Cartea 1. Cauzele prime. Chapter 1. Dumnezeu. 1. Dumnezeu și infinitul 2. Probe ale existenței lui Dumnezeu 3. Atributele divinității 4. Panteismul. 1. Dumnezeu și infinitul. 1. Ce este Dumnezeu? Dumnezeu este inteligența supremă, cauza primă a tuturor lucrurilor. 2. Ce se înțelege prin infinit? Ceea ce nu are nici început, nici sfârșit, necunoscutul. Tot ceea ce este necunoscut e infinit. 3. S-ar putea spune că Dumnezeu este infinit? Definiție incompletă. Limbajul oamenilor este prea sărac pentru a putea defini lucrurile care sunt mai presus de inteligența lor. Dumnezeu este infinit în perfecțiunea sa, dar infinitul e o abstracție. A spune că Dumnezeu este infinit înseamnă a considera atributul în loc de lucrul însuși și a defini un lucru care nu este cunoscut printr-un alt lucru care nu înseamnă nimic mai mult. 2. Probe ale existenței lui Dumnezeu. 4. Se poate găsi proba existenței lui Dumnezeu? Printr-o axiomă pe care o aplicați științelor voastre se spune: nu există efect fără cauză. Căutați cauza a tot ce nu este opera omului și rațiunea voastră vă va răspunde. Pentru a crede în Dumnezeu, este suficient să-ți arunci ochii asupra operelor creației. Universul există. El are deci o cauză. A te îndoi de existența lui Dumnezeu este ca și cum ai nega că orice efect are o cauză și a avansa ideea că din nimic s-a putut face ceva. 5. Ce consecință se poate trage din sentimentul intuitiv al existenței lui Dumnezeu pe care orice om îl poartă în el însuși? Că Dumnezeu există. Căci de unde i-ar veni acest sentiment dacă el nu se clădește pe nimic? Este încă o consecință a principiului că nu există efect fără cauză. 6. Sentimentul intim al existenței lui Dumnezeu pe care îl avem în noi înșine este oare acțiunea educației sau produsul ideilor acumulate? Dacă ar fi așa, de ce sălbaticii ar avea și ei acest sentiment? Dacă sentimentul existenței unei ființe supreme nu ar fi decât produsul unei învățături, atunci el nu ar fi universal și nu ar exista, conform noțiunilor științei, decât la cei care ar fi putut primi această învățătură. 7. S-ar putea găsi cauza primă a creației lucrurilor în proprietățile intime ale materiei? Dar atunci care ar fi cauza acestor proprietăți? Trebuie să existe întotdeauna o cauză primă. A atribui creația primordială a lucrurilor unor proprietăți intime ale materiei înseamnă a lua efectul drept cauză, căci aceste proprietăți sunt ele însele un efect ce trebuie să aibă o cauză. 8. Ce părere aveți despre concepția care atribuie creația primordială unei combinații întâmplătoare a materiei, altfel spus hazardului? Altă absurditate. Care om de bun simț poate prinde hazardul ca o ființă inteligentă? Și apoi, ce este hazardul? Nimic. Armonia care reglează resorturile universului pune în evidentă combinații determinate și, prin aceasta, revelează o putere inteligentă. A atribui creația primordială hazardului ar fi un nonsens, căci hazardul este orb și nu poate produce efecte inteligente. Un hazard inteligent nu ar mai fi hazard. 9. Unde se vede în cauza primă o inteligență supremă și superioară tuturor inteligențelor? Voi aveți un proverb care spune: într-o operă se recunoaște creatorul. Ei bine. Priviți opera și căutați creatorul. Orgoliul este cel ce zămiește necredința. Omul orgolios nu vrea nimic deasupra lui, deoarece se consideră un spirit puternic. Biată ființă, Dumnezeu te poate dobori cu o singură adiere. Puterea unei inteligente se judecă prin operele sale, întrucât nicio ființă umană nu poate crea ceea ce natura zămiește. Cauza primă este așadar o inteligență superioară umanității. Oricât de grandioase ar fi minunile înfăptuite de inteligența umană, inteligență ce are ea însă și o cauză, cu atât cauza primă trebuie să fie mai grandioasă. Este acea inteligență cauză primă a tuturor lucrurilor, oricare ar fi numele sub care omul a desemnat-o. 3. Atributele divinității. 10. Poate omul să înțeleagă natura intimă a lui Dumnezeu? Nu. Este o înțelegere care îi scapă. 11. Va exista o zi dată omului pentru a înțelege misterul divinității? Când spiritul său nu va mai fi întunecat de materie și când, prin perfecțiune, se va apropia de el, atunci îl va vedea și îl va înțelege. Inferioritatea facultăților omului nu-i permite să înțeleagă natura intimă a lui Dumnezeu. În copilăria umanității, omul îl confundă adesea cu o ființă căreia îi atribuie lipsuri, dar pe măsură ce simțul moral se dezvoltă în om, gândirea sa pătrunde mai bine în miezul lucrurilor și el își face o idee mai justă și mai conformă cu o judecată sănătoasă.
deși întotdeauna incompletă. 12. Dacă putem înțelege natura intimă a lui Dumnezeu, am putea avea idee despre unele desăvârșiri ale sale? Da, despre unele. Omul le înțelege mai bine pe măsură ce se ridică deasupra maleriei. Le întrezărește prin gândire. 13. Atunci când spunem că Dumnezeu este etern, infinit, imoabil, imaterial, unic, atotputernic, drept și bun în cel mai înalt grad, oare nu avem o idee completă despre atributele sale? Din punctul vostru de vedere, da, deoarece credeți că totul poate fi cuprins, dar știți bine că există lucruri mai presus de inteligența omului cel mai inteligent, și pentru care limbajul vostru, mărginit de ideile și senzațiile voastre, este incapabil să le exprime. Rațiunea vă spune, într-adevăr, că Dumnezeu trebuie să aibă aceste desăvârșiri de nivel suprem, căci dacă ar avea una singură mai puțin perfectă, sau dacă nu ar fi de nivel suprem, El nu ar fi superior tuturor lucrărilor și, în consecință, nu ar fi Dumnezeu. Pentru a fi mai presus de toate lucrurile, Dumnezeu nu trebuie să suporte nicio vicisitudine și să nu posede niciuna dintre imperfecțiunile pe care imaginația le poate concepe. Dumnezeu este etern. Dacă ar fi avut un început, ar fi ieșit din neant, care ar fi fost creat de o ființă anterioară. Și așa din aproape în aproape ne îndreptăm spre infirm și eternitate. El este imoabil. Dacă ar fi fost subiect al schimbărilor, legile ce guvernează universul nu ar fi avut nicio stabilitate. El este imaterial, adică natura sa diferă de tot ceea ce numim materie, altfel nu ar fi imoabil, căci ar fi subiect al transformărilor materiei. El este unic. Dacă ar fi existat mai mulți Dumnezeu, nu ar fi fost nici unitate de vedere, nici unitate de dominație în ordinea universului. El este atotputernic, pentru că este unic. Dacă nu ar fi avut putere absolută, ar fi existat ceva mai puternic sau tot atât de puternic ca și el. Nu ar fi fost făcute lucrurile și cele ce nu ar fi fost făcute ar constitui opera unui alt Dumnezeu. El este drept și bun în cel mai înalt grad. Înțelepciunea providențială a legilor divine se revelează în cele mai mici ca și în cele mai mari lucruri, și această înțelepciune ne permite să nu ne îndoim nici de dreptatea și nici de bunătatea sa. 4. Panteismul. 14. Este Dumnezeu o ființă distinctă, sau, după cum spun unii, El este rezultatul tuturor forțelor și inteligențelor reunite ale Universului? Dacă ar fi fost așa, Dumnezeu nu ar fi existat, căci ar reprezenta efectul și nu cauza. Nu poate fi în același timp și una și alta. Dumnezeu există și nu trebuie să vă îndoiți. Acest lucru este esențial. Credeți-mă, nu mergeți mai departe. Nu vă rătăciți într-un labirint din care nu veți mai putea ieși. Nu veți obține nimic în plus, poate mai multe orgolii, pentru că veți crede că știți, și în realitate nu veți ști nimic. Lăsați deci deoparte toate aceste sisteme. Ați fost înrobiți de lucruri care vă ating prea direct. Începeți cu voi înșivă. Studiați propriile voastre slăbiciuni spre a vă debarasa de ele. Aceasta ar fi mai util decât să doriți a pătrunde ceea ce este de nepătruns. 15. Ce gândiți despre opinia conform căreia toate corpurile din natură, toate ființele, toate planetele Universului ar fi părți ale divinității și ar constitui, în ansamblu, însă și divinități? Altfel spus, ce părere aveți despre doctrina panteistă? Omul, neputând deveni Dumnezeu, vrea cel puțin să fie o parte din el. 16. Cei ce profesează această doctrină pretind că află în ea confirmarea unora dintre atributele lui Dumnezeu. Lumile fiind infinite, Dumnezeu este prin urmare infinit. Vidul sau neantul nefiind nicăieri, Dumnezeu este peste tot. Dumnezeu fiind pretutindeni, de vreme ce totul este parte integrantă din El, El dă tuturor fenomenelor din natură o rațiune de ființă inteligentă. Ce se poate opune acestui raționament? Rațiunea. Cugetați adânc și nu vă va fi greu să-i recunoașteți absurditatea. Această doctrină face din Dumnezeu o ființă materială care, deși dotată cu o inteligență supremă, ar fi în mare ceea ce noi suntem în mic. Or, materia transformându-se fără încetare, nici Dumnezeu nu ar avea nicio stabilitate. Ar fi subiectul tuturor vicisitudinilor, tuturor nevoilor ca și umanitatea. Astfel, ar fi lipsit de unul dintre atributele esențiale ale divinității, imoabilitatea. Proporțiile materiei nu pot fi alăturate ideii de Dumnezeu fără a o cobor la nivelul gândirii noastre, și toate subtilitățile sofismului nu vor ajunge să rezolve problema naturii sale intime. Noi nu știm tot ce El este, dar știm ceea ce El nu poate să nu fie și această logică este în contradicție cu proprietățile sale esențiale. Se confundă creatorul cu creația, ca și cum s-ar pretinde că o mașină ingenioasă este parte integrantă a mecanicului care a concepit-o. Inteligența lui Dumnezeu se revelează în operele sale ca și cea a unui pictor în tabloul său.
dar operele lui nu sunt mai mult decât Dumnezeu însuși, așa cum tabloul nu este pictorul care l-a conceput. Chapter 2. Elementele generale ale Universului. 1. Cunoașterea principiului lucrurilor. 2. Spirit și materie. 3. Proprietăți ale materiei. 4. Spațiul universal. 1. Cunoașterea principiului lucrurilor. 17. Este dat omului să cunoască principiul lucrurilor? Nu. Dumnezeu nu îngăduie ca totul să-i fie revelat omului aici, pe pământ. 18. Oare omul va pătrunde într-o zi misterul lucrurilor care acum îi sunt ascunse? Vălul se ridică pe măsură ce omul se purifică, dar pentru a înțelege anumite lucruri, i-ar fi necesare facultăți pe care el încă nu le posedă. 19. Oare omul nu poate, prin investigațiile științei, să pătrundă unele dintre secretele naturii? Știința i-a fost dată pentru a progresa în toate privințele, dar el nu poate depăși limitele fixate de Dumnezeu. Cu cât îi este dat omului să avanseze în aceste mistere, cu atât mai mult admirația sa pentru puterea și înțelepciunea Creatorului trebuie să fie mare. Dar, fie datorită orgoliului, fie datorită slăbiciunii, chiar inteligența s-ar transforma adesea într-o jucărie a iluziei. El adună teorii după teorii și fiecare zi îi arată câte erori a acumulat în loc de adevăruri și câte adevăruri a respins ca fiind erori. Tot atâtea decepții pentru orgoliul său. 20. În afară de investigațiile științei, îi este dat omului să primească comunicările unei instanțe mai înalte despre ceea ce scapă evidenței simțurilor sale? Da, dacă Dumnezeu crede că este util, El poate revela ceea ce prin știință nu se poate afla. Dumnezeu revelează prin acele comunicări pe care omul le ia, în anumite limite, drept cunoaștere a trecutului său și a soartei sale viitoare. 2. Spirit și materie. 21. Este materia eternă ca și Dumnezeu, sau a fost creată de acesta într-un timp anume? Singur Dumnezeu știe. Totuși, dacă există ceva ce rațiunea voastră trebuie să vă arate, este că Dumnezeu, înruchipare a dragostei și milei, nu a fost niciodată inactiv. Oricât de îndepărtat v-ați putea reprezenta începutul acțiunii sale, îl puteți oare concepe pe Dumnezeu într-un moment de nelucrare? 22. În general se definește materia ca fiind ceea ce are întindere, ceea ce face impresie asupra simțurilor noastre, ceea ce este impenetrabil. Sunt aceste definiții exacte? Din punctul vostru de vedere, este exact, pentru că voi nu vorbiți decât în funcție de ceea ce cunoașteți. Însă materia există sub formă de stări ce vă sunt necunoscute. Ea poate fi, de exemplu, atât de pură și de subtilă încât să nu facă nicio impresie asupra simțurilor, și totuși este materie, dar pentru voi nu însemnă nimic. Ce definiție puteți da materiei? Materia este lanțul ce leagă spiritul, este instrumentul care îl fixează și asupra căruia, în același timp, spiritul își exercită acțiunea. Din acest punct de vedere, se poate spune că materia este agentul, intermediarul cu ajutorul căruia și pentru care acționează spiritul. 23. Ce este spiritul? Principiul inteligent al Universului. Care este natura intimă a spiritului? Nu este ușor de analizat spiritul în limbajul vostru. Pentru voi, el nu este nimic, pentru că nu e un lucru palpabil, dar pentru noi este ceva. O știți bine, nimicul este neantul, și neantul nu există. 24. Este spiritul sinonim cu inteligența? Inteligența este un atribut esențial al spiritului, dar amândouă se confundă într-un principiu comun, încât pentru voi este același lucru. 25. Este spiritul independent de materie sau nu este decât o proprietate a ei? Așa cum culorile sunt proprietăți ale luminii și sunetul o proprietate a aerului, spiritul și materia sunt distincte, dar trebuie realizată unirea spiritului cu materia pentru a da inteligență materiei. Este unirea aceasta necesară pentru manifestarea spiritului? Înțelegem, aici, prin spirit principiul inteligenței, făcând abstracție de individualitățile desemnate sub acest nume. Unirea este necesară pentru voi, deoarece nu sunteți astfel alcătuiți încât să percepeți spiritul fără materie. Simțurile voastre sunt făcute pentru aceasta. 26. Se poate conoi pe spiritul fără materie și materia fără spirit? Se poate, fără îndoială, prin gândire. 27. Ar exista astfel două elemente generale în univers, materia și spiritul? Da, și deasupra tuturor Dumnezeu Creatorul, Tatăl tuturor lucrurilor. Aceste trei lucruri reprezintă principiul a tot ceea ce există, Trinitatea universală. Dar elementului material trebuie să-i se adauge fluidul universal ce joacă rol de intermediar între spirit și materie, prea grosieră pentru ca spiritul să poată avea o acțiune asupra ei. Deși, dintr-un anumit punct de vedere, se poate considera că fluidul universal este element material, el se distinge prin proprietăți speciale,
Dacă ar fi în mod cert materie, nu ar mai fi logic să nu fie și spirit de asemenea. El e plasat între spirit și materie. Este fluid, așa cum materia este materie, susceptibil, prin nenumăratele sale combinații cu aceasta și sub acțiunile spiritului, de a produce infinita varietate a lucrurilor din care nu cunoașteți decât o mică parte. Acest fluid universal, sau primordial, sau elementar, agent utilizat de spirit, este principiul fără de care materia ar fi în permanentă stare de divizare și nu ar obține niciodată proprietățile date de gravitație. Acest fluid este ceea ce desemnăm noi sub numele de electricitate? Am spus că este susceptibil de nenumărate combinații. Ceea ce denumiți fluid electric, fluid magnetic, sunt modificări ale fluidului universal, care nu este, vorbind mai clar, decât o materie mai perfectă, mai subtilă, și pe care o putem privit ca independentă. 28. De vreme ce spiritul este el însuși ceva, nu ar fi mai exact și mai puțin subiect de confuzie dacă s-ar desemna cele două elemente generale prin cuvintele materie inertă și materie inteligentă? Cuvintele contează mai puțin. Vă privește cum formulați într-un limbaj conform înțelegerii voastre. Disputele voastre vin aproape întotdeauna din ceea ce nu înțelegeți din cuvinte, deoarece limbajul vostru este incomplet pentru a descrie lucrurile care nu vă impresionează simțurile. Un fapt evident domină toate ipotezele. Vedem materia care nu este inteligentă. Vedem un principiu inteligent independent de materie. Originea și conexiunea acestor două lucruri ne sunt necunoscute. Că au sau nu o sursă comună, puncte de contact necesare, că inteligența are existență proprie, că ea este o proprietate, un efect, că ea însă și este, după opinia unora, o emanație a divinității, sunt lucruri pe care nu le cunoaștem, dar ele ne apar distinct și de aceea admitem că formează cele două principii constitutive ale Universului. Vedem în cele spuse și în toate acestea o inteligență care domină toate celelalte lucruri, care guvernează totul, care se distinge prin atribute esențiale. Este inteligența supremă pe care o numim Dumnezeu. 3 proprietăți ale materiei. 29. Este ponderabilitatea un atribut esențial al materiei? Al materiei pe care o percepeți. Da, dar nu pentru materia considerată ca fluid universal. Materia pură și subtilă ce formează acest fluid este imponderabilă pentru voi, ceea ce înseamnă mai mult decât principiul materiei voastre gravitaționale. Gravitația este o proprietate relativă. În afara zonelor de atracție ale plantelor, nu există gravitație, tot așa cum nu există nici sus, nici jos. 30. Este materia formată dintr-un singur sau din mai multe elemente? Un singur element originar. Corpurile pe care le priviți ca pe niște corpuri simple nu sunt elemente adevărate, ci transformării ale materiei originale. 31. De unde provin diferitele proprietăți ale materiei? Sunt modificări de molecule elementare în urma asocierii lor în anumite circumstanțe. 32. Apoi gusturile, mirosurile, culorile, sunetul, proprietățile dăunătoare sau benefice ale corpurilor nu vor fi decât transformării ale singurei și aceleiași substanțe originare? Da, fără îndoială, și care nu există decât prin aptitudinea organelor destinate să le perceapă. Acest principiu este demonstrat de faptul că nu toată lumea percepe calitățile corpurilor în același mod. Unul găsește un lucru agreabil în gust, altul nu. Unii văd albastru ceea ce alții văd roșu. Ceea ce este rău pentru unii este inofensiv sau salutar pentru alții. 33. Aceeași materie elementară este susceptibilă de a suferi toate modificările și de a dobândi toate proprietățile? Da, este ceea ce trebuie să înțelegem când spunem că totul este în tot. Oxigenul, hidrogenul, azotul, carbonul și toate corpurile pe care le privim ca fiind simple nu sunt decât transformării ale unei substanțe originare. În imposibilitatea în care suntem în prezent de a ajunge până la această materie altfel decât prin gândire, aceste corpuri sunt pentru noi veritabile elemente și putem, fără a trage vreo consecință, să le considerăm ca atare până la o nouă ordine. Teoria pare să dea dreptate opiniei celor care nu admit materiei decât două proprietăți esențiale, forța și mișcarea, și care gândesc că toate celelalte proprietăți nu sunt decât efecte secundare variind numai intensitatea forței și direcția mișcării. Această opinie este exactă. Trebuie să se schimbe de asemenea dispunerea moleculelor, după cum dorești, de exemplu, într-un corp opac ce poate deveni transparent, și reciproc. 34. Au moleculele o formă determinată? Fără îndoială, moleculele au formă, dar aceasta nu poate fi apreciată de voi. Forma lor este constantă sau variabilă? Constantă prin moleculele elementare originare, dar variabilă pentru moleculele secundare care nu sunt decât aglomerări ale primelor, căci ceea ce voi denumiți moleculă este încă departe de molecula elementară.
4. Spațiul universal. 35. Spațiul universal este infinit sau limitat? Infinit. Imaginează-i niște limite. Ce-ar fi mai departe? Asta confundă rațiunea ta. Știu bine. Și totuși rațiunea îți spune că nu poate să fie altfel. Este același infinit în toate lucrurile, însă mintea voastră nu-l poate înțelege. Dacă se presupune o limită a spațiului, o oarecare întindere pe care gândirea o poate concepe, tot rațiunea spune că mai departe de această limită există ceva, și astfel din aproape în aproape până la infinit, căci acest ceva, chiar vid absolut, este tot spațiu. 36. Există vid absolut într-o anumită parte a spațiului universal? Nu, nimic nu e vid. Ceea ce este vid pentru tine este ocupat de o materie care scapă simțurilor și instrumentelor tale. Chapter 3. Creația. 1. Facerea lumilor. 2. Formarea entităților vii. 3. Popularea Pământului. Adam. 4. Diversitatea raselor umane. 5. Pluralitatea lumilor. 6. Concordanțe biblice referitoare la creație. 1. Facerea lumilor. Universul cuprinde infinitatea lumilor văzute și a celor nevăzute, totalitatea entităților însăflețite și neînsăflețite, totalitatea astrelor ce se mișcă în spațiu precum și fluidele ce umplu acest spațiu. 37. Universul a fost creat, sau există dintotdeauna ca și Dumnezeu? Fără îndoială, nu s-a putut face de unul singur, căci dacă ar fi fost etern ca și Dumnezeu, nu ar fi putut fi opera lui Dumnezeu. Rațiunea ne spune că universul nu s-a putut crea de la sine și, neputând fi opera hazardului, trebuie să fie opera lui Dumnezeu. 38. Cum a creat Dumnezeu universul? Într-un cuvânt, prin voința sa. Nimic nu ilustrează mai bine această voință atotputernică decât frumoasele cuvinte ale Genezei. Dumnezeu a spus, să fie lumină. Și se făcu lumină. 39. Putem cunoaște modul de formare a lumilor? Tot ce se poate spune, și ceea ce puteți înțelege, este că lumile se formează prin condensarea materiei răspândite în spațiu. 40. Ar fi cometele, așa cum se concepe acum, un început de condensare a materiei și de lumii pe cale de formare? Exact, dar ceea ce este absurd, este să crezi în influența lor. Vreau să spun influența care li se atribuie în mod vulgar, căci toate corpurile cerești au partea lor, de influență în anumite fenomene psihice. 41. O lume complet constituită poate dispărea și materia ce o alcătuiește se împrăștie din nou în spațiu? Da, Dumnezeu reînnoiește lumile tot așa cum reînnoiește entitățile vii. 42. Putem cunoaște durata de formare a lumilor, a Pământului, de exemplu? Nu pot să-ți spun, căci singur Creatorul o știe, și doar un biet nebun poate pretinde că știe numărul secolelor necesare acestei creații. 2. Formarea entităților vii. 43. Când a început să fie populat Pământul? La început totul era haos, elementele erau amestecate. Puțin câte puțin, fiecare lucru a căpătat locul său. Atunci au apărut entitățile vii adaptate stării de atunci a globului terestru. 44. De unde au apărut ființele vii pe Pământ? Pământul închidea germenii care așteptau momentul favorabil pentru a se dezvolta. Principiile organice se adunară de îndată ce încetă forța ce le ținea depărtate, și ele formară germenii tuturor ființelor vii. Germenii rămaseră în stare latentă și inertă, asemenea crisalidelor și semințelor plantelor până în momentul propice ecloziunii fiecărei specii. Atunci, entitățile din fiecare specie se adunară și se multiplicară. 45. Unde erau elementele organice înainte de formarea Pământului? Se găseau, ca să spunem așa, în stare de fluid în spațiu, în mijlocul spiritelor, sau pe alte planete, așteptând vremea Pământului pentru a începe o nouă existență pe o planetă nouă. Chimia ne prezintă moleculele corpurilor organice uninduse pentru a forma cristale de o regularitate constantă, specifică fiecărei specii, de îndată ce există condițiile cerute. Cea mai mică tulburare a acestor condiții este suficientă pentru a împiedica reunirea elementelor sau, cel puțin, dispunerea regulată ce constituie cristalul. De ce n-ar fi la fel și cu elementele organice? Conservăm ani de zile semințele plantelor și animalelor care nu se dezvoltă decât la o temperatură dată și într-un mediu propice. S-au văzut grăunte de grâu germinând după mai multe secole. Există în aceste semințe un principiu potent de vitalitate care nu așteaptă decât o circumstanță favorabilă pentru a se dezvolta. Ceea ce se petrece zilnic sub ochii noștri n-ar putea exista tocmai de la începuturile planetei noastre?
Constituirea entităților vie ieșind din haos prin însăși forța naturii micșorează cu ceva grandoarea lui Dumnezeu? Departe de aceasta, ea răspunde mai bine ideii ce ne o facem despre puterea sa exercitându-se asupra unor lumi infinite prin legi eterne. Teoria nu rezolvă, este adevărat, problema elementelor vitale, însă Dumnezeu are tainele sale și impune limite cercetărilor noastre. 46. Se mai află încă ființe care se nasc de la sine? Da, dar germenele primar există deja în stare latentă. Sunteți neîncetat martori ai acestui fenomen. Țesuturile omului și ale animalelor nu conțin germenii unei multitudini de bacterii care așteaptă fermentația de putrefacție necesară existenței lor? Este o mică lume ce dormitează și se creează. 47. Oare specia umană se găsea printre elementele organice conținute de globul terestru? Da, și ea a venit la timpul său, ceea ce a făcut să se spună că omul avea să fie format din lut. 48. Putem cunoaște perioada apariției omului și a altor ființe pe pământ? Nu, toate calculele voastre sunt simple himere. 49. Dacă germenii speciei umane se găsesc printre elementele organice ale pământului, de ce nu apar de la sine oamenii ca în perioada începutului? Principiul lucrurilor aparține lui Dumnezeu. Totuși se poate spune că oamenii, odată răspândiți pe suprafața pământului, au absorbit elementele necesare formărilor pentru a le transforma potrivit cu legile reproducerii. Același lucru este valabil și pentru diferitele specii de ființe. 3. Popularea pământului. Adam, 50. Specia umană a început printr-un singur om? Nu, cel pe care voi îl numiți Adam nu a fost nici primul, nici singurul care popula pământul. 51. Putem ști în ce epocă a trăit Adam? Aproape de cea pe care ați stabilit-o, cam cu 4000 de ani înainte de Hristos. Omul pe care tradiția l-a păstrat sub numele de Adam a fost unul dintre cei care au supraviețuit, într-o anumită regiune, după marile cataclisme ce au zguduit scoarța pământului în diverse epoci, și a devenit strămoșul unei seminții de oameni care trăiesc și astăzi. Unii îl consideră pe Adam un mit sau o alegorie personificând primele vârste ale omenirii. 4. Diversitatea raselor umane. 52. De unde vin diferențele psihice și morale care disting varietatea raselor de oameni pe pământ? Climatul, viața și obiceiurile. Este ca în cazul a doi copii de la aceeași mamă care, crescuți departe unul de altul și în mod diferit, nu vor semăna deloc din punct de vedere moral. 53. Omul a luat naștere în mai multe puncte de pe glob? Da, și în diverse epoci, aceasta fiind una din cauzele diversității raselor. Apoi oamenii, dispersându-se în diferite zone climaterice și amestecându-se cu alte rase, au format noi tipuri umane. Aceste diferențe conduc la specii distincte? Cu siguranță, nu toate sunt din aceeași familie. Oare diferitele varietăți ale aceluiași fruct le împiedică să aparțină aceleiași specii? 54. Dacă specia umană nu-și trage obârșia dintr-un singur om, n-ar trebui ca oamenii să înceteze în a se pri ca frați? Toți oamenii sunt frați în lui Dumnezeu, deoarece sunt animați de spirit și tind către același scop. Voi luați întotdeauna cuvintele ad literam. 5. Pluralitatea lumilor. 55. Oare toate planetele din spațiu sunt locuite? Da, și omul pământean este departe de a fi, așa cum pretinde, primul în inteligență, în bunătate și în perfecțiune. Există totuși oameni care se cred foarte importanți și care își închipuie că micuțul glob pământesc este singurul privilegiat cu ființe gânditoare. Orgoliu și vanitate. Și ei cred că Dumnezeu a creat universul doar pentru ei. Dumnezeu a populat lumile cu ființe care concură la scopul final al providenței. A crede că suntem singurele ființe în univers înseamnă a pune la îndoială înțelepciunea lui Dumnezeu care nu a făcut nimic inutil. El a dorit să fixeze acestor lumii un scop mai serios decât acela de a distra privirea noastră. Nimic de altfel, nici în poziție, nici în volum, nici în alcătuirea fizică a Pământului, nimic nu poate să ne facă să presupunem în mod rezonabil că globul terestru este singurul ce are privilegiul de a fi locuit, excluzând atâtea mii de lumii asemănătoare. 56. Este alcătuirea fizică a diferitelor planete pretutindeni aceeași? Nu, ele nu se aseamănă deloc. 57. Alcătuirea fizică a lumilor nefiind identică, se poate presupune pentru entitățile care le locuiesc o structură diferită? Fără îndoială, așa cum peștii sunt făcuți să trăiască în apă și păsările în aer. 58. Sunt lumile cele mai depărtate de soare, private de lumina și de căldura lui, deoarece soarele li se arată sub aparența unei stele?
Credeți așadar că nu ar exista alte surse de lumină și de căldură decât soarele, și nesocotiți electricitatea care, în anumite lumii, joacă un rol mult mai important decât pe pământ? De altfel, nu toate ființele sunt constituite din aceeași materie ca și voi, cu organe identice cu cele ale oamenilor. Condițiile de existență ale ființelor ce populează diferitele lumii trebuie să fie apropiate mediului în care trăiesc. Dacă nu am vedea niciodată pești, nu vom înțelege cum ființele pot trăi în apă. Tot așa cu celelalte lumii care conțin elemente ce ne sunt necunoscute. Oare nu vedem, pe pământ, lungi nopți polare luminate de electricitatea aurorelor boreale? Ar fi cumva imposibil ca, în anumite lumii, electricitatea să fie mai abundentă decât pe pământ și să joace un rol general ale cărui efecte să nu le putem înțelege? Aceste lumii pot deci cuprinde în ele căldura și lumina necesare propriilor locuitori. 6. Concordanțe biblice referitoare la creație. 59. Oamenii și-au făcut idei foarte divergente despre creație, potrivit nivelului cunoștințelor lor. Rațiunea aplecată spre știință a recunoscut neverosimilitatea anumitor teorii. Teoria oferită de spirite confirmă opinia de mult timp admisă de către oamenii cei mai luminați. Obiecția ce se poate face acestei teorii este că intră în contradicție cu textul cărților sacre, dar o examinare serioasă face să se recunoască faptul că această contradicție este mai mult aparentă decât reală și că rezultă din interpretarea dacă unui sens adesea alegoric. Problema primului om în persoana lui Adam, ca unic strămoș al omenirii, nu este singurul punct asupra căruia credințele religioase ar trebui să se modifice. Mișcarea pământului a apărut, într-o anumită epocă, atât de opusă textului sacru, încât nu a existat persecuție în care teoria aceasta să nu fi fost folosită ca pretext. Și totuși pământul se învârtește în ciuda tuturor anatemelor, lucru ce nu ar fi contestat nici astăzi fără a ignora propria judecată. Biblia spune de asemenea că lumina a fost creată în 6 zile și fixează data în jur de 4000 ani înainte de era creștină. Înainte de aceasta, pământul nu exista. A fost scos din neant. Textul este formal. Iată că știința pozitivă vine să probeze contrariul. Formarea globului pământesc este înscrisă în caractere imprescriptibile în lumea fosilă și este dovedit că cele 6 zile ale creației sunt tot atât de bine perioade, fiecare putând însemna mai multe sute de mii de ani. Nu este poziția unui sistem, a unei doctrine, a unei opinii izolate. Este un fapt constatat ca și mișcarea pământului și pe care teologia nu poate refuza să-l admită, probă evidentă a erorii în care poți cădea luând ad literam expresiile unui limbaj adesea figurat. Se poate conchide că Biblia este o eroare? Nici de cum, doar că oamenii s-au înșelat în interpretarea ei. Știința, cercetând prin arhivele pământului, a admis ordinea în care diferitele ființe au apărut pe suprafața lui, și această ordine este în acord cu cea indicată de Geneză, cu diferența că această operă, în loc de a fi ieșit în mod miraculos din mâinile lui Dumnezeu în câteva ore, s-a îndeplinit, oricum din voința sa, dar prin legea forțelor naturii, în câteva milioane de ani. Este atunci Dumnezeu mai puțin mare și mai puțin puternic? Este astfel opera sa mai puțin sublimă neavând prestigiul instantaneității? Evident, nu. Ar trebui să ne facem despre divinitate o idee foarte redusă pentru a nu recunoaște atotputernicea sa în legile eterne pe care le-a stabilit în a conduce lumile. Știința, departe de a diminua opera divină, ne o arată sub un aspect mai grandios și mai conform cu noțiunile pe care le avem despre puterea și măreția lui Dumnezeu, în aceea că a fost înfăptuită fără abatere de la legile naturii. Știința, ca și Moise de altfel, plasează omul ca fiind ultimul în ordinea creației ființelor, dar Moise plasează potopul universal în anul 1654 de la facerea lumii, în timp ce geologia ne prezintă marele cataclism anterior apariției omului, dat fiind că până la acea dată nu se găsește în straturile primitive nici o urmă de prezența sa, și nici a vreunui animal cu structură fizică asemănătoare, dar nimic nu dovedește că ar fi imposibil. Câteva descoperiri recente au făcut să apară dubii în această privință. Se poate deci dintr-un moment în altul să se obțină certitudinea materială a anteriorității speciei umane, și atunci se va admite că, și din acest punct de vedere, ca și din altele, textul biblic are un sens figurat. Problema este de a ști dacă și cataclismul geologic este același cu cel din vremea lui Ne. Durata necesară formării straturilor primitive nu permite a fi confundate, și din moment ce se vor găsi urmele existenței omului înainte de marea catastrofă, se va demonstra că Adam nu este primul om, iar facerea omului se pierde în noaptea timpului. Împotriva evidenței nu există argumente posibile, și va trebui să se accepte aceasta, tot așa cum au fost acceptate mișcarea Pământului și cele 6 perioade ale formării sale. Existența omului înainte de potopul universal este, într-adevăr, încă ipotetică,
dar nu înseamnă puțin lucru. Admițând că omul a apărut pe suprafața Pământului cu 4.000 ani înainte de Hristos, dacă 1650 ani mai târziu specia umană a fost distrusă cu excepția unei singure familii, rezultă că popularea Terei datează din vremea lui Ne, adică cu 2350 ani înaintea erei noastre. Or, în timp ce evreii emigrau în Egipt în secolul al XVIII-lea, ei găsea țara foarte populată și foarte avansată ca civilizație. Istoria dovedește că în această epocă India și alte regiuni erau tot atât de înfloritoare, fără a mai ține cont de cronologia anumitor popoare care trimit către o epocă mult mai îndepărtată. Ar fi trebuit deci ca între secolele 24 și 18, adică pe parcursul a 600 de ani, urmașii unui singur om să fi putut popula toate ținuturile imense cunoscute atunci, presupunând că alții nu o făcuseră până atunci. Și în acest scurt interval specia umană să fi putut să se ridice de la ignoranța absolută a stării primitive la cel mai înalt grad de dezvoltare intelectuală, ceea ce contrazice toate legile antropologiei. Diversitatea raselor vine în sprijinul acestei opinii. Climatul și obiceiurile produc fără îndoială modificări ale caracterului fizic, dar se cunoaște până unde poate merge influența acestor cauze, iar examenul fiziologic probează că există între anumite rase diferențe de constituție mai profunde decât cele produse de climat. Încrucișarea raselor produce tipuri intermediare, tinde să șteargă caracterele extreme, dar nu le produce, nu creează decât varietăți. Or, pentru a se produce încrucișarea raselor, era nevoie să existe rase distincte, și cum s-ar explica existența lor dacă li se atribuie o tulpină comună și mai ales atât de apropiată în timp? Cum să admiți că în câteva secole unii descendenți al lui Ne s-au transformat în strămoși ai rasei etiopiene? De exemplu, o asemenea metamorfoză nu este mai admisibilă decât ipoteza unei tulpini comune pentru lup și oaie, elefant și purice, pasăre și pește. Încă o dată, nimic nu ar ști să prevaleze împotriva evidenței faptelor. Totul se explică, din contră, admițând existența omului înainte de epoca ce a fost în mod obișnuit fixată, diversitatea strămoșilor. Adam care trăia acum 6.000 ani, populând un ținut încă nelocuit, potopul lui Ne ca o catastrofă parțială confundată cu cataclismul geologic, ținând cont în sfârșit de forma alegorică în special în stil oriental, și care se regăsește în cărțile sacre ale tuturor popoarelor. De aceea este prudent a nu contesta cu foarte mare ușurință doctrinele ce pot, mai devreme sau mai târziu, ca de atâtea ori, să dea o dezmințire celor care le combat. Ideile religioase, departe de a se pierde, cresc odată cu știința. Chapter 4. Principiul vital. 1. Entități organice și anorganice. 2. Viața și moartea. 3. Inteligență și instinct. 1. Entități organice și anorganice. Entitățile organice sunt cele care conțin o sursă de activitate intimă ce le dă viață. Ele se nasc, cresc, se reproduc și mor. Ele sunt prevăzute cu organe speciale pentru îndeplinirea diferitelor funcțiuni ale vieții, adaptate necesităților de conservare. Cuprind oamenii, animalele și plantele. Entitățile anorganice sunt cele care nu au nici vitalitate, nici mișcare proprie, și sunt formate doar prin agregarea materiei. Acestea sunt mineralele, apa, aerul etc. 60. Aceeași forță unește elementele materiale în corpurile organice și în corpurile anorganice? Da, legea atracției este aceeași pentru toate corpurile. 61. Există vreo diferență între materia corpurilor organice și cea a corpurilor anorganice? Întotdeauna este aceeași materie, dar în corpurile organice ea este animată. 62. Care este cauza animării materiei? Unirea sa cu principiul vital. 63. Principiul vital constă într-un agent specific, sau nu este decât o proprietate a materiei organice. Într-un cuvânt, este un efect sau o cauză? Și una și cealaltă. Viața este un efect produs prin acțiunea unui agent asupra materiei. Acest agent, fără materie, nu este viață, la fel cum materia nu poate trăi fără acest agent. El dă viață tuturor ființelor care îl absorb și îl asimilează. 64. Am văzut că spiritul și materia sunt două elemente constitutive ale universului. Principiul vital este cel de-al treilea element? Este, fără îndoială, unul dintre elementele necesare în constituirea universului, avându-și sursa în materia universală modificată. Este un element asemenea oxigenului și hidrogenului, care nefiind totuși elemente primare, sunt cu toate acestea parte a aceluiași principiu. Pare să rezulte de aici că principiul vitalității nu constă într-un agent primar distinct, ci într-o proprietate specială a materiei universale, datorată anumitor modificări. Este consecința a ceea ce am spus. 65.
Oare principiul vital rezidă într-unul din corpurile cunoscute? El își are sursa în fluidul universal. Este ceea ce voi denumiți fluid magnetic sau fluid electric de animare. Este intermediarul, liantul între spirit și materie. 66. Principiul vial este același pentru toate entitățile organice? Da, modificat după tipul speciei. Este ceea ce le dă mișcare și activitate și le distinge de materia inertă. Căci mișcarea materiei nu este viață, materia primește această mișcare. 67. Este vitalitatea un atribut permanent al agentului vital, sau această vitalitate nu se dezvoltă decât prin acțiunea organelor? Ea nu se dezvoltă decât prin corp. N-am spus că acest agent fără materie nu este viață? Este necesară reunirea celor două elemente pentru a se produce viață. Se poate spune că vitalitatea rămâne în stare latentă, până când agentul vital nu s-a unit cu corpul? Da, așa este. Ansamblul organelor constituie un fel de mecanism ce primește impulsul activității intime sau principiul vital existent în ele. Principiul vital este forța motrice a corpurilor organice, în timp ce agentul vital dă impulsul organelor. Acțiunea organelor întreține și dezvoltă activitatea agentului vital, așa cum frecarea dezvoltă căldura. 2. Viața și moartea. 68. Care este cauza morții entității organice? Epuizarea organelor. S-ar putea compara moartea cu încetarea mișcării la o mașină dezorganizată? Da, dacă mașina este rău montată, resortul se rupe. Dacă și corpul este bolnav, viața se duce. 69. Din ce motiv o leiune a inimii, mai mult decât a altor organe, cauzează moartea? Inima este un mecanism al vieții, dar ea nu reprezintă singurul organ a cărui leiune provoacă moartea. Nu e decât una din rotitele esențiale. 70. Ce devii materia și principiul vital ale entităților organice odată cu moartea lor? Materia inertă se descompune și ia forme noi. Principiul vital se reîntoarce la sursă. La moartea unei ființe organice, elementele din care aceasta este formată suferă noi combinații, alcătuind noi ființe. Acestea iau de la sursa universală principiul vieții și al acțiunii pe care îl absorb și îl asimilează pentru a reda sursei atunci când încetează să mai existe. Așadar, organele sunt impregnate de fluid vital. Acest fluid dă tuturor părților organismului o activitate ce le apropie în cazul anumitor leiuni și restabilește funcțiile momentan suspendate. Când însă elementele esențiale din activitatea organelor sunt distruse sau foarte profund alterate, fluidul vital este neputincios în a le transmite mișcarea vieții și atunci ființa moare. Organele acționează mai mult sau mai puțin unele asupra altora. Acțiunea lor reciprocă rezultă din armonia ansamblului lor. Atunci când o cauză oarecare distruge această armonie, funcțiile lor se opresc asemenea mișcărilor unui mecanism ale cărui rotițe esențiale sunt defect, sau asemenea unui orologiu care se uzează cu timpul, sau se distruge prin accident și pentru care forța motrice este neputincioasă în a-l pune din nou în mișcare. Găsim o imagine mai exactă a vieții și morții într-un aparat electric. Acest aparat conține electricitate în stare latentă asemenea tuturor corpurilor din natură. Fenomenele electrice se manifestă doar când fluidul este activat de o cauză specială. Atunci s-ar putea spune că aparatul este viu. Cauza activității încetând, fenomenul încetează. Aparatul reintră în starea de inerție. Corpurile organice seamănă cu niște pile sau aparate electrice în care activitatea fluidului produce fenomenul vieții, încetarea activității însemnând moartea. Cantitatea de fluid vital nu este la nivel maxim în toate entitățile organice. Ea variază în funcție de specii și nu are un nivel constant nici măcar la indivizii aceleiași specii. S-ar putea ca unii să-l aibă la un nivel de saturație, în timp ce alții abia au o cantitate suficientă. De aici pentru unii o viață mai activă, mai tenace și într-un fel supraabundentă. Cantitatea de fluid vital se epuizează. Ea poate deveni insuficientă pentru întreținerea vieții dacă nu este reînnoită prin absorpția și asimilarea substanțelor ce îl conțin. Fluidul vital se transmite de la un individ la alt individ. Cel care are mai mult poate ceda celui ce are mai puțin și, în unele cazuri, el poate să readucă viața, împiedicând-o să se stingă. 3. Inteligență și instinct. 71. Este inteligența un atribut al principiului vital? Nu, de vreme ce plantele trăiesc, dar nu gândesc. Ele nu au decât viață organică. Inteligența și materia sunt independente, deoarece un corp poate trăi fără inteligență, însă inteligența nu se poate manifesta decât prin intermediul organelor materiale. Este necesară o unire cu spiritul pentru ca o materie animată să devină inteligentă.
Inteligența este o facultate specială proprie anumitor clase de entități organice, care dă acestora, odată cu rațiunea, dorința de a acționa, consecința existenței și individualității lor, precum și mijloacele de a stabili raporturi cu lumea exterioară, de a se îngriji de propriile necesități. Astfel, se pot distinge entități neanimate formate numai din materie, fără vitalitate și inteligență. Acestea sunt corpurile brute. 2. Entități animate negânditoare, formate din materie și dotate cu vitalitate, dar lipsite de inteligență. 3. Entități animate gânditoare, formate din materie, dotate cu vitalitate și având în plus un principiu inteligent ce le dă facultatea de a gândi. 72. Care este sursa inteligenței? Am mai spus-o. Inteligența universală. S-ar putea spune că fiecare ființă ia o parte de inteligență din sursa universală și își asimilează principiul vieții materiale? Nu e decât o comparație și nu este exactă, deoarece inteligența este o facultate proprie fiecărei ființe și constituie individualitatea sa morală. În rest, o știți, sunt lucruri de nepătruns pentru om, numeroase pentru moment. 73. Este instinctul independent de inteligență? Nu tocmai, căci el este o specie a inteligenței. Instinctul este o inteligență negânditoare, prin aceea că toate ființele se îngrijesc de propriile lor necesități. 74. Se poate stabili o limită între instinct și inteligență? Mai precis, unde sfârșește primul și unde începe cealaltă? Nu, căci se confundă adeseori, dar se pot foarte bine distinge actele ce aparțin instinctului de cele aparținând inteligenței. 75. Este ca și cum am spune că facultățile instinctive se diminuează pe măsură ce cresc facultățile intelectuale? Nu, instinctul există neîncetat, dar omul îl neglijează. Instinctul poate să vă conducă la bine. El vă ghidează aproape întotdeauna și câteodată mai sigur decât rațiunea. El nu greșește niciodată. De ce rațiunea nu este întotdeauna un ghid infailibil? Ar fi fost infailibilă dacă nu era denaturată de educația greșită, de orgoliu și de egoism. Instinctul nu raționează, rațiunea dă omului liberul arbitru. Instinctul este o inteligență rudimentară ce diferă de inteligența propriu-zisă prin aceea că manifestările sale sunt aproape întotdeauna spontane, în timp ce manifestările inteligenței sunt rezultatul unor combinații și a unui act deliberat. Instinctul și manifestările sale variază în funcție de specii și de necesitățile lor. La ființele care au conștiința și percepția lucrurilor exterioare, el se combină cu inteligența, deci cu voința și libertatea. Part 2. Cartea a doua. Lumea spiritistă sau spiritele. Chapter 1. Spiritele. 1. Originea și natura spiritelor. 2. Lumea primitivă. 3. Forma și ubicuitatea spiritelor. 4. Perisepirit. 5. Diferitele ordine ale spiritelor. 6. Scara spirituală. 7. Progresul spiritelor. 8. Îngeri și demoni. 1. Originea și natura spiritelor. 76. Ce definiție se poate da spiritelor? Cuvântul spirit este întrebuințat aici pentru a desemna individualitățile entităților extracorporale, ca și elementul inteligent universal. Se poate spune că spiritele sunt entitățile inteligente ale creației. Ele populează universul aflat dincolo de lumea materială. 77. Spiritele sunt existențe distincte ale divinității, sau doar emanații sau componente ale divinității numite, din acest motiv, fii sau copii ai lui Dumnezeu? Sunt opera lui Dumnezeu, asemeni unui om ce construiește o mașină. Această mașină este opera omului, dar nu el însuși. Știi că atunci când omul face un lucru frumos, util, îl numește copilul său, creația sa. Ei bine. Același lucru este și cu Dumnezeu. Noi suntem copiii săi, de vreme ce suntem opera sa. 78. Au avut spiritele un început sau există, asemenea lui Dumnezeu, dintotdeauna? Dacă spiritele nu ar fi avut un început, ele ar fi fost egale cu Dumnezeu, în timp ce ele sunt creația sa și întru totul supuse voinței divine. Dumnezeu este dintotdeauna, incontestabil, dar nu știm nimic despre cum și când ne-a creat. Poți spune că suntem fără început dacă înțelegi prin aceasta că Dumnezeu, fiind etern, a trebuit să creeze fără odihnă, dar cum și când a fost făcut fiecare dintre noi. Îți repet, nimeni nu știe. Aici este misterul. 79. Din moment ce în univers există două elemente generale, elementul inteligent și elementul material, s-ar putea spune că spiritele sunt formate din elementul inteligent, așa cum corpurile inerți sunt formate din elementul material? Evident, spiritele sunt individualizarea principiului inteligent,
așa cum corpurile reprezintă individualizarea principiului material, însă vremea și modul formării lor sunt necunoscute. 80. Este creația spiritelor permanentă, sau ea a avut loc doar o singură dată la originea timpurilor? Este permanentă, căci Dumnezeu nu a încetat niciodată să creeze. 81. Spiritele se formează spontan, sau își trag obârșia unele din altele? Dumnezeu le creează ca și pe celelalte creaturi, prin voința sa. Dar, încă o dată, originea lor este un mister. 82. Este exact să spunem că spiritele sunt imateriale? Cum s-ar putea defini un lucru când lipsește termenul de comparație și avem un limbaj insuficient? Un orb din naștere poate defini lumina? Imaterial nu este cuvântul. Incorporai ar fi mai exact, căci trebuie să înțelegi bine că spiritul fiind o creație trebuie să fie ceva. Este o materie foarte subtilă, dar fără echivalentă pentru voi, și atât de eterată că nu poate impresiona simțurile voastre. Spunem că spiritele sunt imateriale, deoarece esența lor diferă de tot ceea ce cunoaștem sub numele de materie. Un popor de ordinar avea termen de exprimare pentru lumină și efectele sale. Orbul din naștere crede că are toate percepțiile prin auz, miros, gust și pipăit. Nu înțelege părerile despre simțul care lipsește. La fel, pentru esența entităților supraumane noi suntem adevărați orbi. Nu ni le putem defini decât prin comparații întotdeauna imperfecte, sau printr-un efort de imaginație. 83. Au spiritele un sfârșit? Se înțelege că principiul de unde emană este etern, dar ceea ce întrebăm este dacă individualitatea lor are un sfârșit și, într-un timp dat, mai lung sau mai scurt, elementul din care sunt formate nu se risipește și nu revine la tot, așa cum se întâmplă cu corpurile materiale. Este greu să înțelegi că un lucru care are început poate să nu se sfârșească. Există desigur lucruri pe care voi nu le înțelegeți, deoarece inteligența voastră este limitată, dar ăsta nu e un motiv pentru a le respinge. Copilul nu înțelege tot ceea ce înțelege tatăl său, nici ignorantul ceea ce înțelege savantul. Spunem că existența spiritelor nu are sfârșit. Este tot ceea ce putem să spunem acum. 2. Lumea primitivă. 84. Oare spiritele constituie o lume aparte, în afara celei pe care o vedem? Da, lumea spiritelor sau a inteligentelor incorporale. 85. Care din cele două, lumea spirituală sau lumea corporală, este dominantă în rânduiala lucrurilor? Lumea spiritistă este preexistentă și supraviețuitoare tuturor. 86. Ar putea lumea corporală să-și înceteze existența fără să altereze esența lumii spiritiste? Da, cele două lumii sunt independente și totuși legătura lor este neîntreruptă, căci ele acționează neîncetat una asupra celeilalte. 87. Ocupă spiritele o zonă determinată și circumscrisă în spațiu? Spiritele sunt peste tot. Spațiile infinite sunt populate de ele la infinit. Ele sunt fără îndoială alături de voi. Vă observă și acționează asupra voastră fără a vă da de știre, deoarece spiritele sunt una dintre forțele naturii și instrumentele de care Dumnezeu se servește pentru îndeplinirea voilor sale providențiale. Dar nu toate spiritele se găsesc peste tot, căci există zone interzise celor mai puțin avansate. 3. Forma și ubicuitatea spiritelor. 88. Au spiritele o formă determinată, limitată și constantă? Pentru voi, nu. Pentru noi, da. Forma lor este, dacă doriți, o văpaie, o licărire sau o scânteie eternă. Această văpaie sau scânteie are o culoare anume. Pentru voi, ea variază, de la întunecată la strălucitoare ca rubinul, după cum spiritul este mai mult sau mai puțin pur. În mod obișnuit, geniile se reprezintă ca având o văpaie sau o stea în frunte. Este o alegorie care amintește natura esențială a spiritelor. Este amplasată în vârful capului, deoarece acolo este sediul inteligenței. 89. Au spiritele nevoie de un timp oarecare pentru a se deplasa în spațiu? Da, dar ele se mișcă la fel de rapid ca gândurile. Gândul nu este chiar sufletul ce se mișcă. Când gândul este într-un anumit loc și sufletul este acolo, deoarece sufletul este cel ce gândește. Gândirea este un atribut. 90. Spiritul care se mișcă dintr-un loc în altul are conștiința distanței parcurse și a spațiilor traversate sau este transportat subit în locul unde vrea să meargă, și una și alta. Spiritul poate foarte bine, dacă dorește, să-și facă un calcul al distanței pe care o parcurge sau distanța se poate șterge complet. Depinde de voința sa și de asemenea de natura sa mai mult sau mai puțin epurată. 91. Constituie materia un obstacol pentru spirite? Nu, ele penetrează totul. Aerul, pământul, apele, chiar focul,
Toate sunt accesibile în mod egal. 92. Au spiritele darul ubicuității. Altfel spus, același spirit poate să se afle în mai multe locuri deodată? Nu se poate să existe o divizare a aceluiași spirit, dar fiecare este un centru ce radiază în diferite direcții și de aceea apare AFI în mai multe locuri odată. De exemplu, soarele nu este decât unul și totuși radiază de jur împrejur și își trimite razele până departe. Totuși el nu se divide. Toate spiritele radiază cu aceeași putere? Nici pe departe. Depinde de gradul lor de puritate. Fiecare spirit este o unitate indivizibilă, dar fiecare își poate extinde gândirea în diverse direcții fără ca astfel să se dividă. Numai în acest sens trebuie înțeles darul ubicuității atribuit spiritelor. Asemeni unei stele ce își proiectează lumina și poate fi zărită de pe linia orizontului, sau asemeni unui om care, fără a schimba locul și fără a se împărți, poate transmite ordine, semnale și mișcarea în diferite locuri. 4. Perisepiritul. 93. Spiritul propriu-zis este descoperit, sau este, așa cum pretind unii, înconjurat de o substanță oarecare? Spiritul este înconjurat de o substanță vaporoasă pentru tine, dar foarte grosieră pentru noi, destul de vaporoasă încât să se poată ridica în atmosferă și să se ducă acolo unde dorește. Așa cum germenele unui fruct e înconjurat de perisperm, spiritul propriu-zis este înconjurat de un înveliș care, prin comparație, se poate numi perisepirit. 94. De unde și-a spiritul învelișul său semimaterial? Din fluidul universal al fiecărei lumii. Căci, învelișul nu este același în toate lumile. Trecând de la o lume la alta, spiritul își schimbă învelișul, așa cum voi vă schimbați veșmintele. Atunci când spiritele care locuiesc în lumii superioare vin printre noi, iau un perisepirit mai grosier? Trebuie să se îmbrace în materia voastră. Am mai spus-o. 95. Învelișul semimaterial al spiritului ia cumva forme determinate și poate fi perceptibil? Da, o formă după voința spiritului, astfel că el va apare câteodată fie în visuri, fie în stare de veche, și poate lua formă vizibilă și chiar palpabilă. 5. Diferitele ordine ale spiritelor. 96. Sunt spiritele egale între ele sau există o ierarhie oarecare? Există diferite ordine după gradul de perfecțiune la care au ajuns spiritele. 97. Există un număr determinat de ordine sau grade de perfecțiune pentru spirite? Numărul este nelimitat, deoarece nu există între ordine o linie de demarcație trasată ca o barieră, astfel că se pot multiplica sau restrânge diviziunile după voie. Totuși, dacă se consideră caracterele generale, se poate reduce numărul ordinelor principale la 3. Se pot situa în primul rând cele care au ajuns la perfecțiune, spiritele pure. Cele din al doilea ordin sunt situate la mijlocul scării. Preocuparea lor este dorința de bine. Cele de grad inferior sunt încă la baza scării. Spiritele imperfecte sunt caracterizate prin ignorantă, dorință de rău și toate pornirile rele ce le întârzie evoluția. 98. Spiritele de ordinul 2 nu au decât dorința de bine. Au și puterea de a-l face, au această putere după gradul lor de perfecțiune. Unele au știința, altele au înțelepciunea și bunătatea, dar toate mai au încă încercări de trecut. 99. Spiritele de ordinul 3 sunt toate rele prin esență? Nu, unele nu fac nici bine nici rău. Altora, din contra, le place răul și sunt satisfăcute când găsesc ocazia de a-l face. Și apoi, mai există spiritele ușuratice sau nebunatice, mai mult aiurite decât răutăcioase, cărora le plac mai degrabă glumele răutăcioase decât răutatea, și care găsesc plăcerea în apăcări și a cauza mici necazuri de care să râdă apoi. 6. Scara spiritistă. 100. Observații preliminare. Clasificarea spiritelor este bazată pe gradul lor de evoluție, pe calitățile dobândite și pe imperfecțiunile de care trebuie să scape. În rest, această clasificare nu are nimic absolut. Fiecare categorie nu prezintă un caracter net decât în ansamblul său, dar de la un grad la celălalt tranziția este insesizabilă și, la limită, nuanțele se șterg ca și în natură, precum culorile curcubeului sau diferitele perioade din viața omului. Se poate forma deci un număr mai mare sau mai mic de clase, după unghiul de vedere din care se consideră problema. Se întâmplă aici același lucru ca în sistemele de clasificări științifice. Aceste sisteme pot fi mai mult sau mai puțin complete, mai mult mai puțin raționale, mai mult sau mai puțin accesibile inteligenței, dar, indiferent cum ar fi, nu schimbă cu nimic fondul științei. Spiritele interogate asupra acestui lucru au putut deci oferi un număr variat de categorii, fără a trage o consecință. Suntem puși deci în gardă asupra acestei contradicții aparente, fără a ne gândi să dăm o oarecare importanță unei convenții pure,
Pentru ele, gândirea este totul. În rest, forma, alegerea termenilor, clarificările, într-un cuvânt, sistemele, sunt ale noastre. Să adăugăm aceste considerații un lucru ce nu trebuie niciodată pierdut din vedere. Printre spirite ca și printre oameni există multă ignoranță și ar trebui o punere în gardă împotriva tendinței de a crede că toate trebuie să știe tot pentru că sunt spirite. Orice clasificare pretinde metodă, analiza și cunoașterea aprofundată a subiectului. În lumea spiritelor, cele care au cunoștințe limitate sunt, ca și aici jos, ignorante, incapabile să construiască un ansamblu, să formuleze un sistem. Ele nu cunosc sau nu înțeleg decât imperfect orice clasificare oarecare. Pentru ele, toate spiritele care le sunt superioare sunt de ordinul întâi, neputând aprecia nuanțele cunoștințelor, capacității și moralității ce le disting, ca și omul necioplit în privința oamenilor civilizați. Chiar și aceia care sunt capabili pot să oscileze în opiniile lor conform propriului punct de vedere, mai ales dacă o clasificare nu are nimic absolut. Lin, Jusshen, Tournefort au avut fiecare metoda lor, și totuși botanica nu s-a schimbat pentru asta. Nu ei au inventat plantele, și nici caracterele lor. Ei au observat analogiile după care au format grupele sau clasele de plante. În același fel am procedat și noi. N-am inventat nici spiritele și nici caracterele lor. Ne-am mulțumit să le observăm. Le-am judecat după cuvintele și actele lor. Apoi le-am clasificat după similitudini, bazându-ne pe datele furnizate. Spiritele admit în general 3 categorii principale sau 3 mari diviziuni. Pe ultimul loc sunt cele aflate la baza scării, spiritele imperfecte, caracterizate prin predominarea materiei asupra spiritului și înclinarea către rău. Cele din a doua categorie sunt caracterizate prin predominarea spiritului asupra materiei și prin dorința de bine. Sunt spiritele bune. Pe locul întâi, în sfârșit, sunt spiritele pure, cele care au atins supremul grad de perfecțiune. Această împărțire pare perfect rațională și prezintă caracteristici distincte. Nu ne rămânea decât să reliefăm, printr-un număr suficient de subdiviziuni, principalele nuanțe ale ansamblului. Este ceea ce am făcut cu concursul spiritelor, ale căror instrucțiuni binevoitoare nu ne-au lipsit niciodată. Cu ajutorul acestui tablou, va fi ușor să determinăm rangul și gradul de superioritate sau de inferioritate al spiritelor cu care vom putea intra în legătură și, prin urmare, gradul de încredere și stimă meritate. Este într-un fel spus cheia științei spiritiste, căci poate ține cont de anomaliile prezentate de comunicările cu ele, lămurind-ne asupra inegalităților intelectuale și morale ale spiritelor. Vom observa, totodată, că spiritele nu aparțin totdeauna în exclusivitate uneia și aceleiași clase. Progresul lor nu se realizează decât în mod gradat și pot reuni caracterele mai multor categorii, ceea ce este ușor de apreciat după limbaj și acte. Ordinul al treilea. Spiritele imperfecte. 101. Caractere generale. Predominarea materiei asupra spiritului. Înclinarea către rău. Ignoranța, orgoliul, egoismul și toate relele pasiuni care le urmează. Au intuiția lui Dumnezeu, dar nu-l înțeleg. Nu toate sunt prin esență rele. La unele există mai multă ușurință, inconsecventă, și dorința de glume răutăcioase decât o răutate adevărată. Unele nu fac nici bine, nici rău, dar singur fapt că nu fac bine deloc, denotă inferioritatea lor. Altora, din contră, le place răul și sunt satisfăcute când găsesc ocazia de a-l face. Pot să adauge inteligenței răutatea sau dorința de glume răutăcioase, dar oricare le-ar fi dezvoltarea intelectuală, ideile lor sunt puțin elevate, iar sentimentele mai mult sau mai puțin abject. Cunoștințele lor despre lumea spiritistă sunt limitate și puținul pe care îl știu se confundă cu ideile și prejudecățile din viața corporală. Nu ne pot da decât noțiuni false și incomplete, dar observatorul atent găsește adesea în comunicările lor, chiar imperfecte, confirmarea marilor adevăruri afirmate de spiritele superioare. Li se cunoaște caracterul prin limbaj. Orice spirit care, în comunicările sale, trădează o gândire rea, poate fi considerat de ordinul al treilea. Prin urmare, întreaga gândire negativă ce ne este sugerată vine de la un spirit din acest ordin. Ele văd fericirea celor buni și această vedere este un zbucium neîncetat, căci suferă toate angoasele produse de invidie și gelozie. Ele păstrează amintirea și percepția suferințelor din viața corporală și această impresie este adesea mai dureroasă decât în realitate. Ele suferă deci cu adevărat atât relele pe care le-au îndurat cât și pe cele făcute altora, și cum suferă mult timp, ele cred că vor suferi pentru totdeauna. Pentru a le pedepsi, Dumnezeu vrea ca ele să creadă astfel. Pot fi împărțite în 5 clase principale. 102. Clasa a 10-a. Spiritele impure.
Sunt predispuse la rău și răul formează obiectul preocupărilor lor. Ca spirite, ele dau sfaturi perfide, insăflă discordia și neîncrederea și au toate măștile posibile pentru a înșela mai bine. Se atașează de caracterele mai slabe pentru a le face să cedeze sugestiilor lor și a le împinge la pierzanie, satisfăcute de a le putea întârzia progresul, făcându-le să se piardă în probele la care sunt supuse. Le poți recunoaște manifestări prin limbajul lor, trivialitatea și grosolănia în expresii, la spirite ca și la oameni, este întotdeauna un indice al inferiorității morale, dacă nu intelectuale. Comunicările lor vădesc josnicea înclinațiilor și dacă vor să pară altfel vorbind cu bun simț, ele nu-și pot susține mult timp rolul, sfârșind întotdeauna prin a-și trăda originea. Unele popoare le consideră divinități făcătoare de rău, altele le desemnează sub numele de demoni, genii rele, spirite ale răului. Entitățile vii pe care le animă, atunci când se încarnează, sunt înclinate către toate viciile zămislite de pasiunile josnice și degradante, senzualitatea, cruzimea, perfidia, ipocrizia, lăcomia, avariția sordidă. Ele săvârșesc răul din plăcerea de a-l face, cel mai adesea fără motive și, din ură față de bine, și își aleg aproape întotdeauna victimele printre oamenii cinstiți. Aceștia devin un flagel pentru omenire, oricărei clase sociale i-ar aparține, și lustrul civilizației nu-i apără de oprobiu și rușine. 103. Clasa a noua. Spiritele ușurătice sunt ignorante, răutăcioase, inconsecvente și bagiocoritoare. Se amestecă în toate, răspund la toate, fără a se sinchisi de adevăr. Le place să cauzeze mici necazuri și neplăceri, să producă dezordini, să inducă în eroare cu malițiozitate prin mistificări și tot felul de pozne. Acestei clase îi aparțin spiritele desemnate în mod obișnuit sub numele de gnomii, spiriduși și drăcușori. Ele sunt dependente de spiritele superioare, care le utilizează adesea așa cum facem noi cu servitorii. În comunicările cu oamenii, limbajul lor este câteodată spiritual și glumeț, dar aproape întotdeauna fără profunzime, transpun defectele și ridicolul exprimate în trăsături corozive și satirice. Dacă își împrumută nume false, o fac cel mai adesea din dorința de glume răutăcioase decât din răutate adevărată. 104. Clasa a 8-a. Spiritele pseudosavante. Cunoștințele lor sunt destul de întinse, dar cred că știu mai mult decât știu în realitate. Realizând un progres oarecare în anumite privințe, limbajul lor are un caracter serios ce poate înșela în privința capacităților și cunoștințelor lor, dar cel mai adesea nu reprezintă decât o reflectare a prejudecăților și ideilor din viața terestră. Este un amestec de adevăruri cu erori dintre cele mai absurde, din mijlocul cărora răzbat în înfaia, orgoliul, gelozia și încăpățânarea de care nu au putut să se dezbare. 105. Clasa a 7-a. Spiritele neutre. Nu sunt nici atât de bune pentru a face binele, nici atât de rele pentru a face răul. Ele pendulează când către unul, când către celălalt și nu se ridică mai sus de condiția obișnuită a umanității atât ca morală cât și ca inteligență. Țin la lucrurile acestei lumii, regretând bucuriile grosiere. 106. Clasa a 6-a. Spiritele frapante și perturbatoare. Aceste spirite nu formează, la drept vorbind, o clasă distinctă, având în vedere calitățile personale, pot aparține oricărei clase din ordinul al treilea. Își manifestă adesea prezența prin efecte fizice ce impresionează, cum ar fi loviturile, mișcarea și deplasarea anormală a corpurilor solide, agitația aerului etc. Apar, mai mult decât alte spirite, atașate de materie, par a fi principalii agenți ai vicisitudinilor elementelor naturii, fie când acționează asupra aerului, apei, focului, corpurilor dure, fie când lucrează în măruntaiele pământului. Se recunoaște că aceste fenomene nu sunt deloc datorate unei cauze fizice întâmplătoare, când de fapt au un caracter premeditat și inteligent. Toate spiritele pot provoca aceste fenomene, dar spiritele elevate le lasă în general în sarcina spiritelor subalterne, mai apte pentru lucrurile materiale decât pentru cele inteligente. Când consideră că manifestările de acest fel sunt utile, ele se servesc de aceste spirite ca auxiliare. Ordinul al doilea. Spiritele bune. 107. Caractere generale. Predominare a spiritului asupra materiei. Dorința de bine. Calitățile și puterea lor de a face bine sunt în concordantă cu gradul de perfecțiune la care au ajuns. Multe au știința, altele înțelepciunea și bunătatea. Cele mai avansate reunesc știința cu calitățile morale. Nefiind încă dematerializate complet, păstrează mai mult sau mai puțin, după rang, trăsăturile existenței corporale,
fie în forma limbajului, fie în obiceiurile lor unde se regăsesc unele dintre pasiunile avute. Altfel ar fi spirite perfecte. Ele îl înțeleg pe Dumnezeu și infinitul și se bucură deja de fericirea celor buni. Sunt fericite de binele pe care îl fac și de răul pe care îl împiedică. Dragostea ce le unește este pentru ele izvorul unei fericiri inefabile nealterată nici de invidie, nici de remușcări, nici de pasiunile rele ce dau zbuciumul spiritelor imperfecte, însă toate mai au încă probe de trecut până când să atingă perfecțiunea absolută. Ca spirite, suscită gândurile bune, stăvilește dorința de rău a oamenilor, protejează în viață pe cei ce sunt demni și neutralizează influența spiritelor imperfecte față de cei ce nu se complac în supunere. Cei în care se încarnează sunt buni și binevoitorii cu semenii lor, nu se pierd în orgoliu, egoism sau ambiție, nu încearcă nici ură, nici ranchiună, nici invidie, nici gelozie și fac binele de dragul binelui. Acestui ordin îi aparțin spiritele desemnate în credințele populare sub numele de genii bune, genii protectoare, spirite ale binelui. În epocile de superstiții și ignoranță sunt cunoscute ca divinități făcătoare de bine, pot fi împărțite în 4 grupe principale. 108. Clasa a 5-a. Spiritele binevoitoare. Calitatea dominantă este bunătatea. Le place să se pună în serviciul oamenilor și să-i protejeze, dar știința lor este limitată. Progresul lor este mai realizat în sens moral decât în sens intelectual. 109. Clasa a 4-a. Spiritele savante. Ceea ce le distinge în mod special este întinderea cunoștințelor lor. Se preocupă mai puțin de problemele morale decât de cele științifice, pentru care au aptitudine mai mare, dar nu consideră știința decât din punct de vedere al utilității și nu o amestecă cu niciuna din pasiunile ce reprezintă însușirea spiritelor imperfecte. 110. Clasa a 3-a. Spiritele înțelepte. Calitățile morale de cel mai înalt grad formează caracterul lor distinctiv. Fără a avea cunoștințe nelimitate, sunt dotate cu o capacitate intelectuală ce le dă o judecată sănătoasă despre oameni și despre lucruri. 111. Clasa a 2-a. Spiritele superioare. Reunesc știința, înțelepciunea și bunătatea. Limbajul lor nu denotă decât bunăvoință. Este demn, elevat, adesea sublim. Superioritatea le face mai apte decât celelalte de a ne da noțiunile cele mai juste despre lucrurile lumii incorporale, în limitele în care este permis omului să le cunoască. Ele comunică bucuros cu aceia care caută adevărul bunei credinte și al căror suflet este îndeajuns de eliberat de legăturile pământești pentru a-l înțelege, dar se îndepărtează de cei animații de simpla curiozitate, sau dacă influența materiei îi întoarce de la practicarea binelui. Când, în mod excepțional, se încarnează pe pământ, o fac pentru a îndeplini o misiune de progres, și atunci ne oferă tipul de perfecțiune la care umanitatea poate aspira aici, jos. Ordinul 1. Spiritele pure. 112. Caractere generale, influența nulă a materiei. Superioritatea morală și intelectuală absolută în raport cu spiritele din alte ordine. 113. Clasa 1. Clasă unică. Au parcurs toate nivelurile scării și s-au debarasat de toate impuritățile materiei. Atinând plenitudinea perfecțiunii de care este susceptibilă ființa, nu mai au de trecut probe sau ispășiri. Nemai fiind subiecte ale reîncarnării în corpuri perisabile, își petrec viața eternă la sânul lui Dumnezeu. Se îmbată de o bucurie inalterabilă, căci nu mai sunt subiecte pentru nevoile sau vicisitudinile vieții materiale, dar această fericire nu este cea a unei monotone trândăvelii petrecută într-o contemplație perfectă. Ele sunt mesagerii și slujitorii lui Dumnezeu, căruia îi execută ordinele pentru menținerea armoniei universale. Comandă tuturor spiritelor ce le sunt inferioare, le ajută să se perfecționeze și le fixează misiunea. A asista oamenii în nenorocirea lor, a îndemna la bine sau la ispășirea păcatelor ce îi îndepărtează de fericirea supremă este pentru ele o ocupație plăcută. Sunt desemnată câteodată sub numele de îngeri, arhanghelii sau serafini. Oamenii pot intra în comunicare cu ele, dar ar fi un crezut cel ce pretinde că le poate avea la ordinele sale. 6. Progresul spiritelor. 114. Sunt spiritele bune sau rele prin propria natură, sau nu sunt decât aceleași spirite care se îmbunătățesc? Sunt aceleași spirite care se îmbunătățesc. Pe măsură ce se îmbunătățesc, trec dintr-un ordin inferior în altul superior. 115. Unele spirite au fost create de la început bune, iar altele rele? Dumnezeu a creat toate spiritele simple și ignorante, adică fără știință. A dat fiecăruia o misiune în scopul de a le lumina, de a le face să înainteze progresiv spre perfecțiune prin cunoașterea adevărului,
și de a le apropia de El însuși. Fericirea eternă și deplină există pentru ele în această perfecțiune. Spiritele cuceresc aceste cunoștințe trecând prin probele impuse de Dumnezeu. Unele acceptă cu supunere probele și ating mai rapid scopul ce le-a fost destinat. Altele nu se supun decât cârtind și rămân așa, prin propria greșeală, îndepărtate de perfecțiunea și fericirea promise. Din cele spuse, spiritele par a fi la origine ignorante și fără experiență, asemenea copiilor, dar acumulează puțin câte puțin cunoștințele ce le lipsesc prin parcurgerea diferitelor etape ale vieții. Da, comparația e destul de corectă. Copilul neascultător rămâne ignorant și imperfect. Profitul depinde mai mult sau mai puțin de supunerea sa, dar viața omului are o limită pe când cea a spiritelor se întinde la infinit. 116. Există spirite care vor rămâne de-a pururi în ranguri inferioare? Nu, toate vor deveni perfecte. Ele se schimbă, dar într-un timp îndelungat. Căci, așa cum am mai spus și altădată, un tată drept și milos nu-și poate respinge la nesfârșit copii. Ai dori ca Dumnezeu, atât de mare, atât de bun și de drept, să fi făcut un rău mai mare decât cel pe care voi înșivă nu l-ați făcut. 117. Depinde de spirite accelerarea progresului lor către perfecțiune? Cu siguranță, ele vor ajunge acolo mai repede sau mai încet în funcție de dorința și de supunerea lor față de voința lui Dumnezeu. Oare un copil ascultător nu se instruiește mai repede decât unul îndărătnic? 118. Este posibil ca spiritele să degenereze? Nu, pe măsură ce avansează, ele înțeleg ce anume le îndepărtează de perfecțiune. Când un spirit a sfârșit o probă, capătă și cunoaștere și el nu uită asta. Poate rămâne staționar, dar nu dă înapoi. 119. Nu putea Dumnezeu să scutească spiritele de probele la care trebuie să se supună pentru a ajunge de prim rang? Dacă ar fi fost create perfecte, ele s-ar fi bucurat fără merit de binefacerile acestei perfecțiuni. Unde ar fi meritul fără luptă? De altfel, inegalitatea ce există între ele este necesară personalităților lor, și apoi misiunea pe care o îndeplinesc în diferite stadii este prevăzută de providență pentru armonia universului. De vreme ce, în viața socială, orice om poate ajunge în cele mai înalte funcții, tot așa ne-am putea întreba de ce suveranul unei țări nu face general din fiecare dintre ostașii săi. De ce nu toți funcționarii? Subalternii nu sunt funcționari superiori. De ce nu toți școlarii nu sunt profesori? Există această diferență între viața socială și viața spirituală, aceea că prima este limitată și nu permite totdeauna să se atingă toate gradele, în timp ce a doua este indefinită și lasă fiecăruia posibilitatea de a se ridica la rangul suprem. 120. Toate spiritele trec prin filiera râului pentru a ajunge la bine? Nu prin filiera răului, ci prin cea a ignorantei. 121. De ce anumite spirite au urmat calea binelui, iar altele pe cea a răului? Nu au avut liberul arbitru? Dumnezeu nu a creat deloc spirite rele, le-a creat simple și ignorante, având mai degrabă aptitudinea pentru bine decât pentru rău. Cele ce sunt rele au devenit astfel prin voința lor. 122. La început, când spiritele nu aveau conștiința de sine, puteau să aibă libertatea de a alege între bine și rău? Există în ele un principiu, o tendință oarecare, care le duce pe o cale sau pe cealaltă? Liberul arbitru se dezvoltă pe măsură ce spiritul capătă conștiința de sine. Nu ar mai fi fost libertate dacă alegerea era determinată de o cauză independentă de voința spiritului. Cauza nu este în el, este în afara lui, în influențele cărora le cedează în virtutea liberei sale voințe. Este marele adevăr al căderii omului și al păcatului originar. Unii au cedat tentațiilor, alții au rezistat. De unde provin influențele ce se exercită asupra lui? Sunt spirite imperfecte care caută să-l ia în stăpânire, să-l domine, și care se bucură de doborârea lui. Este ceea ce s-a dorit să se descrie prin figura lui Satan. Influența se exercită asupra spiritului numai la început? Îl urmărește în viața sa de spirit până când pune stăpânire pe el, în așa măsură încât răul nu-l mai obsedează. 123. De ce Dumnezeu a permis spiritelor să poată urma calea răului? Cum îndrăzniți să cereți socoteală lui Dumnezeu de actele sale? Gândiți că puteți pătrunde intențiile sale? Vă puteți spune totuși, înțelepciunea lui Dumnezeu constă libertatea ce o lasă fiecăruia de a alege, căci fiecare capătă răsplata actelor sale. 124. De vreme ce există spirite care, din principiu, urmează drumul binelui absolut, iar altele pe cel al răului absolut, există fără îndoială gradații între cele două extreme. Da, desigur,
în marea majoritate. 125. Spiritele care au urmat calea răului ar putea să ajungă la același nivel de superioritate ca și celelalte? Da, dar eternitățile vor fi mai lungi pentru ele. Prin cuvântul eternitățile trebuie să se înțeleagă ideea ce o au spiritele inferioare despre veșnicia suferințelor lor, căci nu le este dat să le vadă sfârșitul, precum și faptul că ideea se reînnoiește prin probele care fac spiritele să sucombe. 126. Spiritele ajunse la nivelul suprem, după ce au trecut prin rău, sunt oare mai puțin meritoase în ochii lui Dumnezeu? Dumnezeu contemplă rătăciții cu aceiași ochi și iubește pe toți cu aceeași inimă. Sunt rele pentru că s-au pierdut. La început nu erau decât niște spirite simple. 127. Spiritele sunt create cu același nivel al facultăților intelectuale? Sunt create în mod identic, dar neștiind de unde vin, trebuie ca liberul arbitru să-și urmeze cursul. Ele progresează mai mult sau mai puțin rapid în inteligență ca și în moralitate. Spiritele care urmează din principiu calea binelui nu sunt din acest motiv spirite perfecte. Dacă nu au tendințe rele, nu le lipsește mai puțin tendința de a acumula experiența și cunoștințele necesare pentru a atinge perfecțiunea. Le putem compara cu copiii care, cu toată bunătatea instinctelor lor naturale, au nevoie de a se dezvolta, de a se instrui și nu ajung direct din copilărie la vârsta maturității. Așa după cum există oameni care sunt buni și alții care sunt răi pornind din copilărie, tot așa spiritele sunt bune sau rele după principiul lor, cu deosebirea capitală că la copii intențiile sunt formate în întregime, în timp ce spiritul, în transformare, nu este mai mult rău decât bun. El conține toate tendințele, dar o ia într-o direcție sau alta prin efectul liberului său arbitru. 7. Îngeri și demoni. 128. Spiritele pe care le numim îngeri, arhanghelii, serafini formează o categorie specială de natură diferită de celelalte spirite? Nu, sunt spiritele pure, cele care se află pe treapta cea mai înaltă a scării și reunesc toate perfecțiunile. Cuvântul înger evocă la modul general ideea perfecțiunii morale. În același timp se aplică adesea tuturor ființelor bune și rele care există în afara omenirii. Se spune, înger bun și rău, înger al luminii și înger al tenebrelor. În acest caz, este sinonim cu spirit sau geniu. În cazul de față se consideră sensul cel bun al termenului. 129. Oare îngerii au parcurs toate gradele până la perfecțiune? Am parcurs toate gradele, dar așa cum am mai spus-o, unii și-au acceptat fără murmuri misiunea și au ajuns mai repede. Altora le-a luat mai mult sau mai puțin timp pentru a atinge perfecțiunea. 130. Dacă opinia care admite existența entităților create perfecte și superioare este eronată, cum se face că se întâlnește în tradiția majorității popoarelor? Știi bine că lumea ta nu există dintotdeauna și că, mult timp înainte ca ea să fie existat, spiritele atinseseră gradul suprem al evoluției. De aceea oamenii au putut crede că ele fuseseră astfel din veșnicie. 131. Există demoni în sensul propriu-zis al cuvântului? Dacă ar fi existat demoni, ei ar fi fost opera lui Dumnezeu și oare Dumnezeu ar mai fi fost drept și bun dacă ar fi creat făpturi încinate pentru eternitate răului și nenorocirilor? Dacă există demoni, atunci aparțin lumii tale inferioare și altora asemănătoare ei. Sunt aci oameni ipocriți care fac dintr-un Dumnezeu drept un Dumnezeu rău și răzbunător și cred că îi sunt agreabili prin ticăloșiile ce le comit în numele său. Cuvântul demon nu implică ideea de spirit rău ca în accepțiunea modernă, deoarece cuvântul grec daimon din care derivă semnifică geniu, inteligență și desemnează existențe incorporale, bune sau rele, fără distincție. Demonii, în accepțiunea comună a cuvântului, presupune entități în esență răufăcătoare. Ar fi ca și celelalte lucruri, creația lui Dumnezeu. Or, Dumnezeu care este în exclusivitate drept și bun nu ar fi putut crea făpturi dedicate răului prin propria natură și condamnate pentru eternitate. Dacă nu erau opera lui Dumnezeu, ei ar fi existat ca și el de o eternitate, astfel încât ar fi existat mai multe puteri absolute. Prima condiție a oricărei doctrine este de a fi logică. Or, cea a demonilor păcătuiește tocmai prin această lipsă esențială. Este recunoscut faptul că anumite credințe ale popoarelor primitive admit divinități răufăcătoare, demoni, însă pentru oricine face din bunătatea lui Dumnezeu un atribut prin excelentă, este ilogic și contradictoriu să presupună că el ar fi putut crea făpturi destinate să săvârșească veșnic răul, căci aceasta ar însemna negarea bunătății sale. Partizanii demonilor se sprijină pe cuvintelor lui Hristos. Noi nu contestăm aici autoritatea învățăturii sale, pe care am dorit să o vedem mai mult în inimă decât pe buzele oamenilor, dar trebuie interpretat corect înțelesul pe care el îl dădea cuvântului demon. Se știe doar că forma alegorică este una dintre caracteristicile distinctive ale limbajului său.
Oare tot ceea ce cuprinde Evanghelia trebuie luat ad literam? Drept probă redăm următorul pasaj. Îndată după aceste zile de durere, soarele se va întuneca și luna nu va mai da lumina sa, stelele vor cădea din cer și tăriile cerului se vor dezlănțui. Adevărat vă spun vouă că această seminție nu va dispărea până când toate cele arătate nu se vor înfăptui. Nu am văzut forma textului biblic contrazisă de știință în ceea ce privește formarea și mișcarea pământului? Nu același lucru reprezintă unele simboluri utilizate de Hristos care trebuie să vorbească potrivit timpului și locurilor? Hristos nu a putut spune cu bună știință un lucru fals. Așadar, dacă în cuvintele sale există lucruri ce par a șoca rațiunea, este pentru că noi nu le înțelegem sau pentru că nu le interpretăm corect. Oamenii au făcut cu demonii ceea ce au făcut cu îngerii. Așa cum au considerat că primii sunt entități perfecte pentru eternitate, la fel au considerat spiritele inferioare ca entități veșnic rele. Prin cuvântul demoni trebuie deci să se înțeleagă spiritele impure, cu care adesea sunt identificate, cu deosebirea că starea lor nu este decât tranzitorie. Sunt spirite imperfecte ce cârtesc împotriva probelor la care sunt supuse, și de aceea le îndură perioadă îndelungată, dar care vor deveni bune la rândul lor pe măsură ce vor avea voința necesară. S-ar putea deci accepta cuvântul demon cu această restricție, dar sensul în care este acum folosit ar putea a induce în eroare, făcând să se creadă în existența entităților special create pentru rău. În privința lui Satan, evident personificarea răului, sub formă alegorică, s-ar admite a fi o făptură malefică luptând cu toate forțele împotriva divinității, și a cărui singură preocupare ar fi aceea de a-i se opune. Cum omului îi trebuie figuri și imagini pentru a frapa imaginația, el a descris atunci entități incorporale sub o formă materială cu atribute amintind de calitățile și defectele lui. Astfel că anticii, dorind să personifice timpul, l-au descris prin figura unui bătrân cu clepsidră și coasă. Figura unui tânăr ar fi fost contraindicată. Același lucru este valabil pentru reprezentările alegorice ale norocului, adevărului etc. Modernii și-au reprezentat îngerii sau spiritele pure printr-o figură strălucitoare cu aripi albe, emblema a purității, Satan, cu coarne, gheare și atributele bestialității, embleme ale pasiunilor josnice. Omul de rând, care ia lucrurile ad literam, a văzut în aceste embleme un individ real, așa cum altădată îl văzuse pe Saturn în alegoria timpului. Chapter 2. Încarnarea spiritelor. 1. Scopul încarnării 2. Despre suflet 3. Materialism. 1. Scopul încarnării. 132. Care este scopul încarnării spiritelor? Le este impus de Dumnezeu pentru a le face să atingă perfecțiunea. Pentru unele este o ispășire, pentru altele o misiune. Dar, pentru a atinge perfecțiunea, ele trebuie să sufere toate vicisitudinile existenței corporale. Aceasta este ispășirea. Încarnarea mai are și un alt scop, acela de a face spiritele să contribuie fiecare cu partea sa la opera de creație. Pentru a se desăvârși, în fiecare lume, ele își iau o constituție în armonie cu materia esențială a fiecărei lumii pentru a executa aici, din acest punct de vedere, ordinele lui Dumnezeu, astfel încât participând la opera generală, avansează și ele însele. Acțiunea făpturilor corporale este necesară în mersul universului, dar Dumnezeu, în înțelepciunea sa, a dorit ca și în această acțiune ele să găsească un mijloc de a progresa și a se apropia de el astfel încât, în virtutea unei legi admirabile în providența sa, totul în natură se înlănțuie, toate părțile sunt solidare. 133. Spiritele care, din principiu, au urmat calea binelui, mai au nevoie de încarnare? Toate sunt create simple și ignorante. Ele se instruiesc în decursul luptelor și frământărilor vieții corporale. Dumnezeu, care este drept, nu putea să le facă pe unele fericite, fără suferință și fără trudă și, în consecință, fără merit. Dar atunci, la ce servește spiritelor faptul de a fi urmat calea binelui, dacă aceasta nu le scutește de suferințele vieții corporale? Ele ajung mai repede la țel, și apoi, suferințele vieții sunt adesea consecința imperfecțiunii spiritului. Cu cât e mai puțină imperfecțiune, cu atât e mai puțin zbucium. Cel ce nu este nici invidios, nici gelos, nici avar, nici ambițios, nu va avea zbuciumul născut de aceste defect. 2. Despre suflet. 134. Ce este sufletul? Un spirit încarnat. Ce era sufletul înainte de a se uni cu corpul? Spirit. Sufletele și spiritele sunt deci identice? Desigur, sufletele sunt spirite, înainte de a se uni cu trupul. Sufletul este una din entitățile inteligente care populează lumea invizibilă și care îmbracă temporar un înveliș carnal pentru a se purifica și lumina. 135. Există în om și alt lucru în afară de suflet și corp? Există liantul ce unește sufletul cu trupul.
Care este natura acestui liant? Semimaterială, adică intermediară între spirit și corp. Și este necesar pentru ca ele să poată comunica unul cu celălalt. Prin acest liant, spiritul însăflețește materia, și reciproc. Omul este format din 3 părți esențiale: corpul sau făptura materială asemănătoare cu cea a animalelor și însăflețită de același principiu vital, sufletul, spiritul încarnat căruia trupul îi servește de locuință, principiul intermediar sau prespiritual, substanța semimaterială care servește drept prim înveliș al spiritului și unește sufletul cu trupul. Întocmai ca într-un fruct, avem sămânța, pulpa și coaja. 136. Este sufletul independent de principiul vital? Corpul nu este decât învelișul. O repetăm mereu. Poate corpul să existe fără suflet? Da, și totuși de îndată ce corpul încetează să trăiască, sufletul îl părăsește. Înainte de naștere, nu există încă o unire definitivă între suflet și corp. După ce această unire a fost stabilită, moartea corpului rupe legăturile ce uneau cu sufletul, și sufletul îl părăsește. Viața organică poate anima un corp fără suflet, dar sufletul nu poate locui într-un corp lipsit de viața organică. Ce ar fi fost corpul nostru dacă nu ar fi avut suflet? O masă de carne fără inteligentă, sau tot ceea ce doriți, cu excepția omului adevărat. 137. Același spirit se poate încarna în același timp în 2 corpuri diferite? Nu, spiritul este indivizibil și nu poate anima simultan 2 făpturi diferite. 138. Ce gândiți despre opinia celor care privesc sufletul ca principiu al vieții materiale? E o chestiune de cuvinte, nu ținem la asta. Începeți prin a înțelege cu propria voastră minte. 139. Anumite spirite, înaintea anumitor filozofi, au definit sufletul. O scânteie sufletească emanată din Marele Tot. De ce această contradicție? Nu există o contradicție. Depinde de accepția cuvintelor. De ce nu aveți câte un cuvânt pentru fiecare lucru? Cuvântul suflet este utilizat pentru a exprima lucruri foarte diferite. Unii numesc astfel principiul vieții, și în această accepțiune este exact a spune la figurat că sufletul este o scânteie sufletească emanată din Marele Tot. Ultimele cuvinte desemnează sursa universală a principiului vital din care fiecare existență absoarbe o parte și care reintră în tot după moarte. Ideea nu exclude deloc pe cea a unei entități morale distincte, independente de materie, care își păstrează individualitatea. Este acea entitate numită suflet, și în această accepție se poate spune că sufletul este un spirit încarnat. Dând sufletului definiții diferite, spiritele au vorbit funcție de sensurile acceptate ale cuvântului și potrivit ideilor pământene de care încă erau mai mult sau mai puțin pătrunse. Lucrul ține de insuficiența limbajului uman ce nu are câte un cuvânt pentru fiecare idee și de aici sursa mulțimii de confuzii și distincții. Iată de ce spiritele superioare ne cer să înțelegem mai întâi sensul cuvintelor. 140. Ce gândiți despre teoria sufletului subdivizat în tot atâtea părți câți muși există și dirijând astfel fiecare dintre funcțiunile corpului? Depinde încă de sensul atașat cuvântului suflet. Dacă se înțelege fluidul vital, este adevărat. Dacă se consideră spiritul încarnat, nu e corect. După cum am mai spus, spiritul este indivizibil. El transmite mișcarea organelor prin fluidul intermediar, fără ca pentru aceasta să se divizeze. Totuși, există spirite care au dat această definiție. Spiritele ignorante pot lua efectul drept cauză. Sufletul acționează prin intermediul organelor, iar organele sunt animate prin fluidul vital ce se repartizează între ele, mai abundent către cele ce sunt centre sau focare ale mișcării. Însă explicația nu poate conveni în cazul sufletului considerat spirit ce locuiește în trup în timpul vieții și pe care îl părăsește la moarte. 141. Există ceva adevăr în opinia celor care socotesc că sufletul este exterior și înconjoară corpul? Sufletul nu este deloc închis în corp precum pasărea într-o colivie. El radiază și se manifestă în afară asemenea luminii ce traversează un glob de sticlă sau ca sunetul împrejurul unui centru sonor, așa încât se poate spune că este exterior, dar nu face parte din învelișul corpului. Sufletul are 2 învelișuri, unul subtil și ușor, primul, cel pe care îl numiți perisepirit, altul grosier, material și greu, corpul. Sufletul este centrul acestor învelișuri, ca și sămânța într-un sâmbure. 142. Ce spuneți despre o altă teorie după care, la copii, sufletul se completează în fiecare perioadă a vieții? Spiritul nu este decât unul singur. El este întreg la copil ca și la adult. Ceea ce se dezvoltă sau completează sunt organele sau instrumentele manifestărilor sufletului. A nu se confunda iarăși cauza cu efectul.
143. De ce spiritele nu definesc sufletul în același mod? Nu toate spiritele sunt lămurite în privința acestor lucruri. Există spirite încă limitate, care nu înțeleg lucrurile abstracte, așa cum sunt printre voi copiii. Există de asemenea spirite pseudosavante, care fac paradă de cuvinte pentru a se impune, ca de altfel unii dintre voi. Iar apoi, chiar spiritele luminate se pot exprima în termeni diferiți, ce au în fond aceeași valoare, mai ales când este vorba de lucruri pentru care limbajul vostru este neputincios în a le reda cu claritate. Sunt necesare simboluri, comparații pentru a vă reda realitatea. 144. Ce trebuie să se înțeleagă prin sufletul lumii este principiul universal al vieții și inteligenței de unde se nasc individualitățile. Dar cei care se servesc de aceste cuvinte nu se înțeleg adesea nici măcar pe ei înșiși. Cuvântul suflet e atât de elastic încât fiecare îl interpretează pe planul visurilor sale. Câteodată a fost atribuit unui suflet, pământului. Trebuie înțeles prin aceasta ansamblul spiritelor devotate ce vă dirigează acțiunile pe o cale bună atunci când le ascultați, și care într-un fel sunt locotenenții lui Dumnezeu pe lângă planeta voastră. 145. Cum se face că atâția filozofi antici și moderni au studiat vreme îndelungată filozofia și psihologia fără a fi ajuns la adevăr? Acești oameni erau antemergătorii doctrinei spiritiste eterne. Ei au pregătit drumul. Erau oameni și au putut să se înșele, deoarece au considerat propriile idei drept adevăruri, dar chiar și erorile fac să reiasă adevărul arătând argumentele pro și contro. De altminteri, printre aceste erori se găsesc marile adevăruri pe care un studiu comparativ vă face să le înțelegeți. 146. Are sufletul un sediu determinat și circumscris de corp? Nu, dar el este localizat mai ales la cap la marile genii și la toți cei ce gândesc mult, și la inimă la oamenii mai sensibili ale căror acțiuni se îndreaptă spre întreaga omenire. Ce gândiți despre opinia celor ce plasează sufletul într-un centru vital? Adică de a spune că spiritul locuiește mai degrabă această parte a structurii voastre deoarece acolo conduc toate senzațiile. Cei ce îl plasează în ceea ce consideră a fi centrul vitalității îl confundă cu fluidul sau principiul vital. Totuși, se poate spune că sediul sufletului e mai ales în organele ce servesc manifestărilor intelectuale și morale. 3. Materialism. 147. De ce anatomiștii, fiziologii și în general cei ce aprofundează științele naturii sunt atât de desinclinați către materialism? Fiziologul raportează totul la ceea ce vede. Orgoliu al oamenilor ce cred că știu totul și nu admit ceva ce poate depăși înțelegerea lor. Însă și știința lor le dă înfumurarea. Ei gândesc că natura nu poate avea nimic de ascuns pentru ei. 148. Nu este inoportun să considerăm materialismul o consecință a studiilor ce ar trebui, din contră, să arate omului superioritatea inteligenței care guvernează lumea? În concluzie, sunt aceste studii periculoase? Nu e adevărat că materialismul e o consecință a acestor studii. Oamenii trage această falsă concluzie, pentru că ei pot abuza de tot, chiar de cele mai bune lucruri. De altfel, neantul îi înspăimântă mai mult decât ar voi să pară, și firile puternice sunt adesea mai mult lăudăroase decât brave. Majoritatea sunt materialiști pentru că nu au nimic cu care să umple abisul ce se cască în fața lor. Arătați-le o ancoră de salvare, și ei se vor agăța strâns de ea. Printr-o aberație a inteligenței, există oameni care nu văd înfăpturile organice decât acțiunea materiei și raportează la ea toate actele noastre. Ei nu au văzut în corpul omenesc decât mașina electrică, nu au studiat mecanismul vieții decât prin jocul organelor, au văzut adesea întinzându-se prin ruptură un fir și nu au văzut nimic altceva decât acest fir. Au căutat dacă rămâne ceva și cum nu au găsit decât materie devenită inertă, căci nu au văzut sufletul ce ieșea și nu l-au putut sesiza. Au conchis că totul consta în proprietățile materiei și că astfel după moarte nu există decât neantul gândirii, tristă consecință dacă ar fi fost. Așa, căci atunci binele și răul ar fi fost fără scop. Omul ar fi fost clădit să nu se gândească decât la el și să pună deasupra tuturor satisfacerea plăcerilor sale materiale. Legăturile sociale ar fi fost rupte, afectele cele mai sănătoase îndepărtate fără întoarcere. Din fericire, aceste idei sunt departe de a fi generale. Se poate chiar spune că ele sunt foarte circumscrise și nu constituie decât opinii individuale, ceea ce nicăieri nu au fost ridicate la rangul de doctrină. O societate fondată pe aceste baze ar purta în sine germenele distrugerii sale și membrii săi s-ar sfâșia între ei ca animalele feroce. Omul are în mod instinctiv gândul că totul, pentru el, nu se sfârșește odată cu viața. El are oroare de neant. El se străduiește în zadar să se opună gândului despre viitor, când vine momentul suprem, deoarece nu sunt putini cei care se întreabă ce se va alege de ei. Căci, ideea de a părăsi viața fără întoarcere are în ea ceva dureros. Cine ar putea,
în adevăr, să privească în fată cu indiferentă o despărțire absolută, eternă de tot ceea ce a iubit? Cine ar putea să vadă fără spaimă deschizându-se în fața sa abisul imens al neantului, unde ar fi înghițite pentru totdeauna toate talentele noastre, toate speranțele noastre și să-și spună, cum? După mine, nimic, nimic mai mult decât vidul, totul este sfârșit, fără întoarcere, câteva zile și amintirea mea va fi ștearsă din memoria celor ce-mi supraviețuiesc, curând nu va mai rămâne nicio umbră din trecerea mea pe pământ, chiar și binele pe care l-am făcut va fi uitat de ingrații pe care i-am îndatorat, și nimic pentru a compensa toate acestea, nici o altă perspectivă decât aceea a corpului meu roz de viermi. Acest tablou nu are ceva oribil, glacial? Religia ne arată că nu poate fi așa, și rațiunea ne o confirmă, dar această existență viitoare, vagă și nedefinită, nu are nimic care să satisfacă dragostea noastră de certitudine. Este ceea ce, la unii, însăflă îndoiala. Avem un suflet, fie, dar ce este acest suflet? Are o formă, o aparentă oarecare? Este o făptură limitată sau una nedefinită? Unii spun că este un suflu al lui Dumnezeu, alții o scânteie, alții o parte a marelui tot, principiul vieții și al inteligenței. Dar știm noi oare ce sunt toate acestea? Ce importantă mai are să ai un suflet dacă după noi el se cufundă în imensitate ca și picăturile de apă în ocean? Pierderea individualității noastre nu este ca și neantul? Se mai spune că este imaterială, dar un lucru imaterial nu ar ști să aibă proporții diferite. Pentru noi acesta nu e nimic. Religia ne învață de asemenea că vom fi fericiți sau nefericiți, după binele sau răul pe care le vom face. Dar ce este fericirea care ne așteaptă la sânul lui Dumnezeu? Este o beatitudine, o contemplație eternă, fără altă preocupare decât de a aduce laude Creatorului. Flăcările iadului sunt o realitate sau un simbol? Însă și biserica îl acceptă în această ultimă accepție. Dar care sunt aceste suferințe? Unde este acest loc de supliciu? Într-un cuvânt, ce se face? Ce se vede în această lume care ne așteaptă pe toți? Nimeni, se spune, nu a revenit pentru a ne da socoteală. Este o eroare, și misiunea spiritismului este tocmai de a ne lămuri asupra acestui viitor, de a ne face, până într-un anumit punct, să-l atingem cu mâna și ochiul, nu numai prin raționament, ci și prin fapte. Grație comunicărilor spiritiste, aceasta nu mai este o prezumție, o probabilitate asupra căreia fiecare brodează după plac, pe care poeții o înfrumusețează cu ficțiunile lor sau răspândesc imagini alegorice care ne înșeală, ci este realitatea ce ne apare. Însă și entitățile de dincolo de moarte care vin să ne descrie situația lor, să ne spună ceea ce fac, să ne permită să asistăm pentru a povesti astfel peripețiile din noua lor viață și, prin acest mijloc, să ne arate soarta inevitabilă care ne este rezervată după meritele și faptele noastre rele. Există aici ceva antireligios? Cu totul împotrivă, de vreme ce incredulii găsesc aici credința, iar nepăsătorii o reînnoire a fervorii și încrederii. Spiritismul este deci cel mai puternic auxiliar al religiei. De vreme ce este acest lucru, Dumnezeu este cel care îl îngăduie, și îl îngăduie tocmai pentru a reînsăfleți speranțele noastre șovăielnice și pentru a ne readuce pe calea binelui din perspectiva viitorului. Chapter 3. Reîntoarcerea de la viața corporală la viața spirituală. 1. Sufletul după moarte. Individualitatea sa. Viața eternă. 2. Separarea sufletului de corp. 3. Spiritul tulburat. 1. Sufletul după moarte. 149. Ce devine sufletul îndată după moarte? Redevine spirit, adică reintră în lumea spiritelor pe care o părăsise pentru puțin timp. 150. Sufletul își păstrează după moarte individualitatea? Firește, nu și-o pierde niciodată. Ce ar fi fost el dacă nu și-ar fi păstrat-o? Cum își constată sufletul individualitatea, din moment ce nu mai are un corp material? El mai are încă fluidul ce este propriu, extras din atmosfera planetei sale, și care reprezintă opera ultimei sale încarnări, perisepiritul său. Sufletul nu duce cu sine nimic de aici, de pe pământ? Nimic altceva decât amintirea și dorința de a merge într-o lume mai bună. Această amintire este plină de dulceață sau de amărăciune după felul în care s-a folosit de viață. Cu cât este mai pur, cu atât înțelege mai bine inutilitatea celor lăsate pe pământ. 151. Ce gândiți despre opinia conform căreia, după moarte, sufletul reintră în totul universal, dar ansamblul spiritelor nu formează un întreg? Nu este tot o lume? Când ești într-o adunare, faci parte integrantă din acea adunare și totuși ai în permanentă propria individualitate. 152.
Ce dovadă putem avea cu privire la păstrarea individualității sufletului după moarte? Nu aveți dovada prin comunicările pe care le obțineți? Dacă nu sunteți orbi, veți vedea, și dacă nu sunteți surzi, veți auzi, căci foarte des o voce vă vorbește și vă revelează existența unei entități de dincolo de voi. Cei ce gândesc că la moarte sufletul reintră în totul universal cad în greșeală dacă înțeleg prin aceasta că, asemănător unei picături de apă ce cade în ocean, el își pierde individualitatea. Au dreptate dacă înțeleg prin totul universal ansamblul entităților incorporale în care fiecare suflet sau spirit este un element distinct. Dacă sufletele ar fi fost amestecate într-o masă, nu ar fi avut decât calitățile ansamblului, nu ar fi avut nici inteligență, nici calități proprii, în timp ce, în toate comunicările, ele lasă să se întrevadă o conștiință și o voință distincte. Diversitatea infinită ce ne o prezintă sub toate raporturile este chiar consecința individualităților. Dacă după moarte nu ar fi existat decât ceea ce se numește marele tot absorbind toate individualitățile, acest tot ar fi uniform, și ca urmare toate comunicările ce s-ar prind din lumea invizibilă ar fi identice. De vreme ce se întâlnesc entități bune, altele rele, savante și ignorante, fericite și nefericite, care au toate tipurile de caractere, vesele și triste, nefericite și profunde etc., este evident că acestea sunt existențe distincte. Individualitatea devine și mai evidentă atunci când aceste existențe își probează identitatea prin semne incontestabile, detalii personale referitoare la viața lor terestră ce se pot constata. Ea nu poate fi pusă la îndoială când spiritele se manifestă la vedere prin apariții. Individualitatea sufletului nu era indicată, în teorie, ca un articol de credință. Într-un fel, spiritismul are și o certificare materială. 153. În ce fel trebuie înțeleasă viața eternă? Viața spiritului este eternă, cea a corpului este tranzitorie și pasageră. Când corpul moare, sufletul reintră în viața eternă. Nu ar fi mai exact să se numească viață eternă cea a spiritelor pure, a celor care, atinând gradul suprem de perfecțiune, nu mai au de trecut prin încercării? Mai degrabă fericirea eternă, dar este o chestiune de cuvinte. Numiți lucrurile cum doriți, numai să înțelegeți. 2. Separarea sufletului de corp. 154. Separarea sufletului de corp este dureroasă? Nu, corpul adesea suferă mai mult în timpul vieții decât în momentul morții, sufletul deloc. Suferințele prin care trece câteodată momentul morții sunt un prilej de bucurie pentru spirit, care vede sosind sfârșitul exilului său. În moartea naturală, ce survine prin epuizarea organelor ca urmare a vârstei, omul părăsește viața fără a băga de seamă, ca o lampă ce se stinge nemai fiind alimentată. 155. Cum se realizează separarea sufletului de corp? Legăturile ce îl rețineau fiind rupte, el se eliberează. Separarea este instantană și prin tranziție bruscă? Există o linie de demarcație net trasată între viață și moarte? Nu, sufletul se eliberează gradat și nu fuge ca o pasăre captivă repusă subit în libertate. Cele două stări se ating, se amestecă, astfel că spiritul se degajă puțin câte puțin de legăturile sale. Ele se desfac, nu se rup. În timpul vieții, spiritul este ținut de corp prin învelișul său semimaterial sau perisepirit. Moartea înseamnă doar distrugerea corpului și nu și a celui de-al doilea înveliș ce se separă de corp când în acesta încetează viața organică. Observația probează că în momentul morții desprinderea spiritului nu se face subit. Ea nu se realizează decât gradat, cu o lentoare, foarte variabilă depinzând de individ. La unii este foarte rapidă și se poate spune că între momentul morții și cel al eliberării sunt câteva ore, dar la alții, mai ales la cei a căror viață a fost exclusiv materială și senzuală, dezlegarea este mai puțin rapidă și durează câteodată zile, săptămâni și chiar luni, ceea ce nu implică o mai mică vitalitate a corpului, nici posibilitatea unei reîntoarceri la viață, ci o simplă afinitate între corp și spirit, în raport cu superioritatea acordată în viață, de către spirit materiei. E rațional să concepii, într-adevăr, cu cât spiritul s-a identificat cu materia, cu atât îi vine mai greu la separare, în timp ce activitatea intelectuală și morală, elevația gândirii, operează un început de desprindere chiar în timpul vieții corpului, iar atunci când sosește moartea, desprinderea este aproape instantane. Acesta este rezultatul studiilor făcute pe toți indivizii observați în momentul morții. Observațiile mai probează că afinitatea ce persistă, la anumiți indivizi, între suflet și corp, este câteodată foarte dureroasă deoarece spiritul poate simți oroare față de descompunere. Cazul este excepțional și specific anumitor feluri de viață și anumitor feluri de moarte. Apare și la câțiva sinucigași. 156. Separarea definitivă dintre suflet și corp poate avea loc înainte de încetarea completă a vieții organice?
La agonie, sufletul a părăsit câteodată corpul. Nu mai există decât viață organică. Omul nu mai are conștiința sinelui și totuși îi rămâne un suflu de viață. Corpul este o mașină pe care inima o face să se pună în mișcare. El există doar atâta timp cât inima face sângele să circule prin vene, și pentru asta nu e nevoie de suflet. 157. În momentul morții, sufletul nu are câteodată o aspirație sau un extaz ce-l face să întrevadă lumea unde va merge? Deseori sufletul știe să desfacă legăturile ce-l atașează de corp. În acest caz face toate eforturile pentru a le rupe în întregime. Deja degajat în parte de materie, el vede derulându-se viitorul în fața sa și se bucură, prin anticipare, de starea de spirit. 158. Exemplul omizii care, mai întâi, se târăște pe pământ, după aceea se închide în crisalida sa într-o moarte aparentă, pentru a renaște apoi într-o existență strălucitoare, ne poate da o idee a vieții terestre, apoi a morții, și în sfârșit a noii noastre existențe? O idee în mic. Comparația este bună, dar n-ar trebui totuși luată ad literam, cum se întâmplă de obicei. 159. Ce senzație încearcă sufletul în momentul când se regăsește în lumea spiritelor? Depinde. Dacă ai făcut rău din dorința de a-l face, te simți în primul moment cu totul rușinat de cele făcute. Pentru cel drept, senzația este foarte diferită, ca ușurarea de o mare greutate, căci el nu se teme de nicio privire scrutătoare. 160. Spiritul regăsește imediat pe cei cunoscuți pe pământ și care au murit înaintea lui? Da, în funcție de afecțiunea avută pentru el. Adesea, ei vin să primească la reintrarea în lumea spiritelor și îl ajută să se degajeze de scutecele materiei, ca astfel să regăsească multe din cele pierdute din vedere în timpul șederii sale pe pământ. Vede pe cei rătăcitori, merge să viziteze pe cei ce sunt încarnați. 161. În moartea violentă și accidentală, atunci când organele nu au fost încă slăbite de vârstă sau de boli, separarea sufletului și încetarea vieții au loc simultan? În general așa este, însă clipa ce le separă este foarte scurtă. 162. După decapitare, de exemplu, omul păstrează timp de câteva momente conștiința de sine? Adesea, o păstrează timp de câteva minute până când viața organică se stinge complet. Dar tot adesea teama de moarte l-a făcut să-și piardă această conștiință înainte de momentul supliciului. Nu este vorba aici decât de conștiința pe care cel ce suportă supliciul o poate avea despre sine însuși, ca om și prin intermediul organelor, și nu ca spirit. Dacă nu a pierdut această conștiință înainte de supliciu, poate deci să o păstreze câteva clipe, o foarte scurtă durată, și ea încetează neapărat odată cu viața organică a creierului, ceea ce nu implică faptul că, pentru aceasta, perise spiritul să fie în întregime degajat de corp, ci din contră, în toate cazurile de moarte violentă, când nu vine prin stingerea treptată a forțelor vitale, legăturile ce unesc corpul cu spiritul sunt mai persistente și eliberarea completă este mai lentă. 3. Spiritul tulburat. 163. Sufletul părăsind corpul, are imediat conștiința de sine? Conștiința imediată nu este cuvântul potrivit. El este câteva timp în tulburare. 164. Toate spiritele încearcă, în același grad și pe aceeași durată, tulburarea ce urmează separării sufletului de corp? Nu, depinde de elevația lor. Cel ce este deja purificat se recunoaște aproape imediat, deoarece este eliberat de materie încă din timpul vieții corpului, în timp ce omul carnal, a cărui conștiință nu este pură, păstrează foarte mult timp impresia acestei materii. 165. Cunoașterea spiritismului exercită vreo influență asupra duratei tulburării, mai mult sau mai puțin lungă, o influență foarte mare, de vreme ce spiritul înțelege cu anticipație situația sa, dar practica binelui și conștiința pură au cea mai mare influență. În momentul morții, totul este mai întâi confuz, sufletului îi trebuie ceva timp pentru a se recunoaște, este cam dezorientat, și în starea unui om ieșind dintr-un somn profund care caută să-și dea seama de situația sa. Luciditatea ideilor și memoria trecutului îi revin pe măsură ce se șterge influența materiei de care tocmai s-a eliberat și care se împrăștie ca un fel de ceată ce întuneca gândurile sale. Durata tulburării ce urmează morții este foarte variabilă, poate fi de câteva ore, de mai multe luni și chiar de câțiva ani. Cei la care durata este mai puțin lungă sunt cei ce s-ar identifica încă din timpul vieții cu starea lor viitoare, deoarece atunci își înțeleg imediat poziția. Această tulburare prezintă circumstanțe deosebite după caracterul individilor și mai ales după felul morții. În morțile violente, sinucidere, supliciu, accident, apopalexie, răniri etc., spiritul este surprins, uimit și nu crede a fi mort,
și o susține cu încăpățânare. Totuși își vede corpul, știe că acest corp este al său și nu înțelege să fie separat de acesta. Se îndreaptă către persoanele pe care le iubește, le vorbește și nu înțelege de ce acestea nu-l aud. Iluzia durează până la completa desprindere a perispiritului. Atunci numai spiritul se recunoaște și înțelege că nu mai face parte dintre cei vii. Fenomenul se explică cu ușurință. Surprins de moarte pe neașteptate, spiritul este derutat de schimbarea bruscă petrecută. Pentru el, moartea este încă sinonimă cu distrugerea, neantizarea, ori, așa cum gândește, după ceea ce vede, după ceea ce aude. În sensul său nu este mort, ceea ce îi sporește iluzia, este faptul că el se vede un corp asemănător celui precedent prin formă, a cărui natură eternă nu am avut timp să o studieze. Îl crede solid și compact precum primul corp, și când își îndreaptă atenția asupra acestui lucru, se miră de ce nu se putea pipăi. Fenomenul este analog cu ceea ce se petrece cu somnambulii mai recenți care nu cred că dorm. Pentru ei, somnul este sinonim cu suspendarea facultăților intelectuale. Or, dacă ei gândesc liber și, deoarece văd, înseamnă pentru ei că nu dorm. Anumite spirite prezintă aceeași particularitate, cu toate că moartea nu a sosit inopinat, dar este mai vagă la cei care, deși bolnavi, nu se gândesc că vor muri. Se vede atunci spectacolul neobișnuit al unui spirit asistând la propriul cortegiu funebru ca la al unui străin, și vorbind despre asta ca despre un lucru ce nu-l privește, până în momentul când înțelege adevărul. Tulburarea ce urmează morții nu are nimic dureros pentru omul de bine. El este într-o stare de calm înrutorul asemănătoare celei ce însoțește o trezire liniștită. Însă cel ce nu are conștiința pură, este cuprins de anxietate și angoasă care sporesc pe măsură ce spiritul se recunoaște. În cazul morții colective, s-a observat că nu toți cei ce pierd în același timp se revăd întotdeauna imediat. În tulburarea ce urmează morții, fiecare merge pe drumul său, unde nu se preocupă decât de cei care îl interesează. Chapter 4. Pluralitatea existențelor. 1. Despre reîncarnare. 2. Justețea reîncarnării. 3. Încarnarea în diferitelor lumii. 4. Transmigrația progresivă. 5. Soarta copiilor după moarte. 6. Sexele spiritelor. 7. Rudenie, filiație. 8. Similitudini. 9. Idei născute. 1. Despre reîncarnare. 166. Cum poate sufletul care n-a putut atinge perfecțiunea în timpul vieții corporale să-și termine purificarea? Suportând proba unei noi existențe. Cum desăvârșește sufletul această nouă existență? Prin transformarea sa în spirit. Sufletul, purificându-se, suferă fără îndoială o transformare, dar pentru aceasta îi este necesară proba vieții corporale. Deci sufletul are mai multe existențe corporale? Da, noi toți avem mai multe existențe. Cei ce vă spun contrariu vor să vă mențină în ignoranța în care se găsesc ei înșiși. Este dorința lor. Pare a rezulta din acest principiu că sufletul după ce a părăsit un corp, își ia altul. Altfel spus, el se reîncarnează într-un nou corp. Evident. 167. Care este scopul reîncarnării? Ispășirea, ameliorarea progresivă a umanității, fără de care n-ar exista dreptate. 168. Numărul existențelor corporale ale unui spirit este limitat, sau spiritul se reîncarnează pe veșnicie? Cu fiecare existență nouă, spiritul face un pas pe drumul progresului. Când s-a debarasat de toate impuritățile sale, nu mai are nevoie de probele vieții corporale. 169. Numărul încarnărilor este același pentru toate spiritele? Nu. Cel ce avansează repede este cruțat de încercării. Totodată, aceste încarnări succesive sunt întotdeauna foarte numeroase, căci progresul este aproape infinit. 170. Ce devine spiritul după ultima sa încarnare? Spirit prea fericit. Este spiritul pur. 2. Justețea reîncarnării. 171. Pe ce este fondată dogma reîncarnării? Pe dreptatea lui Dumnezeu și pe revelație, căci noi vă repetăm fără încetare. Un tată bun lasă întotdeauna copiilor săi o poartă deschisă căinței. Nu-ți spune rațiunea că ar fi nedrept să privezi definitiv de fericirea eternă pe toți cei a căror îmbunătățire nu depinde de ei? Nu sunt toți oamenii copiii lui Dumnezeu, chiar dacă printre cei egoiști se întâlnesc nedreptatea, ura implacabilă și pedepsele fără milă? Toate spiritele tind spre perfecțiune și Dumnezeu le dă mijloacele prin probele vieții corporale, dar în dreptatea sa. El le hărăzește să desăvârșească în noi existențe ceea ce n-au putut face sau termina într-o primă încercare.
Nici dreptatea și nici bunătatea lui Dumnezeu nu impresionează pentru totdeauna pe cei ce au putut întâlni obstacole în ameliorarea lor, chiar în mediul în care se găsesc, în afară de voința lor. Dacă soarta omului era irevocabil fixată după moartea sa, Dumnezeu nu ar fi cântărit deloc acțiunile tuturor în aceeași balanță și nu le-ar fi tratat deloc cu imparțialitate. Doctrina reîncarnării, care constă în a admite omului mai multe existențe succesive, este singura ce răspunde ideii că dreptatea lui Dumnezeu se face și în privința oamenilor aflați într-o condiție morală inferioară. Această doctrină este singura care poate să ne explice viitorul și să îndreptățească speranțele noastre, de vreme ce ea ne arată mijlocul de a ne răscumpăra greșelile prin noi încercări. Rațiunea ne o sugerează și spiritele ne o înfățișează. Omul care are conștiința inferiorității sale capătă prin doctrina reîncarnării o speranță consolatoare. Dacă el crede în dreptatea lui Dumnezeu, nu poate spera să fie pentru eternitate egalul acelor ce au făcut mai mult bine decât el, gândul că această inferioritate nu îl dezmoștenește pentru totdeauna de binele suprem, și că îl va putea cuceri prin noi eforturi, îl susține și îl reanimă curajul. Cine este cel care, la sfârșitul carierei sale, nu regretă că a căpătat prea târziu o experiență de care nu mai poate profita? Această experiență tardivă nu este deloc pierdută. O va folosi într-o nouă viață. 3. Încarnarea în diferitele lumii. 172. Diferitele noastre existențe corporale se realizează toate pe pământ? Nu toate, ci în diferitele lumii. Cea de aici nu este nici prima și nici ultima, ci este una dintre cele mai materiale și mai îndepărtate de perfecțiune. 173. Sufletul la fiecare nouă existență corporală trece dintr-o lume într-alta, sau poate realiza mai multe existențe pe aceeași planetă? Poate reînvia de mai multe ori pe aceeași planetă, dacă nu este suficient de avansat pentru a trece într-o lume superioară. Astfel putem reapărea de mai multe ori pe pământ? Cu certitudine. Putem reveni pe pământ după ce am viețuit în alte lumii? Desigur, ați putut deja trăi și în altă parte și pe pământ. 174. Există necesitatea de a retrăi pe pământ? Nu, dar dacă nu avansați, puteți merge într-o altă lume în care nu este mai bine și în care poate fi mai rău. 175. Există un avantaj în a reveni să locuiești pe pământ? Niciun avantaj deosebit, în afară de a te afla în misiune. Atunci se avansează, aici ca și în altă parte. Nu ar fi mai fericit cel ce ar rămâne spirit? Nu, ar rămâne staționar. Or, ceea ce se dorește este apropierea de Dumnezeu. 176. După ce au fost încarnate în alte lumii, pot spiritele să apară acolo unde nu au fost vreodată? Da, așa cum ați fost și voi, în altele. Toate lumile sunt solidare. Ce nu se îndeplinește într-una se îndeplinește în alta. Există oameni care se află pe pământ pentru prima dată? Există în multe și diverse feluri. Se poate recunoaște după un semn oarecare când un spirit este la prima sa apariție pe pământ? Nu ar fi de niciun folos. 177. Pentru a atinge perfecțiunea și fericirea supremă, care este scopul final al tuturor oamenilor, este oare nevoie ca spiritul să treacă prin filiera tuturor lumilor existente în univers? Nu, căci există multe lumii de același grad, și unde spiritul nu ar învăța nimic nou. Cum se explică atunci pluralitatea existențelor sale pe aceeași planetă? Spiritul poate să se găsească acolo de fiecare dată în poziții foarte diferite, care reprezintă pentru el tot atâtea ocazii de a acumula experiență. 178. Pot spiritele să retrăiască corporal în o lume relativ inferioară celei în care au viețuit deja? Da, când au de îndeplinit o misiune de favorizare a progresului, și atunci acceptă cu bucurie frământările acestei existențe, deoarece le oferă un mijloc de a avansa. Acest lucru nu poate avea loc prin ispășire. Dumnezeu nu poate trimite spiritele rebele în lumii inferioare. Spiritele pot rămâne staționare, dar nu retrogradează, și atunci pedeapsa lor e de a nu avansa și de a reîncepe existențele rău folosite în mediul ce convine naturii lor. Care sunt spiritele nevoite să reînceapă aceeași existență? Cele care greșesc în misiunea sau în încercările lor. 179. Entitățile care populează fiecare lume au ajuns la același grad de perfecțiune? Nu, este ca pe pământ. Unele sunt mai avansate, altele mai puțin avansate. 180. Trecând din această lume în alta, spiritul își păstrează inteligența ce o avea în lumea noastră? Fără îndoială, inteligența nu se pierde, dar poate să nu aibă aceleași mijloace de manifestare. Depinde de superioritatea sa și de starea corpului pe care îl va lua. 181. Entitățile care populează diferitele lumii au corpuri asemănătoare cu ale noastre? Fără îndoială.
Au corpuri, căci trebuie ca spiritul să fie reînveșmântat în materie pentru a acționa asupra materiei. Dar acest înveliș este mai mult sau mai puțin material după gradul de puritate atins de spirite, și aceasta dă diferența între lumile pe care trebuie să le străbatem, căci există mai multe lăcașuri ale Tatălui nostru și de aici mai multe grade. Unii o știu și au conștiința faptului pe acest pământ, alții nu o au deloc. 182. Putem cunoaște cu exactitatea starea fizică și morală a diferitelor lumii? Noi, spiritele, vă putem răspunde că această cunoaștere depinde de gradul de puritate la care vă aflați. Adică noi nu trebuie să revelăm aceste lucruri tuturor, căci nu toți sunt în stare să le înțeleagă și aceasta i-ar tulbura. Pe măsură ce spiritul se purifică, corpul ce îl înveșmântează se apropie de asemenea de natura spiritelor. Materia este mai puțin densă, el nu se mai tărăște cu greutate la suprafața solului, necesitățile fizice sunt mai puțin grosolane, entitățile vin nu mai au nevoie de a se devora între ele pentru a se hrăni. Spiritul este mai liber și are pentru lucrurile îndepărtate percepții ce ne sunt necunoscute. El vede prin ochii corpului ceea ce noi nu vedem decât prin gândire. Purificarea spiritelor aduce făpturilor în care sunt încarnate perfecționarea morală. Pasiunile animalice slăbesc și egoismul face loc sentimentului fratern. Astfel încât, în lumile superioare celei pământene, războaiele sunt necunoscute. Ura și discordia sunt acolo fără obiect, căci nimeni nu se gândește să facă rău aproapelui său. Intuiția ce o au despre viitor, securitatea dată de o conștiință lipsită de remușcări, face ca moartea să nu le mai provoace nicio teamă. O văd venind fără frică, o văd ca o simplă transformare. Durata vieții, în diferitele lumii, pare a fi proporțională cu gradul de superioritate fizică și morală a acestor lumii, și este perfect rațional. Cu cât corpul este mai puțin material, cu atât el este subiectul vicisitudinilor care îl dezorganizează. Cu cât spiritul este mai pur, cu atât are mai puține pasiuni ce îl macină. Este aici încă o binefacere a providenței ce vrea astfel să reducă suferințele. 183. Trecând dintr-o lume în alta, spiritul trece printr-o nouă copilărie? Copilăria e pretutindeni o tranziție necesară, dar nu este peste tot atât de stupidă ca la voi. 184. Spiritul poate alege noua lume unde trebuie să locuiască? Nu întotdeauna, dar o poate cere, și o poate obține dacă o merită, căci lumile nu sunt accesibile spiritelor decât după gradul lor de elevație. Dacă spiritul nu cere nimic, cine hotărăște lumea unde se va reîncarna? Gradul său de elevație. 185. Starea fizică și morală a entităților este perpetu aceeași pe fiecare planetă? Nu, lumile sunt de asemenea supuse legii progresului. Toate au început ca și a voastră prin a fi într-o condiție inferioară, și pământul însuși va suporta o transformare asemănătoare. El va deveni un paradis terestru atunci când oamenii vor fi devenit buni. Astfel, mințiile care populează astăzi pământul vor dispărea într-o zi și vor fi înlocuite de făpturi din ce în ce mai perfecte. Aceste seminții transformate vor urma celor actuale, tot așa cum acestea au succedat altora și mai primitive. 186. Există lumii unde spiritul, căutând să locuiască într-un corp material, nu are ca înveliș decât perisepiritul? Da, și acest înveliș devine atât de eterat, încât pentru voi e ca și cum n-ar exista. Este starea spiritelor pure. Pare a rezulta de aici că nu există o demarcație netă între starea ultimelor încarnări și cea a spiritului pur? Această demarcație nu există. Diferența ștergându-se puțin câte puțin, devine insesizabilă precum întunericul ce se șterge în fața primelor lumini ale zilei. 187. Substanța perisepiritului este aceeași pe toate planetele? Nu, este mai mult sau mai puțin eterată. Trecând de la o lume la alta, spiritul se acoperă cu materia proprie fiecărei lumii, dar aceasta durează mai puțin decât o scânteiere. 188. Spiritele pure locuiesc în anumite lumii, sau, mai degrabă, ele există în spațiul universal fără a fi atașate unei lumii mai mult decât alteia? Spiritele pure locuiesc în anumite lumii, dar acolo ele nu sunt izolate asemenea oamenilor de pe pământ. Ele pot să fie pretutindeni. Conform spiritelor, dintre toate planetele ce compun sistemul nostru planetar, Pământul este una dintre cele ai căror locuitori sunt cel mai puțin avansați din punct de vedere fizic și moral. Marte i-ar fi inferior, iar Jupiter cu mult superior în toate privințele. Soarele nu ar fi o lume locuită de entități corporale, ci un loc de întâlnire pentru spiritele superioare care, de acolo, radiază prin gândire către alte lumii pe care le dirigează prin mijlocirea spiritelor mai puțin elevate cărora li se transmite prin intermediul fluidului universal. Constituția fizică a Soarelui ar fi cea unei vetre de electricitate.
Toți sorii ar putea să fie într-o poziție identică. Volumul și depărtarea de Soare nu au o legătură necesară cu gradul de avansare al lumilor, de vreme ce ar părea că Venus este mai avansat decât Pământul și Saturn inferior lui Jupiter. Mai multe spirite care au animat persoane cunoscute pe Pământ au afirmat că au fost reîncarnate pe Jupiter, una din lumile cele mai apropiate de perfecțiune, și s-au mirat văzând pe această planetă atât de avansată oameni a căror opinie nu-i așeza la acest nivel aici, pe Pământ. Nimic nu trebuie să surprindă dacă se consideră că anumite spirite locuind această planetă au putut fi trimise pe Pământ pentru a îndeplini o misiune care, în ochii noștri, nu le situa în primă poziție. În al doilea rând, că între existența lor terestră și cea de pe Jupiter am putut avea și altele intermediare, în care s-au ameliorat. În al treilea rând, că în această lume, ca și în a noastră, există diferite grade de dezvoltare și între aceste grade poate exista aceeași distanță ce separă la noi sălbaticul de omul civilizat. Astfel, despre cel ce locuiește pe Jupiter, nu s-ar spune că este la nivelul celor mai avansate făpturi, așa cum cineva nu este la nivelul unui academician doar pentru că locuiește la Paris. Condițiile de longevitate nu sunt peste tot aceleași ca și pe Pământ, și vârsta nu se poate compara. O persoană decedată de câțiva ani, fiind evocată, spunea că s-a încarnat de 6 luni într-o lume al cărei nume ne este complet necunoscut. Interogată asupra vârstei avute în acea lume, răspunse: nu pot aprecia, deoarece noi nu numărăm ca voi. Apoi modul de existență nu mai este același. Dezvoltarea este aici mult mai rapidă. Totuși, deși nu am împlinit decât 6 luni de ale voastre, pot spune că, în privința inteligenței, am 30 de ani din vârsta ce o aveam pe Pământ. Multe răspunsuri asemănătoare au fost date și de alte spirite, și aici nu e nimic neverosimil. Nu vedem pe Pământ o mulțime de animale obținând în câteva luni dezvoltarea lor normală? De ce nu ar fi la fel cu omul în alte sfere? Remarcăm în plus că dezvoltarea obținută de om pe Pământ la vârsta de 30 de ani nu poate fi decât un fel de copilărie, comparativ cu cea care trebuie atinsă. Înseamnă a avea vederea foarte scurtă considerându-ne superiori față de toate celelalte tipuri ale creației și a umili divinitatea crezând că în afară de noi nimic nu i-ar mai fi cu putință. 4. Transmigrația progresivă. 189. Pornind de la principiul formării sale, se bucură spiritul de plenitudinea facultăților sale? Nu, căci spiritul, asemenea omului, își are copilăria sa. La origine, spiritele nu au decât o existență instinctivă și o palidă conștiință de sine și de actele lor. Abia după aceea inteligența lor se dezvoltă treptat. 190. Care este starea sufletului la prima sa încarnare? Starea copilăriei vieții corporale. Inteligența sa abia pâlpâie. El face proba vieții. 191. Sufletele sălbaticilor sunt oare suflete în starea de copilărie? Copilărie relativă, dar sunt suflete deja dezvoltate. Ele au pasiuni. Pasiunile sunt deci un semn al dezvoltării. Al dezvoltării, da, dar nu al perfecțiunii. Sunt un semn al activității și al conștiinței eului, în timp ce în sufletul primitiv inteligența și viața sunt în stare de germen. Viața spiritului, în ansamblul său, parcurge aceleași faze pe care le vedem în viața corporală. El trece în mod gradat de la starea de embrion la cea de copilărie, pentru a ajunge printr-o succesiune de perioade la starea de adult, care este cea a perfecțiunii, cu următoarele diferențe: că nu există declin și decrepitudine ca în viața corporală, că viața sa, care a avut un început, nu va avea sfârșit, că îi trebuie un timp nemărginit. Din punctul nostru de vedere, pentru a trece de la copilăria spiritistă la o dezvoltare completă, și că progresul său se realizează, nu pe o singură planetă, ci trecând prin lumii diverse. Viața spiritului se compune astfel dintr-o serie de existențe corporale încât fiecare este pentru el o ocazie de progres, așa cum fiecare existență corporală se compune dintr-o serie de zile și în fiecare zi omul obține un spor de experiență și instrucție. Dar, așa după cum, în viața omului, există zile ce nu aduc niciun rod, în cea a spiritului sunt existențe corporale rămase fără rezultat, pentru că el nu a știut să profite de ele. 192. Se poate, încă din această viață, printr-o conduită exemplară, să se sară peste toate gradele și să se devină spirit pur fără a trece prin alte stadii intermediare? Nu, căci ceea ce crede omul a fi perfect este departe de perfecțiune. Există calități ce îi sunt necunoscute și pe care nu le poate înțelege. Astfel poate fi perfect potrivit naturii sale terestre, dar aceasta nu este perfecțiunea absolută. Tot așa un copil, oricât de precoce ar fi, trebuie să treacă prin tinerețe înainte de a ajunge la vârsta matură. Tot așa bolnavul trece prin convalescență înainte de a-și recăpăta sănătatea în totalitate.
Și apoi, spiritul trebuie să avanseze în știință și moralitate. Dacă nu a progresat decât într-un sens, el trebuie să progreseze și în celălalt pentru a atinge înălțimea scării spiritiste. Dar cu cât omul avansează mai mult în viața sa prezentă, cu atât probele următoare vor fi mai puțin lungi și grele. Cel puțin omul își poate asigura încă din această viață o existență viitoare mai puțin plină de amărăciune? Da, fără îndoială, pot reduce lungimea și dificultățile drumului. Singur nepăsătorul se găsește întotdeauna în același punct. 193. Un om, în noile sale existențe, poate cobor mai jos decât a fost? Ca poziție socială, da, ca spirit, nu. 194. Sufletul unui om caritabil poate, într-o nouă încarnare, să anime corpul unui scelerat? Nu, întrucât el nu poate degenera. Sufletul unui om pervers poate deveni cel al unui om caritabil? Da, dar numai dacă s-a căit, și atunci starea aceasta devine o recompensă. Drumul spiritelor este progresiv și niciodată retrograd. Ele se ridică în mod gradat în ierarhie și nu coboară deloc din rangul la care au ajuns. În diferitele lor existențe corporale, ele pot cobor ca oameni, dar nici de cum ca spirite. Astfel, sufletul unui puternic al zilei poate mai târziu să anime cel mai umil lucrător, și invers, căci rangul printre oameni este adesea în raport invers cu elevația sentimentelor morale. Irodera Rege și Isus Dulger. 195. Posibilitatea de a se ameliora într-o altă existență nu poate face ca anumite persoane să persevereze pe un drum greșit prin gândul că vor putea întotdeauna să se corigeze mai târziu? Cel ce gândește astfel nu crede în nimic. Ideea unei pedepse eterne nu-l reține mai mult, căci rațiunea lui o respinge, și această idee conduce la neîncredere în toate. Dacă nu s-ar fi folosit doar mijloace raționale pentru a conduce oamenii, nu ar fi fost atâția sceptici. Un spirit imperfect poate, într-adevăr, să gândească așa cum ai spus în timpul vieții sale corporale, dar odată degajat de materie, el gândește altfel, căci observă curând că a făcut un calcul fals, și aceasta îi dă, într-o nouă existență, un sentiment contrar. Astfel se realizează progresul și iată de ce pe pământ unii oameni sunt mai avansați decât alții. Unii au deja o experiență pe care alții nu o au încă, dar o vor obține puțin câte puțin. Depinde de ei să-și accelereze progresul sau să-l amâne la nesfârșit. Omul care are o poziție rea dorește să o schimbe, făcând tot ce este posibil. Cel ce este convins că frământările din această viață sunt consecința imperfecțiunilor sale va căuta să-și asigure o existență mai puțin împovărătoare, și acest gând îl va întoarce mai degrabă de pe calea răului decât gândul focului etern în care nu crede. 196. Spiritele, neputându-se ameliora decât suportând frământările vieții corporale, a rezulta că viața materială ar fi un fel de sită deasă sau purificatoare pe unde trebuie să treacă făpturile lumii spiritiste pentru a ajunge la perfecțiune. Da, e bine spus. Ele se ameliorează în aceste încercării evitând răul și practicând binele. Dar numai după mai multe încarnări sau purificări succesive, ele ating într-un timp mai mult sau mai puțin lung, și conform eforturilor depuse, scopul către care tind. Corpul este cel ce influențează spiritul spre a se ameliora, sau spiritul este cel ce influențează corpul, spiritul tău este totul, corpul pe care îl posezi e un veșmânt ce se strică. Asta-i tot. O comparație materială pentru diferitele grade de purificare a sufletului o găsim în miustul viței de vie. Acesta conține licoarea numită alcool, dar amestecată cu o mulțime de materii străine ce îi alterează esența. Miustul nu ajunge la puritatea absolută decât după mai multe distilări, la fiecare dintre acestea depunându-se câteva impurități. Alambicul este corpul în care sufletul trebuie să intre pentru a se epura. Materiile străine sunt asemenea perii spiritului care se epurează el însuși pe măsură ce spiritul se apropie de perfecțiune. 5. Soarta copiilor după moarte. 197. Spiritul unui copil mort la vârstă fragedă este tot atât de avansat ca cel al adultului? Câteodată și mai mult, căci este posibil ca el să fi trăit mult mai mult și să aibă mai multă experiență, mai ales dacă a progresat. Spiritul unui copil poate fi astfel mai avansat decât cel al tatălui său? Se întâmplă destul de frecvent. Nu observați aceasta voi înșivă adesea pe pământ? 198. Spiritul copilului care moare la vârstă fragedă, neputând deci face rău, aparține nivelurilor superioare? Este adevărat că el nu a făcut rău deloc, dar nu a făcut nici bine, și Dumnezeu nu-l scutește de încercările la care trebuie să se supună. Dacă este pur, nu se datorează faptului că e un prunc, ci pentru că era mai avansat. 199.
Din ce motiv viața cuiva este adeseori întreruptă încă din timpul copilăriei? Durata de viață a copilului poate fi pentru spiritul încarnat în el completarea unei existențe întrerupte înainte de termenul scadent. Adeseori, moartea sa trebuie văzută și ca o încercare sau o ispășire pentru părinți. Ce devine spiritul unui copil care moare la vârstă fragedă? Reîncepe o nouă existență. Dacă omul nu ar avea decât o singură existență, și dacă după această existență soarta sa viitoare ar fi fixată pentru eternitate, care ar fi meritul unei jumătăți din specia umană care moare la vârstă fragedă, pentru a se bucura de fericire eternă, și cu ce drept ar fi eliberată de condițiile adesea atât de dure impuse celeilalte jumătăți? O astfel de ordine a lucrurilor nu ar fi conformă dreptății lui Dumnezeu. Prin reîncarnare, egalitatea este pentru toți. Viitorul aparține tuturor fără excepție și fără favorizarea nimănui. Cei ce vin ultimii nu se pot face răspunzători decât pentru ei înșiși. Omul trebuie să aibă răsplata actelor sale, așa cum are și responsabilitatea lor. De altfel nu este rațional a considera copilăria ca o stare normală a inocenței. Oare nu se întâlnesc copii dotați cu cele mai rele instincte la o vârstă când educația nu a putut să-și exercite deloc influența? Nu par ei să arate de la început viclenie, prefăcătorie, chiar instinctul furtului și al omorului, în ciuda exemplelor bune de care sunt înconjurați? Legea civilă le absolvă faptele rele, deoarece, zice ea, au acționat fără discernământ. Are dreptate, căci într-adevăr ei acționează mai mult din instinct decât premeditat. Dar de unde pot proveni aceste instincte atât de diferite la copii de aceeași vârstă, crescuți în aceleași condiții și supuși acelorași influențe? De unde vine această perversitate precoce, dacă nu din inferioritatea spiritului, de vreme ce educația nu înseamnă nimic? Cei care sunt vicioși datorează aceasta spiritului lor ce a progresat mai puțin, și atunci a suferit consecințele, nu pentru actele sale de copil, ci pentru cele ale existențelor sale anterioare, și astfel legea este aceeași pentru toți și dreptatea lui Dumnezeu se exercită asupra întregii omeniri. 6. Sexele spiritelor. 200. Spiritele au sex? Nu în sensul în care înțelegeți voi, căci sexele depind de alcătuire. Între spirite există dragoste și simpatie, dar bazate pe similitudinea sentimentelor. 201. Spiritul care a animat corpul unui bărbat poate, într-o nouă existență, să anime pe cel al unei femei, și reciproc? Da, sunt aceleași spirite care animă bărbații și femeile. 202. În starea de spirit, acesta preferă a fi încarnat în corpul unui bărbat sau al unei femei, pentru spirit importă mai puțin, dar de aici apar probele la care trebuie să se supună. Spiritele se încarnează bărbați sau femei, deoarece ele nu au sexe, dar cum ele trebuie să progreseze, fiecare sex, ca și fiecare poziție socială le oferă încercări și îndatorii speciale și ocazia de a căpăta experiență. Cel care va fi întotdeauna bărbat nu va ști decât ceea ce știu bărbații. 7. Paternitate. Filiație. 203. Părinții transmit copiilor o parte din sufletul lor, sau nu fac decât să le dea viața trupească căreia un suflet nou vine mai târziu să-i adauge viața morală? Doar viața trupească, întrucât sufletul este indivisibil. Un tată stupid poate avea copii talentați, și viceversa. 204. Întrucât noi am avut mai multe existențe, paternitatea vine din epoca anterioară existenței noastre actuale? Nu putea fi altfel. Succesiunea existențelor corporale stabilește între spirite legături ce urcă spre existențele voastre anterioare. De aici apar adesea motive de simpatie între voi și anumite spirite care vă par străine. 205. În ochii anumitor persoane, doctrina reîncarnării pare să distrugă legăturile de familie făcându-le să urce dincolo de existența actuală. Le întinde, dar nu le distruge. Paternitatea fiind fondată pe afecțiunile anterioare, legăturile ce unesc membrii unei aceleiași familii sunt mai stabile. Sporesc astfel îndatoririle fraterne, de vreme ce, în vecinul vostru, sau în servitorul vostru, se poate găsi un spirit legat de voi prin legături de sânge. Ea diminuează în același timp importanța pe care unii o dau filiației lor, de vreme ce se poate să fie avut drept tată un spirit aparținând unei alte seminții, sau viețuind în oricare altă condiție. Este adevărat, căci această importantă este bazată pe orgoliu, ceea ce majoritatea onorează la strămoșii lor sunt titlurile, rangul, norocul. Astfel că ar roși dacă ar fi avut drept bunic un cizmar onest și s-ar lăuda că descind dintr-un gentilom dezmățat. Dar indiferent de ceea ce ar spune și ar face, nu vor împiedica lucrurile să fie ceea ce sunt, căci Dumnezeu nu a rânduit legile naturii după vanitatea lor. 206. Deoarece nu există filiație între spiritele descendenților unei aceleiași familii,
înseamnă că și cultul strămoșilor este un lucru ridicol? Cu siguranță nu, căci trebuie să fii fericit dacă aparți unei familii în care s-au încarnat spiritele elevate. Deși spiritele nu se trag unele din altele, nu au mai puțină afecțiune pentru cei care țin la ele prin legături de familie, căci aceste spirite sunt adesea atrase de cutare sau cutare familie prin motive de simpatie sau prin legături anterioare. Dar fiți convinși că spiritele strămoșilor voștri nu sunt deloc onorate de cultul întreținut de voi din orgoliu. Meritul lor nu se răsefărânge asupra voastră atâta timp cât nu vă străduiți să urmați exemplul bun pe care vi l-au dat. Și doar atunci amintirea voastră poate nu numai să fie agreabilă, ci chiar utilă. 8. Similitudini fizice și morale. 207. Părinții transmit adesea copiilor lor o asemănare fizică. Le transmit și o asemănare morală? Nu, de vreme ce au suflete sau spirite diferite. Corpul purcede din corp, dar spiritul nu purcede din spirit. Între descendenții neamurilor nu există decât consanguinitate. De unde provin asemănările morale ce există câteodată între părinți și copiii lor? Sunt spirite care se atrag prin similitudinea predispozițiilor lor. 208. Spiritul părinților mai are vreo influență asupra spiritului copilului după ce acesta se naște? Una foarte mare. După cum am spus, spiritele trebuie să conlucreze pentru a progresa. Ei bine, spiritul părinților are misiunea de a-l dezvolta pe cel al copiilor lor prin educație. Aceasta reprezintă pentru el o sarcină. Dacă nu o face, este vinovat. 209. De ce părinții buni și cinstiți dau naștere unor copii de natură perversă? Altfel spus, de ce bunele calități ale părinților nu atrag întotdeauna, prin simpatie, un spirit bun pentru a anima copilul lor? Un spirit rău poate cere părinți buni, în speranța că sfaturile lor vor îndrepta pe o cale mai bună, și adesea Dumnezeu îl încredințează acestora. 210. Părinții pot, prin gândurile și rugăciunile lor, să atragă în trupul copilului lor un spirit bun mai degrabă decât un spirit inferior? Nu, dar pot să amelioreze spiritul copilului pe care l-au făcut să se nască și care le-a fost încredințat. Este datoria lor. Copiii răi sunt o încercare pentru părinți. 211. De unde provine similitudinea caracterului ce există adesea între doi frați, mai ales la gemeni? Spiritele simpatice care se apropie prin similitudinea sentimentelor lor și care sunt fericite de a fi împreună. 222. În copiii ale căror corpuri sunt lipite și care au anumite organe comune, există două spirite? Altfel spus, două suflete? Da, dar asemănarea lor izbitoare vă face adeseori să nu vedeți decât unul. 213. De vreme ce spiritele se încarnează în gemeni prin simpatie, de unde vine aversiunea ce se constată uneori între aceștia? Nu este o regulă că gemenii au doar spirite care se simpatizează. Spiritele rele pot dori să lupte împreună pe scena vieții. 214. Ce se gândește despre poveștile cu copii ce se bat încă de la sânul mamei? Poezii. Pentru a descrie că ura lor era înrădăcinată, i-au stabilit o bârșia înainte de nașterea lor. În general, nu trebuie să țineți cont de expresiile poetice. 215. De unde provine caracterul distinctiv ce se remarcă la fiecare popor? Spiritele au de asemenea familii formate prin similitudinea înclinațiilor lor, mai mult sau mai puțin purificate după elevația lor. Ei bine, un popor este o mare familie unde se adună spirite care se simpatizează. Tendința pe care o au membrii acestor familii de a se reuni este sursa asemănării existente în caracterul distinctiv al fiecărui popor. Crezi că spiritele bune și umane vor umbla după un popor dur și grosolan? Nu, spiritele simpatizează cu masele, așa cum ele simpatizează cu indivizii. Acolo, ele sunt în mijlocul lor. 216. Oare omul păstrează, în noile sale existențe, trăsături ale caracterului moral din existențele sale anterioare? Da, poate veni cu el, dar ameliorându-le, îl schimbă. Poziția sa socială poate de asemenea să nu mai fie aceeași. Dacă din stăpân devine sclav, gusturile sale vor fi cu totul diferite și va fi greu să-l recunoașteți. Spiritul fiind același în diversele încarnări, manifestările sale pot avea de la un caz la altul anumite analogii, modificate, totuși, de obiceiurile din noua sa poziție, până când o perfecționare notabilă să fi schimbat complet caracterul său, căci din orgolios și meschin poate deveni modest și uman, dacă s-a căit. 217. Omul, în diferitele sale încarnări, păstrează trăsături ale caracterului fizic din existențele anterioare? Corpul este distrus și cel nou nu are nicio legătură cu cel vechi. Totuși, spiritul se reflectă în corp. Desigur, corpul nu e decât materie,
dar cu toate acestea el este modelat după capacitățile spiritului ce imprimă un anumit caracter, mai ales asupra figurii, și astfel cu adevărat ochii au fost denumiți oglinda sufletului. Căci persoana urâtă în mod excesiv are totuși ceva ce place atunci când este învelișul unui spirit bun, înțelept, uman, în timp ce există figuri foarte frumoase care te fac să nu simți nimic, sau față de care să încerci repulsie. Ai putea crede că nu există decât corpuri bine făcute ce constituie învelișul celor mai complete spirite, în timp ce întâlnești în fiecare zi oameni de bine cu înfățișări diforme. Fără a avea o asemănare pronunțată, similitudinea gusturilor și inclinațiilor poate așadar să dea ceea ce se numește un aer de familie. Corpul îmbrăcat de suflet într-o nouă încarnare neavând nicio legătură necesară cu cel părăsit, de vreme ce provine din cu totul altă sursă. Ar fi absurd să concepi o succesiune de existențe cu o asemănare care nu este decât fortuită. Totuși, calitățile spiritului modifică adesea organele ce servesc manifestărilor sale și imprimă asupra figurii, și chiar asupra modului de comportament, o notă distinctivă, astfel încât sub învelișul cel mai umil se poate întâlni expresia grandorii și a demnității, în timp ce sub veșmântul unui mare senior se vede câteodată expresia josniciei și ticăloșiei. Anumite persoane provenite din medii sociale modeste împrumută fără efort obiceiurile și manierele lumii înalte. Ele parcă se află aici în elementul lor, în timp ce altele, în ciuda nașterii și a educației, întotdeauna se simt aici stingere. Cum se explică acest fapt altfel decât ca un reflex a ceea ce a fost spiritul? 9. Ideile înăscute. 218. Spiritul încarnat nu păstrează nicio urmă a percepțiilor avute și a cunoștințelor acumulate în existențele sale anterioare? Îi rămâne o vagă amintire ce-i dă ceea ce numim idei înăscute. Deci teoria ideilor înăscute nu este o iluzie. Nu, cunoștințele acumulate în fiecare existență nu se pierd. Spiritul, degajat de materie, și le amintește întotdeauna, în timpul încarnării. El poate să le uite parțial și momentan, dar intuiția ce rămâne ajută la înaintarea sa. Fără aceasta, ar trebui întotdeauna să o ia de la capăt. Cu fiecare nouă existență, spiritul ia ca punct de plecare pe cel de unde a rămas în precedenta sa existență. Trebuie astfel să vedem aici o mare conexiune între două existențe succesive? Niciodată atât de mare pe cât ai putea crede, căci pozițiile sunt adesea foarte diferite și în intervalul dintre ele spiritul a putut progresa. 219. Care este originea facultăților neobișnuite ale individilor care, fără studiu prealabil, par a avea intuiția anumitor cunoștințe cum ar fi limbile străine, calculul matematic etc., amintirea trecutului, progresul anterior al sufletului, dar despre care acesta nu are cunoștință. De unde vrei să vină? Corpul se schimbă, dar spiritul nu se schimbă, cu toate că își schimbă veșmântul. 220. Prin schimbarea corpului se pot pierde anumite facilități intelectuale, nemai având, de exemplu, gustul pentru arte? Da, dacă această inteligență a fost pătată, sau i s-a dat o rea întrebuințare, într-adevăr, o facultate intelectuală poate fi latentă în timpul unei existențe, deoarece spiritul vrea să-și exercite o alta cu care aceasta nu are nicio legătură. Atunci ea rămâne în stare latentă pentru a apărea din nou mai târziu. 221. Este o amintire retrospectivă căreia omul îi datorează, chiar în stare de sălbăticie, sentimentul instinctiv al existenței lui Dumnezeu și presentimentul vieții viitoare. E o amintire despre ceea ce știa, ca spirit, înainte de a fi încarnat, însă orgoliul înăbușă adesea acest sentiment. Este aceeași amintire căreia îi sunt datoare anumite credințe ale doctrinei spiritiste și pe care o reîntâlnim la toate popoarele. Doctrina e tot atât de veche ca și lumea și deoarece se regăsește pretutindeni, constituie o probă că este adevărată. Spiritul încarnat, păstrând intuiția stării sale de spirit, are conștiința instinctivă a lumii invizibile, dar adesea aceasta e denaturată de prejudecăți și ignorantă în amestec cu superstiția. Chapter 5. Considerații despre pluralitatea existențelor. 222. Dogmare încarnării, spun anumite persoane, nu este deloc nouă. Ea a fost reînviată de Pitagora. Noi n-am susținut niciodată că doctrina spiritistă a fost o descoperire modernă. Spiritismul fiind o lege a naturii trebuie să fie existat încă de la începutul timpurilor și nu e nevoie să dovedim mereu că urmele sale se regăsesc în antiitatea cea mai îndepărtată. Pitagora, după cum se știe, nu este autorul sistemului metempsihozei. El a împrumutat de la filozofii indieni și egipteni, aici existând din timpuri imemorabile. Ideea transmigrației sufletelor era deci o credință populară, admisă și de oamenii cei mai instruiți. Pe ce cale le-a parvenit? Prin revelație sau prin intuiție? Nu știm,
dar este bine cunoscut faptul că o idee nu străbate timpurile și nu este acceptată de elite fără a avea un temei serios. Prin urmare, străveimea acestei doctrine ar fi mai degrabă o probă decât o obiecție. Totuși, după cum se știe, între metempsihoza anticilor și doctrina modernă a reîncarnării există această mare diferență, pe care spiritele o resping în maniera cea mai categorică, și anume transmigrația de la om la animale, și reciproc. Științele, învățându-ne dogma pluralității existențelor corporale, reînnoiesc deci o doctrină ce a luat naștere în zorii omenirii și s-a păstrat până în zilele noastre în intimitatea gândirii multor persoane, numai că ele ne o prezintă dintr-un punct de vedere mai rațional, mai conform legilor progresiste ale naturii și mai în armonie cu înțelepciunea Creatorului, debarasând-o de toate accesoriile superstiției. O circumstanță demnă de remarcat este aceea că în ultima vreme spiritele nu am transmis doctrina numai prin această carte. Încă înainte de publicarea sa, numeroase comunicări de aceeași natură au fost obținute, în diverse locuri, iar ulterior s-au înmulțit considerabil. Ar fi poate cazul aici să examinăm de ce nu toate spiritele par de acord în legătură cu acest punct de vedere, dar vom reveni asupra lui ceva mai târziu. Să examinăm problema dintr-un alt punct de vedere și, făcând abstracție de orice intervenție a spiritelor, să le dăm deoparte pentru un moment, să presupunem că această teorie nu le aparține, să presupunem chiar că n-a fost vorba niciodată de spirite. Să ne situăm deci momentan pe un teren neutru, admițând un același grad de probabilitate ambelor ipoteze, adică pluralitatea și unicitatea existențelor corporale, și să observăm în ce parte ne va duce rațiunea și propriul nostru interes. Unele persoane resping ideea reîncarnării pentru simplul motiv că nu le convine, spunând că le este prea suficientă o singură existență și că nu ar mai dori să se reîncarneze. Știm că numai gândul reapariției pe pământ le face să sară în sus de furie. Nu avem decât un lucru să le întrebăm, și anume dacă gândesc că Dumnezeu trebuia să le fi cerut părerea și să fi consultant bunul lor plac pentru a pune ordine în univers. Or, din aceste două lucruri unul este adevărat, sau reîncarnarea există, sau nu există. Dacă există, degeaba îi supără, vor trebui să o suporte. Dumnezeu nu le va cere permisiunea, e ca și cum un bolnav a spune: am suferit destul astăzi, nu mai vreau să sufăr mâine. Oricare ar fi reaua lui dispoziție, el nu va trebui să sufere mai puțin poi mâine și în zilele următoare, până când se va fi vindecat. Deci, dacă trebuie să reînvie corporal, ei vor reînvia, se vor reîncarna. Degeaba se vor revolta asemenea unor copii ce nu vor să mai meargă la școală, sau unor condamnați la închisoare, vor trebui să treacă și prin asta. Obiecții asemănătoare sunt prea copilăroase pentru a merita un examen mai serios. Le spunem, totuși, pentru a-i liniști, că doctrina spiritistă despre reîncarnare nu este atât de groaznică cum cred ei, și dacă ar fi studiat-o în fond, nu ar fi fost atât de înspăimântați. Ar ști că starea acestei noi existențe depinde de ei, va fi fericită sau nenorocită în funcție de ceea ce ei vor fi făcut aici jos, și ei pot încă din această viață să se ridice atât de sus, încât nu se vor mai teme de recăderea în mlaștină. Presupunem că vorbim unor oameni care cred într-un oarecare viitor după moarte, și nu celor care se dau neantului în perspectivă, sau care vor să le dispară sufletul într-un tot universal, fără individualitate, precum picăturile de ploaie în ocean, ceea ce înseamnă aproape același lucru. Dacă, așadar, credeți într-un viitor oarecare, nu admiteți că acesta este același pentru toți? Altfel, unde ar fi utilitatea binelui? De ce să ne reținem? De ce să nu ne satisfacem toate pasiunile rele, toate dorințele rele, chiar și cele pe spezele aproapelui, de vreme ce nu va fi nici mult nici puțin? Credeți că acest viitor va fi mai mult sau mai puțin fericit sau nefericit, conform celor ce vom face în timpul vieții? Aveți atunci dorința de a fi tot atât de fericiți pe cât posibil, de vreme ce va fi pentru eternitate? Veți avea, prin hazard, pretenția de a fi unul dintre cei mai nefericiți oameni ce au existat pe suprafața pământului, și de a avea astfel dreptul dintr-o dată la fericirea aleșilor? Nu. Admiteți astfel că există oameni care valorează mai mult decât voi și care au dreptul la un loc mai bun, fără ca prin aceasta să fiți printre condamnați. Ei bine, puneți-vă un moment prin gândire în această situație de mijloc ce va fi a voastră, de vreme ce conveniți și presupuneți că nu oricine vine și vă spune: suferiți, nu sunteți tot atât de fericit pe cât ați putea fi, în timp ce în fața aveți făpturi care se bucură de o fericire deplină. Doriți să schimbați poziția cu a lor? Fără îndoială. Spuneți: ce trebuie să fac? Mai nimic. Luați de la capăt ceea ce ați făcut rău și străduiți-vă să faceți mai bine. Veți îndată să acceptați acest lucru cu prețul mai multor existențe de probă? Să luăm o comparație mai prozaică. Dacă unui om care nu se află în cea mai neagră mizerie, dar încearcă totuși privațiuni datorită precarității resurselor sale, i s-ar spune: iată un noroc uriaș,
poți să te bucuri, dar va trebui pentru aceasta să muncești în condiții dure timp de 1 minut. Fie el cel mai leneș de pe pământ, va spune fără întare. Muncesc 1 minut, 2 minute, o oră, o zi, dacă trebuie. Ce înseamnă asta dacă îmi termin viața în belșug? Ce este durata vieții corporale față de eternitate? Mai puțin decât 1 minut, mai puțin ca o secundă. Am înțeles să facem următorul raționament. Dumnezeu, care este de o bunătate absolută, nu poate impune omului să reînceapă o viață de sărăcie și zbucium. Ar mai exista, prin hazard, un maximum de bunătate în condamnarea omului la o suferință perpetuă pentru câteva clipe de greșeală, mai degrabă decât să-i se dea mijloacele de a-și repara greșelile. 2 fabricanți aveau fiecare un muncitor ce putea aspira să devină asociatul șefului. Se întâmplă că veni o zi când cei 2 muncitori lucrară foarte rău și meritară să fie concediați. Unul din cei 2 fabricanți își izgoni muncitorul, cu toate rugămințile acestuia, și acesta negăsind de lucru muri în mizerie. Celălalt spuse muncitorului său: ai pierdut o zi, îmi datorez una în compensație, ți-ai făcut rău treaba, îmi datorez reparație, îți permit să o iei de la început, dă-ți silința de a o face bine și te voi păstra și vei putea întotdeauna să aspiri la poziția superioară pe care ți-am promis-o. Este nevoie să mai întrebăm care din cei 2 fabricanți a fost mai omenos? Dumnezeu, cu aceeași clemență, ar fi mai neîndupălecat decât un om? Gândul că soarta noastră a fost fixată pentru veșnicie în câțiva ani de încercării, că nu depinde întotdeauna de noi să atingem perfecțiunea pe pământ, are în el ceva sfâșietor, în timp ce ideea contrară este eminamente consolatoare. Ea ne lasă speranța. Astfel, fără a ne pronunța pentru sau contra pluralității existențelor, fără a admite o ipoteză mai mult decât cealaltă, spunem că, dacă vom avea de ales, nu este nimeni care să nu prefere o judecată fără cusur. Un filozof a spus că dacă Dumnezeu nu ar exista, ar fi trebuit inventat pentru fericirea speciei umane. La fel s-ar putea spune despre pluralitatea existențelor. Dar, așa cum am spus mai înainte, Dumnezeu nu ne cere permisiunea. El nu consultă bunul nostru plac. Așa da, așa nu. Să vedem care sunt posibilitățile și să analizăm lucrurile din alt unghi, întotdeauna făcând abstracție de învățătura spiritelor. Dacă nu există reîncarnare, nu există decât o singură existență corporală, este evident. Dacă existența noastră corporală actuală este singura, sufletul fiecărui om este creat la nașterea sa, afară de cazul când se admite anterioritatea sufletului, în care caz s-ar pune întrebarea ce era sufletul înainte de naștere, și dacă această stare nu constituie o existență sub o formă oarecare. Nu există cale de mijloc. Sufletul ori exista, ori nu exista înaintea corpului. Dacă exista, care era situația lui? Avea sau nu conștiință de sine? Dacă nu avea conștiință, aproape ca și cum nu exista. Dacă avea individualitatea sa, aceasta era progresivă sau staționară, și într-unul și în celălalt caz, în ce mod este atașat corpului? Admițând, conform credinței populare, că sufletul ia naștere odată cu trupul, sau, ceea ce conduce la același lucru, că anterior încarnării sale el nu are decât aptitudini negative, punem următoarele întrebări. 1. De ce sufletul dovedește aptitudini atât de diverse și independente de ideile acumulate prin educație? 2. De unde provine aptitudinea neobișnuită a anumitor copii de vârstă fragedă pentru cutare artă sau cutare știință, în timp ce alții rămân inferiori sau mediocri întreaga lor viață? 3. De unde apar la unii ideile înăscute sau intuitive ce nu există la alții? 4. De unde provin, la unii copii, instinctele precoce legate de viciu și virtute, sentimentele înăscute de demnitate sau josnicie ce contrastează cu mediul în care s-au născut? 5. De ce anumiți oameni, făcând abstracție de educație, sunt mai avansați decât alții? 6. De ce există sălbatici și oameni civilizați? Dacă luați un copil hotentot de la sânul mamei și îl creșteți la liceele noastre cele mai renumite, veți face vreodată din el un laplace sau un eton? Ne întrebăm care este filozofia sau teozofia ce poate rezolva aceste probleme. Sufletele la naștere sunt egale sau sunt inegale, ceea ce este îndoielnic. Dacă sunt egale, de unde aceste aptitudini atât de diverse? Se va spune că depinde de organism? Dar atunci este doctrina cea mai monstruoasă și cea mai imorală. Omul nu este mai mult decât o mașină, o jucărie a materiei. El nu mai are responsabilitatea actelor sale, poate arunca toată vina pe imperfecțiunile sale fizice. Dacă sunt inegale, este pentru că Dumnezeu le-a creat astfel. Dar atunci de ce această superioritate înăscută acordată unora? Această părtinire este conformă cu dreptatea sa și cu dragostea egală ce o poartă tuturor creaturilor sale?
Să admitem, din contră, o succesiune de existențe anterioare progresive și totul este explicat. Oamenii aduc la naștere intuiția a ceea ce au acumulat. Ei sunt mai mulți sau mai puțin avansați, în funcție de numărul existențelor parcurse, după cum sunt mai mulți sau mai puțin depărtați de punctul de plecare. Ca și la o reunire a individilor de toate vârstele, fiecare va avea o dezvoltare proporțională cu numărul anilor împliniți. Existențele succesive vor fi, pentru viața sufletului, ce ani sunt pentru viața corpului. Adunați la un loc în rozi 1000 de indivizi având vârste cuprinse între 1 an și 80. Presupuneți că un văl a fost aruncat asupra tuturor zilelor ce au precedat întâlnirea și că, în ignoranța voastră, îi credeți pe toți născuți în aceeași zi. Veți întreba natural cum se face că unii sunt mari și alții mici, unii bătrâni și alții tineri, unii instruiți și alții încă ignoranți. Dar dacă norul care va ascunde trecutul lor se ridică, dacă veți afla că toți au parcurs un timp mai scurt sau mai lung, totul vă va fi explicat. Dumnezeu, în dreptatea sa, nu a putut crea sufletele mai mult sau mai puțin perfecte, dar, cu pluralitatea existențelor, inegalitatea ce o vedem nu mai are nimic împotriva echității celei mai riguroase. Aceasta și datorită faptului că nu vedem decât prezentul și nu trecutul. Este raționamentul acesta clădit pe un sistem, pe o supoziție gratuită? Nu, noi pornim de la un fapt evident, incontestabil, inegalitatea aptitudinilor și dezvoltării intelectuale și morale, și găsim acest fapt inexplicabil prin toate teoriile cunoscute, în timp ce explicația lui este simplă, naturală, logică, printr-o altă teorie. Este rațional să o preferi pe cea care nu explică în locul celei care explică? În privința celei de-a 6-a probleme, se va spune fără îndoială că Hotentotul aparține unui neam inferior. Atunci vom întreba dacă Hotentotul este sau nu om. Dacă este om, de ce Dumnezeu l-a dezmoștenit, pe el și neamul lui, de privilegiile acordate neamului caucazian? Dacă nu este om, de ce căutăm să-l facem creștin? Doctrina spiritistă este mult mai generoasă decât celelalte. Pentru ea, nu există mai multe feluri de oameni. Nu există decât oameni al căror spirit este mai mult sau mai puțin înapoiat, dar susceptibil de a progresa. Aceasta nu e mai conform dreptății lui Dumnezeu? Am văzut până acum sufletul în trecutul și în prezentul său. Dacă îl considerăm în viitor, întâmpinăm aceleași dificultăți. 1. Dacă existența noastră actuală trebuie să decidă singură asupra sortii ce ne așteaptă, care este, în viața viitoare, poziția respectivă a sălbaticului și a omului civilizat? Sunt ei la același nivel, sau sunt distanțați pe ansamblu în raport cu fericirea eternă? 2. Omul care a lucrat întreaga sa viață pentru a se îmbunătăți se află la același nivel cu cel ce a rămas inferior, nu prin greșeala sa, ci pentru că nu a avut nici timp, nici posibilitatea să se îmbunătățească? 3. Omul care face rău, deoarece nu s-a putut lumina, este posibil de o stare de lucruri ce nu a depins de el? 4. Se lucrează pentru a lumina oamenii, pentru a-i face morali, pentru a-i civiliza, dar pentru unul ce a fost luminat, există milioane care mor în fiecare zi înainte ca lumina să fie ajuns până la ei. Care este soarta acestora? Sunt tratați ca niște condamnați? În caz contrar, ce au făcut să merite a fi la același nivel cu ceilalți? 5. Care este soarta copiilor morți la vârsta fragedă înainte de a putea face bine sau rău? Dacă sunt printre cei aleși, de ce această favoare fără a fi făcut nimic pentru a o merita? Prin ce privilegiu sunt scutiți de frământările vieții? Oare există o doctrină ce ar putea să rezolve aceste probleme? Admiteți existențele consecutive, și totul este explicat în conformitate cu dreptatea lui Dumnezeu. Ceea ce nu s-a putut face într-o existență, se va face în alta. Astfel nimeni nu scapă legii progresului. Fiecare va fi recompensat după meritul său real, și nimeni nu este exclus de la fericirea supremă, la care poate aspira, oricare ar fi obstacolele întâlnite în drum. Aceste probleme ar putea fi amplificate la infinit, căci problemele psihologice și moralce nu-și găsesc soluționarea decât în pluralitatea existențelor sunt nenumărate. Noi ne-am limitat la cele mai generale. S-ar putea răspunde că doctrina reîncarnării nu este deloc admisă de biserică. Ar fi deci o răsturnare a religiei. Scopul nostru nu este de a trata această problemă acum. Ne este suficient de a fi demonstrat că ea este eminamente morală și rațională. Or, ceea ce este moral și rațional nu poate fi împotriva unei religii care proclamă prin excelentă Dumnezeul bunătății și al rațiunii. Ce s-ar fi întâmplat cu religia dacă, împotriva opiniei universale și dovenilor științei, s-ar fi împotrivit evidenței și ar fi alungat de la sânul său pe oricine nu ar fi crezut în mișcarea soarelui sau în cele 6 zile ale creației? Ce credit ar fi meritat și ce autoritate ar fi avut la popoarele luminate, o religie fondată pe greșeli evidente socotite drept articole de credință?
Când evidența a fost demonstrată, biserica a trecut cu înțelepciune de partea evidenței. Dacă s-a dovedit că lucrurile existente sunt imposibile fără reîncarnare, dacă unele părți ale dogmei nu pot fi explicate decât prin acest mijloc, ar fi bine să se admită și să se recunoască faptul că antagonismul dintre această doctrină și dogme nu este decât aparent. Mai târziu, vom arăta că religia este poate mai puțin depărtată de ea, așa cum se gândește, și că nu va suferi datorită ei mai mult decât a suferit la descoperirea mișcării Pământului și a perioadelor geologice care, la început, au părut că dezmint textele sacre. Principiul reîncarnării reiese de altfel din mai multe pasaje ale Scripturilor și se găsește în special formulat într-o manieră explicită în Evanghelie. Când coborau de la munte, după transfigurare, Iisus dădu această poruncă și spuse: Nu vorbiți nimănui despre ceea ce tocmai ați văzut, până când Fiul omului nu va fi înviat din morți. Discipolii săi întrebară atunci, și el le spuse: De ce spun scribii că mai înainte trebuie să vină Elie? Dar Iisus le răspunse: Este adevărat că Elie trebuie să vină și că va îndrepta toate lucrurile. Dar eu vă spun că Elie a venit deja, și ei nu l-au cunoscut de loc, dar l-au făcut să sufere așa cum au vrut. Tot așa îl vor face să moară pe Fiul omului. Atunci discipolii săi înțeleseră că cel ce le vorbise era Ioan Botezătorul. Matei, cap XVI. De vreme ce Ioan Botezătorul era Elie, înseamnă că a avut loc reîncarnarea spiritului sau sufletului lui Elie în corpul lui Ioan Botezătorul. Care să fie, în rest, opinia ce trebuie să ne o facem despre reîncarnare, ce să acceptăm și ce să nu acceptăm? Opinia este că trebuie să o acceptăm deoarece ea există, în ciuda oricărei credințe contrare. Esențialul constă în aceea că învățătura spiritelor este eminamente creștină. Ea se întemeiază pe nemurirea sufletului, pe recompensele și pedepsele viitoare, pe dreptatea lui Dumnezeu, pe liberul arbitru al omului, pe morala creștină. Deci ea nu este antireligioasă. Am raționat, după cum am spus, făcând abstracție de întreaga învățătură spiritistă care, pentru anumite persoane, nu e o autoritate. Dacă am adoptat, ca atâția alții, opinia pluralității existențelor, este nu numai pentru că provine de la spirite, ci pentru că ni s-a părut cea mai logică, fiind singura ce rezolvă probleme până atunci insolubile. Chiar dacă ar fi provenit de la un simplu muritor, am fi adoptat-o de asemenea, și în plus am renunțat fără întare la propriile noastre idei în care o eroare este demonstrată. Amorul propriu are mai mult de pierdut decât de câștigat încăpătânându-se într-o idee falsă. La fel, am fi respins orice ar fi provenit de la spirite, dacă ne-ar fi părut contrar rațiunii, așa cum am respins atâtea altele, căci știm din experiență că nu trebuie să acceptăm orbește tot ceea ce vine din partea lor, mai mult decât ceea ce vine din partea oamenilor. În ochii noștri prima sa calitate este înainte de toate de a fi logică. Ea mai are și o alta, aceea de a fi confirmată de fapte, fapte pozitive pe care un studiu atent și rațional le poate releva oricui își dă osteneala de a observa cu răbdare și perseverentă, și după care nu mai este permisă nicio îndoială. Când aceste fapte vor fi popularizate la fel ca cele referitoare la formarea și mișcarea Pământului, vor trebui să accepte evidența chiar și opozanții, oricare ar fi fost eforturile lor în a o contrazice. Să recunoaștem deci, în rezumat, că doctrina pluralității existențelor explică singură ceea ce, fără ea, este inexplicabil, că ea este eminamente consolatoare și conformă celei mai severe dreptăți, și că ea este pentru om ancoră de salvare pe care Dumnezeu i-a dat-o în marea sa milă. Chiar cuvintele lui Isus nu lasă îndoieri în această privință. Iată aici ce se spune în Evanghelia după Ioan, capii 3. Isus, răspunzând lui Nicodim, spune: Adevărat, adevărat îți spun că, dacă un om nu se naște din nou, el nu poate avea împărăția lui Dumnezeu. 4. Nicodim îi spune: Cum se poate naște un om de vreme ce este viu? Se poate întoarce în pântecele mamei sale și să se nască a doua oară. 5. Isus răspunde: Adevărat, adevărat îți spun că dacă cineva nu se naște din apă și din spirit, nu poate intra în împărăția lui Dumnezeu. Ce este născut din carne este carne, și ce este născut din spirit este spirit. Nu te mira deloc de cele ce ți-am spus. Trebuie să vă nașteți din nou. Chapter 6. Viața spiritistă. 1. Spirite rătăcitoare. 2. Lumii tranzitorii. 3. Percepțiile, senzațiile și suferințele spiritelor. 4. Eseu despre senzație la spirite. 5. Alegerea probelor. 6. Relații de dincolo de moarte. 7. Raporturi de simpatie și antipatie la spirite. 8. Amintirea existenței corporale nouă. Comemorarea morților. Funeraliile. 1. Spirite rătăcitoare. 223. După separarea sa de corp,
Sufletul se reîncarnează imediat? Câteodată imediat, dar cel mai adesea la intervale mai mult sau mai puțin lungi. În lumile superioare reîncarnarea este aproape întotdeauna imediată. Materia corporală fiind aici mai puțin grosieră, spiritul încarnat în ea se bucură de aproape toate facultățile sale. Starea sa normală este cea a somnambulilor voștri lucizii. 224. Ce devine sufletul în intervalul dintre încarnări? Spirit rătăcitor care aspiră la noua sa destinație. Care poate fi durata acestor intervale? De la câteva ore la câteva mii de secole. În rest, la propriu vorbind, nu există deloc limită extremă asociată stării rătăcitoare, căci ea se poate prelungi un timp foarte lung, dar totuși ea nu este niciodată perpetuă. Spiritul este în stare oricând, mai curând sau mai târziu, să reînceapă o existență care servește purificării existențelor sale precedente. Această durată este subordonată voinței spiritului, sau poate fi impusă ca o ispășire? Este o consecință a liberului arbitru. Spiritele știu perfect ce au făcut, dar există unele dintre ele pentru care durata este o pedeapsă impusă de Dumnezeu. Altele cer a fi prelungită pentru învățături, ale căror roade nu pot fi culese decât în starea de spirit. 225. Este starea rătăcitoare, prin ea însă și un semn de inferioritate a spiritelor? Nu, căci există spirite rătăcitoare de toate gradele. Încarnarea este o stare tranzitorie. Am mai spus-o. În starea sa normală, spiritul este desprins de materie. 226. Se poate spune că toate spiritele neîncarnate sunt rătăcitoare? Cele care trebuie să se reîncarneze, da, dar spiritele pure, care au ajuns la perfecțiune, nu sunt rătăcitoare. Starea lor este definitivă. Sub raportul calităților intime, spiritele sunt de diferite ordine sau grade pe care le parcurg în mod succesiv pe măsură ce se purifică. Ca stare, ele pot fi încarnate, adică atașate unui corp, rătăcitoare, adică degajate de corpul material și așteptând o nouă încarnare pentru a se ameliora, spirite pure, adică perfecte, nemai având nevoie de încarnare. 227. În ce mod se instruiesc spiritele rătăcitoare? Fără îndoială, nu o fac în același mod ca și noi. Ele își studiază trecutul și caută mijloacele de a se înălța. Ele văd, observă ceea ce se petrece în locurile parcurse, ascultă discursurile oamenilor luminați și părerile spiritelor superioare lor, și aceste lucruri le dau idei pe care nu le aveau. 228. Păstrează spiritele câteva pasiuni omenești? Spiritele îmbunătățite, pierzând învelișul lor, abandonează pasiunile rele și nu păstrează decât pe cele bune, dar spiritele inferioare le păstrează. Altfel, ar fi de ordinul întâi. 229. De ce spiritele părăsind pământul nu lasă aici toate pasiunile rele, de vreme ce le văd inconvenientele? Tu vezi în această lume oameni care sunt invidioși. Crezi că de îndată ce o părăsesc pierd acest defect? El rămâne și după plecarea de aici, mai ales la cei ce au avut pasiuni bine conturate, un fel de atmosferă care îi înconjoară și le lasă toate aceste lucruri rele, căci spiritul nu este în întregime degajat. El nu întrevede adevărul decât pentru moment, adevăr care să-i arate drumul cel bun. 230. Poate spiritul să progreseze în starea rătăcitoare? Se poate îmbunătăți mult, întotdeauna după voința și dorința sa, dar în existența corporală în care pune în aplicare ideile noi pe care le-a acumulat. 231. Spiritele rătăcitoare sunt fericite sau nefericite? Mai mult sau mai puțin, după meritul lor. Ele suferă datorită pasiunilor dacă le-au păstrat esența, sau sunt fericite în funcție de gradul de materializare. În starea rătăcitoare, spiritul întrevede ceea ce lipsește pentru a fi mai fericit și atunci începe să caute mijloacele pentru a deveni astfel. Dar dacă nu este permis întotdeauna să se reîncarneze după plac, atunci aceasta este o pedeapsă. 232. În starea rătăcitoare, spiritul poate merge în toate lumile? Depinde. Atunci când spiritul a părăsit corpul, el nu este complet degajat de materie și aparține încă lumii în care a viețuit, sau unei lumii de același grad, afară de cazul când, în timpul vieții sale, nu s-ar fi îmbunătățit, și acesta este scopul către care trebuie să tindă. Fără aceasta nu se va perfecționa niciodată. El poate totuși să meargă în anumite lumi superioare, dar atunci este acolo ca un străin. Altfel spus, el nu face decât să le întrevadă, și acest lucru îi dă dorința de a se îmbunătăți pentru a fi demn de fericirea de care se va bucura acolo și de a putea locui mai târziu în ele. 233. Spiritele deja purificate vin în lumile inferioare. Vin adesea pentru a le ajuta să progreseze. Fără călăuzele atât de necesare în drumării lor, lumile ar fi părăsite.
2. Lumii tranzitorii. 234. Există, așa după cum s-a mai spus, lumii ce servesc spiritelor rătăcitoare drept stații și locuri de repaus? Da, există lumii destinate în mod special entităților rătăcitoare, lumii în care acestea pot locui temporar, un fel de tabere de odihnă după o lungă și obositoare rătăcire. Acestea au poziții intermediare printre celelalte lumii, cu anumite deosebiri în funcție de natura spiritelor ce pot ajunge aici și care se bucură de mai multă sau mai puțină bunăstare. Spiritele care populează aceste lumii pot să le părăsească după voință? Da, spiritele aflate în aceste lumii se pot desprinde pentru a merge acolo unde trebuie să ajungă. Închipuiți-vă păsări călătoare abătându-se asupra unei insule, așteptând să-și refacă forțele pentru a ajunge la destinație. 235. Progresează spiritele în timpul staționărilor în lumile tranzitorii? Cu siguranță, cele ce se reunesc astfel o fac în scopul de a se instrui, de a putea obține mai ușor permisiunea de a ajunge în locurile mai bune și de a parveni într-o poziție pe care o obțin doar cei aleși. 236. Sunt lumile tranzitorii veșnice și, prin natura lor specială, destinate spiritelor rătăcitoare? Nu, starea lor nu este decât temporară. Sunt locuite în același timp și de entități corporale? Nu, suprafața lor este sterilă. Cei care le populează nu au nevoie de nimic. Această sterilitate este permanentă și ține de natura lor specială? Nu, sunt sterile în timpul tranziției. Atunci aceste lumii trebuie să fie lipsite de frumuseți naturale. Natura se traduce în frumuseți ale nemărginirii ce nu sunt mai puțin admirabile decât acelea pe care le numiți frumuseți naturale. De vreme ce starea acestor lumii este tranzitorie, într-o zi și pământul nostru se va număra printre ele? El a fost. În ce epocă? În timpul formării sale. Nimic nu este inutil în natură. Fiecare lucru are scopul său, destinația sa. Nimic nu este gol. Totul este populat. Viața este peste tot. Astfel, în timpul lungii succesiuni de secole scurse până la apariția perioadei de tranziție atestate de straturile geologice, înainte chiar de formarea primelor ființe organice, pe această masă informă, în acest arid haos unde elementele erau cufundate, viața nu era absentă. Entități care nu aveau nici nevoile, nici senzațiile noastre fizice aflau aici un refugiu, însă Dumnezeu a dorit ca lumea aceasta, chiar în stare imperfectă, să servească la ceva. Cine ar putea să spună că, dintre miliardele de lumii care circulă în imensitatea Universului, doar una singură, una dintre cele mai mici, pierdută mulțime, a avut privilegiul exclusiv de a fi populată? Care ar fi fost deci utilitatea celorlalte? Dumnezeu nu le-ar fi făcut decât pentru plăcerea ochilor noștri? Supoziție absurdă, incompatibilă cu înțelepciunea divină ce străluminează în toate operele, și inadmisibilă când se reflectează la ceea ce noi nu putem întrezări. Nimeni nu va contesta că există, conform acestei idei, lumii încă improprii vieții materiale, și totuși populate de entități vie adaptate acestui mediu. 3. Percepțiile, senzațiile și suferințele spiritelor. 237. Sufletul odată intrat în lumea spiritelor, mai are încă percepțiile pe care le avea în timpul vieții? Da, și altele pe care nu le avea, deoarece corpul său era ca un văl ce le întuneca. Inteligența este un atribut al spiritului, dar se manifestă mai liber atunci când nu are piedici. 238. Percepțiile și cunoștințele spiritelor sunt infinite, cu alte cuvinte cunosc ele toate lucrurile? Cu cât se apropie de perfecțiune, cu atât cunosc mai mult. Dacă sunt spirite superioare, au cunoștințe vaste. 239. Înțeleg spiritele principiul primordial al lucrurilor? Aceasta depinde de nivelul lor de elevare și puritate. Spiritele inferioare nu știu mai mult decât oamenii. 240. Oare spiritele percep timpul, durata ca și noi? Nu. De aceea voi nu puteți să ne înțelegeți întotdeauna atunci când e vorba de a stabili date sau epoci. Spiritele trăiesc în afara timpului așa cum îl înțelegem noi. Durata pentru ele se anulează și secolele atât de lungi pentru noi nu sunt în ochii lor decât clipe ce se pierd în eternitate, așa cum neregularitățile solului se șterg și dispar pentru cel ce se înalță în văzduh. 241. Spiritele au despre prezent o idee mai precisă și mai justă decât noi, așa cum cel ce vede clar are o idee mai justă despre lucruri decât un orb. Spiritele văd ceea ce voi nu vedeți. Ele judecă deci altfel decât voi, dar încă o dată aceasta depinde de elevația lor. 242. Cum au spiritele cunoștință despre trecut? Și dacă această cunoaștere este fără limite, trecutul, când ne ocupăm de el, este un prezent, așa cum îți amintești negreșit un lucru ce te-a frapat în
așa cum îți amintești negreșit un lucru ce te-a frapat în decursul exilului. Numai că, nemai având vălul material ce întuneca inteligența, ne reamintim lucruri ce sunt șterse pentru tine, dar nu totul este cunoscut de spirite. Mai întâi facerea lor. 243. Cunosc spiritele viitorul? Depinde tot de gradul lor de perfecțiune. Adesea ele nu fac decât să-l întrevadă, dar nu le este permis întotdeauna să-l reveleze. Când îl văd, li se pare prezent. Spiritul vede viitorul cu atât mai clar pe măsură ce se apropie de Dumnezeu. După moarte, sufletul vede și îmbrățișează dintr-o privire călătoriile trecute, dar nu poate vedea ce îi pregătește Dumnezeu. Spiritele ajunse la perfecțiunea absolută au o cunoaștere completă a viitorului. Completă nu e cuvântul potrivit, căci singur Dumnezeu este stăpânul suveran și nimeni nu-l poate egala. 244. Spiritele îl văd pe Dumnezeu? Doar spiritele superioare îl văd și îl înțeleg. Spiritele inferioare îl simt și îl intuiesc. Când un spirit inferior spune că Dumnezeu interzice sau îi permite un lucru, cum știe că aceasta vine de la el? El nu-l vede pe Dumnezeu, dar îi simte suveranitatea și, atunci când un lucru nu trebuie făcut sau un cuvânt nu trebuie spus, îl resimte ca pe o intuiție, ca pe un avertisment invizibil ce îi interzice să le facă. Oare nu aveți voi înși vă presentimente ce sunt ca niște avertismente secrete de a face sau de a nu face cu tare sau cu tare lucru? La fel este și pentru noi, numai că la un nivel superior, căci esența spiritelor fiind mai subtilă decât a voastră, ele pot să primească mai bine avertismentele divine. Ordinul îi este transmis direct de către Dumnezeu, sau prin intermediul altor spirite? Nu-i vine direct de la Dumnezeu. Pentru a-i se comunica, trebuie să fie demn de aceasta. Dumnezeu îi transmite ordinele prin spiritele cele mai elevate în perfecțiune și instrucție. 245. Vederea, la spirite, este circumscrisă, ca și la făpturile corporale? Nu, ea rezidă în ele însele. 246. Au spiritele nevoie de lumină pentru a vedea? Ele văd prin ele însele și nu au nevoie de lumină exterioară. Pentru ele nu există tenebre, în afară de cele în care se pot găsi prin ispășire. 247. Au nevoie spiritele să se deplaseze în două puncte diferite de pe pământ pentru a vedea? Pot ele să vadă, de exemplu, simultan în cele două emisfere ale globului? Deoarece spiritul se deplasează cu rapiditatea gândului, se poate spune că el vede pretutindeni dintr-o dată. Gândirea sa se poate propaga și transmite în același timp în mai multe puncte, dar această facultate depinde de puritatea sa. Cu cât este mai puțin purificat, cu atât vederea sa este mai limitată. Numai spiritele superioare pot cuprinde întregul. Facultatea de a vedea, la spirite, este o proprietate inerentă naturii lor și care rezidă în toată ființa lor, așa cum lumina rezidă în toate părțile unui corp luminos. Este un fel de luciditate universală ce se întinde peste tot, ce îmbrățișează dintr-o dată spațiul și timpul și pentru care nu există nici tenebre, nici obstacole materiale. Se subînțelege că trebuie să fie astfel. La oameni, vederea opărând prin jocul unui organ impresionat de lumină, fără lumină el se află în obscuritate. La spirit, facultatea de a vedea fiind un atribut propriu, abstracție făcând de orice agent exterior, vederea este independentă de lumină. 248. Vede spiritul lucrurile tot atât de clar ca și noi? Mult mai clar, căci vederea sa penetrează ceea ce voi nu puteți penetra. Nimic nu o întunecă. 249. Oare spiritul percepe sunetele? Da, și în plus percepe ceea ce simțurile voastre mărginite nu pot percepe. Facultatea de a înțelege aparține întregii ființe, ca și facultatea de a vedea. Toate percepțiile sunt atribute ale spiritului și fac parte din ființa sa. Cât timp este înveșmântat într-un corp material, percepțiile îi parvin prin canalele organelor, dar în stare de libertate ele nu mai sunt localizate. 250. Percepțiile fiind atribute ale spiritului însuși, acesta li se poate sustrage? Spiritul nu vede și nu înțelege decât ceea ce vrea. Aceasta în general vorbind, dar mai ales pentru spiritele elevate, căci spiritele imperfecte înțeleg și văd adesea fără voia lor ceea ce poate fi util pentru propria îmbunătățire. 251. Sunt spiritele sensibile la muzică? Vrei să spui la muzica voastră? Ce este ea fată de muzica celestă? Fată de această armonie despre care nimic de pe pământ nu vă poate da o idee? Una fată de alta reprezintă ceea ce este cântecul sălbaticului fată de suava melodie. Totuși, spiritele comune pot încerca o anumită plăcere în perceperea muzicii voastre,
deoarece nu le este dat încă să înțeleagă una mai sublimă. Muzica are pentru spirite un farmec infinit, datorită calităților senzitive foarte dezvoltate. Muzica celestă este tot ceea ce imaginația spirituală poate concepe mai frumos și mai suav. 252. Sunt spiritele sensibile la frumusețile naturii? Frumusețile naturii planetelor sunt atât de diferite, încât trebuie mult pentru a le cunoaște. Da, sunt sensibile la aceste frumuseți după aptitudinea lor în a le aprecia și înțelege. Pentru spiritele elevate există frumuseți de ansamblu fată de care se estompează, ca să spunem așa, frumusețile de detaliu. 253. Încearcă spiritele nevoile și suferințele noastre fizice? Le cunosc, deoarece le-au suportat, dar nu le încearcă material, ca voi. Ele sunt spirite. 254. Încearcă spiritele oboseala și nevoia de repaus? Nu pot resimți oboseala așa cum o înțelegeți voi și, în consecință, nu au nevoie de repausul vostru corporal, de vreme ce nu au organe ale căror forțe trebuie să fie refăcute. Dar spiritul se odihnește în sensul că nu se găsește într-o activitate constantă. Nu acționează într-o manieră materială. Acțiunea sa este întru totul intelectuală, iar repausul său întru totul moral. Adică există momente când gândirea sa încetează de a mai fi atât de activă și nu se mai îndreaptă asupra unui obiect bine determinat. Este un veritabil repaus, dar care nu este comparabil cu cel al corpului. Oboseala pe care o pot încerca spiritele se datorează inferiorității lor, căci cu cât sunt mai elevate, cu atât mai puțin repausul le este necesar. 255. Atunci când un spirit suferă, de ce natură este suferința pe care o încearcă? Angoase morale ce le torturează mai dureros decât suferințele fizice. 256. De unde provine atunci faptul că spiritele se plâng de suferința provocată de frig sau căldură? Amintire a ceea ce au îndurat în timpul vieții, tot atât de dureros ca și în realitate. Este adesea o comparație prin care, în lipsă de altceva, își exprimă situația. Când își amintesc de corpul lor, încearcă un fel de senzație, ca atunci când lepezi o haină și crezi că încă o mai porți un timp după aceea. 4. Eseu despre senzație la spirite. 257. Corpul este instrumentul durerii, este sinonim cu cauza primă, dar mai puțin cu cauza imediată. Sufletul are percepția acestei dureri. Percepția este efectul. Amintirea pe care o păstrează poate fi foarte dureroasă, dar nu poate avea acțiune fizică. În adevăr, nici frigul și nici căldura nu pot dezorganiza urzeala sufletului. Sufletul nu poate nici îngheța, nici arde. Nu vedem în fiecare zi amintirea sau teama de un rău fizic producând un efect în realitate, ocazionând chiar moartea? Întreaga lume știe că persoane amputate resimt durerea în membru chiar când acesta nu mai există. Cu siguranță, acest membru nu este deloc sediul, nici chiar punctul de plecare al durerii. Creierul i-a păstrat impresia. Aceasta-i totul. Se poate crede că există ceva analog în suferințele spiritului după moarte. Un studiu mai aprofundat al perisepiritului, ce joacă un rol atât de important în toate fenomenele spiritiste, aparițiile cețoase sau tangibile, starea spiritului în momentul morții, ideea atât de frecventă la cel ce este încă viu, tabloul atât de emoționant al sinucigașilor, torturaților, al oamenilor ce sunt absorbiți de bucuriile materiale, și atâtea alte fapte au aruncat o lumină asupra acestei chestiuni și au făcut loc explicațiilor pe care le redăm aici în rezumat. Perisepiritul este liantul ce unește spiritul cu materia corpului. El apare din mediul ambiant, din fluidul universal. El ține în același timp de electricitate, de fluidul magnetic și, până într-un anumit punct, de materia inertă. S-ar putea spune că este o chintesență a materiei. Este principiul vieții organice, dar nu și al vieții intelectuale. Viața intelectuală este în spirit. Este, în plus, agentul senzațiilor exterioare. În corp, aceste senzații sunt localizate în organe care le servesc drept canale. Corpul fiind distrus, senzațiile sunt vagi. Iată de ce spiritul nu spune că suferă mai degrabă de cap decât de picioare. În rest, trebuie să ne ferim a confunda senzațiile perisepiritului, rămas independent, de cele ale corpului. Nu le putem lua pe ultimele nici ca termen de comparație și nici ca analogie. Eliberat de corp, spiritul, poate suferi, dar această suferință nu este cea a corpului. Nu este totuși o suferință în exclusivitate morală, care mușcarea, de vreme ce se plâng de frig și de căldură. Ele nu suferă mai mult în iarnă decât în vară. Le-am văzut trecând prin mijlocul flăcărilor fără a încerca nicio senzație de durere, deci temperatura nu are asupra lor nicio influență. Durerea pe care o resimt nu este deci o durere fizică propriu-zisă. Este un vag sentiment intim despre care spiritul însuși nu-și dă seama perfect întotdeauna.
Tocmai pentru că durerea nu este localizată și nu e produsă de agenți exteriori, e mai degrabă o amintire a unei realități, dar o amintire tot atât de dureroasă. Câteodată totuși este mai mult decât o amintire, e ca și cum am vedea-o. Experiența ne învață că în momentul morții perispiritul se eliberează mai repede sau mai încet de corp. În primele clipe, spiritul nu-și explică situația, nu crede că este mort și se simte viu, vede corpul său alături, știe că este al lui și nu înțelege că s-au separat. Această stare durează atâta timp cât există o legătură între corp și perispirit. Un sinucigaș ne spunea: nu sunt mort, și adăuga: și totuși simt viermii care mă rod. Cu siguranță, viermii nu rodeau perispiritul, cu atât mai puțin spiritul, nu rodeau decât corpul. Dar cum separarea corpului și perispiritului nu era completă, rezulta de aici un fel de repercusiune morală ce transmitea senzația a ceea ce se petrecea în corp. Poate nu repercusiune să fie cuvântul, căci ar putea face să creadă că este un efect foarte material, e mai degrabă vederea a ceea ce se petrece în corpul de care era legat perispiritul și care îi producea o iluzie luată drept realitate. Aceasta nu era o amintire, din moment ce, în timpul vieții, nu fusese rost de către viermii, era sentimentul actualității. Se observă deci deducțiile ce se pot trage din fapte, atunci când sunt observate cu atenție. În timpul vieții, corpul primește impresiile exterioare și le transmite spiritului prin intermediul perispiritului ce constituie, probabil, ceea ce numește fluid nervos. Corpul fiind mort nu mai resimte nimic, pentru că nu mai există în el nici spirit, nici perispirit. Perispiritul, eliberat de corp, încearcă senzația, dar cum ea nu mai parvine printr-un canal limitat, este vagă. Cum este în realitate doar un agent de transmisie, de vreme ce spiritul este cel ce are conștiință, rezultă că dacă ar putea exista un perispirit fără spirit, el nu ar simți mai mult decât corpul după moarte. La fel, dacă spiritul nu ar avea deloc perispirit, ar fi inaccesibil tuturor senzațiilor dureroase. Aceasta se întâmplă la spiritele complet purificate. Știu că pe măsură ce se purifică, esența perispiritului devine din ce în ce mai eterată. Urmează deci că influența materială se diminuează pe măsură ce spiritul progresează, adică pe măsură ce însuși perispiritul devine mai puțin grosier. Dar, se va spune, senzațiile agreabile sunt transmise spiritului prin perispirit, ca și senzațiile dezagreabile. Dacă spiritul pur este inaccesibil unora, trebuie să fie în mod egal și celorlalte. Da, fără îndoială, pentru cele ce provin doar din influența materiei pe care o cunoaștem, sunetul instrumentelor noastre, parfumul florilor nu-i fac nicio impresie, și totuși are senzații intime de un farmec nedefinit, despre care nu ne putem face nicio idee, deoarece suntem în această privință ca orbii din naștere față de lumină. Știm că aceasta există, dar prin ce mijloc? Știința noastră se oprește aici. Știm că există percepții, senzații, audiții, viziuni, că aceste facultăți sunt atribuite întregii ființe și nu, ca la om, doar unei părți a ființei. Dar încă o dată, prin ce intermediar? Nu cunoaștem. Spiritele însele nu ne pot face să înțelegem, deoarece limbajul nostru nu este făcut pentru a exprima idei pe care nu le avem, așa cum în limbajele sălbaticilor nu există termeni pentru a exprima artele, științele și în altele doctrine filozohis. Spunând că spiritele sunt inaccesibile impresiilor date de materia noastră, vrem să vorbim despre spiritele foarte elevate al căror înveliș eterat nu are ceva analog aici jos. Nu sunt la fel cu cele al căror perispirit este mai dens. Cele dintâi percep sunetele și mirosurile noastre, dar nu printr-o parte limitată a individualității, ca în timpul vieții. S-ar putea spune că vibrațiile moleculare se fac simțite în întreaga lor ființă și ajung astfel la senzorium comun care este însuși spiritul, deși într-un mod diferit, și poate astfel cu o impresie diferită, ceea ce produce o modificare în percepție. Ele aud sunetul vocii noastre și totuși ne înțeleg fără ajutorul cuvântului, prin simpla transmisie a gândului, și ceea ce vine în sprijinul celor spuse de noi este că această penetrație este cu atât mai ușoară cu cât spiritul este mai dematerializat. Cât despre vedere, ea este independentă de lumina noastră. Facultatea de a vedea este un atribut esențial al sufletului. Pentru vedere nu există obscuritate, dar ea este mai întinsă, mai penetrantă la spiritele purificate. Sufletul, sau spiritul, are prin urmare în el însuși facultatea tuturor percepțiilor. În viața corporală, ele sunt obturate de grosolănia organelor proprii. În viața extracorporală, percepțiile cresc puțin câte puțin pe măsură ce învelișul semimaterial se luminează. Ivită în mediul ambiant, acest înveliș variază după natura lumilor. Trecând dintr-o lume în alta,
Spiritele își schimbă învelișul așa cum noi ne schimbăm îmbrăcămintea trecând din iarnă în vară, sau de la pol la ecuator. Spiritele cele mai elevate, atunci când vin să ne viziteze, adoptă deci perisepiritul terestru și ca urmare percepțiile lor operează ca și la spiritele noastre obișnuite. Dar toate, inferioare sau superioare, nu înțeleg și nu simt decât ceea ce vor să înțeleagă sau să simtă. Fără a avea organe senzitive, ele își pot face după voință active sau nule percepțiile. Nu există decât un singur lucru pe care sunt forțate să-l asculte, și anume sfaturile spiritelor bune. Vederea este întotdeauna activă, dar ele pot în mod reciproc să se facă invizibile unele față de celelalte. În funcție de rangul ocupat, se pot ascunde de cele ce le sunt inferioare, dar nu și de cele ce le sunt superioare. În primele momente ce urmează morții, vederea spiritului este întotdeauna tulbure și confuză. Ea se luminează pe măsură ce spiritul se eliberează și poate obține aceeași claritate ca și în timpul vieții, independent de penetrația prin corpurile ce sunt opace pentru noi. Cât despre extensia sa de-a lungul spațiului infinit, în viitor și în trecut, aceasta depinde de puritatea și de elevația spiritului. Toată această teorie, s-ar spune, nu este liniștitoare deloc am gândit că odată debarasați de învelișul grosier, instrument al durerilor noastre, nu vom mai suferi, și iată că ne arătați că încă suferim, că are loc într-un mod sau altul, nu înseamnă că suferi mai puțin. Oh! Da, mai putem suferi încă, și mult, și timp îndelungat, dar putem de asemenea să nu mai suferim, chiar din momentul când părăsim această viață corporală. Suferințele de aici jos sunt câteodată independente de noi, dar totuși multe sunt consecințe ale voinței noastre. Dacă s-ar merge la surse, s-ar vedea că majoritatea suferințelor reprezintă urmarea unor cauze pe care le-am fi putut evita. Atâtea rele, atâtea infirmități, pe care omul le datorează exceselor ambiției, pasiunilor sale. Omul care ar fi trăit întotdeauna cu sobrietate, care nu ar fi abuzat cu nimic, care ar fi fost întotdeauna simplu în gusturi, modest în dorințe, ar fi fost mai cruțat de zbucium. La fel se întâmplă cu spiritul. Suferințele pe care le îndură sunt întotdeauna consecința modului în care a viețuit pe pământ. Fără îndoială, el nu ar avea gută sau reumatism, dar ar avea alte suferințe ce nu sunt cu nimic mai bune. Am văzut că aceste suferințe sunt rezultatul legăturilor ce continuă să existe între el și materie, cu cât este mai degajat de influența materiei, sau altfel spus este dematerializat, cu atât are mai puține senzații dureroase. Or, depinde de el de a se libera de această influență încă din timpul vieții. Îi aparține liberul arbitru și, în consecință, alegerea între a face și a nu face, dacă îi se îmbâlânzesc pasiunile animalice, dacă nu are nici ură, nici invidie, nici gelozie, nici orgoliu, dacă nu este dominat de egoism, dacă își purifică sufletul prin sentimente bune, dacă face ceea ce este bine, dacă nu atribuie lucrurilor din această lume decât importanța ce o merită, atunci chiar sub învelișul său corporal, el este deja purificat, este deja desprins de materie, și atunci când părăsește acest înveliș, nu-i mai suferă influența. Suferințele fizice pe care le-a încercat nu-i mai lasă nicio amintire dureroasă, nu-i mai rămâne nicio impresie dezagreabilă, deoarece nu i-a fost afectat decât corpul, nu și spiritul. Este fericit de a se fi eliberat, și calmul conștiinței sale îl dezleagă de întreaga suferință morală. În legătură cu aceasta am întrebat mii de spirite ce au aparținut tuturor nivelurilor societății, tuturor pozițiilor sociale. Le-am studiat pe parcursul perioadelor vieții lor spiritiste, chiar din momentul părăsirii corpului. Le-am urmărit pas cu pas în această viață de dincolo de moarte pentru a observa schimbările ce se petreceau cu ele, în ideile, în senzațiile lor, și sub acest raport oamenii cei mai comuni nu sunt cei ce ne-au furnizat subiectele de studiu mai puțin prețioase. Or, am văzut întotdeauna că suferințele sunt în raport cu conduita căreia îi suportă consecințele și că această nouă existență este sursa unei fericiri inefabile pentru cei ce au urmat calea cea bună, de unde decurge că cei ce suferă o fac pentru că au binevoit-o și că trebuie să se facă răspunzători pe ei înșiși, tot atât în cealaltă lume cât și în cea de aici. 5. Alegerea probelor. 258. Aflat în stare rătăcitoare și având de început o nouă existență corporală, are spiritul conștiința și previziunea lucrurilor ce îi se vor întâmpla în timpul vieții? Alege el însuși felul probelor pe care vrea să le îndure, și în aceasta constă liberul său arbitru. Nu Dumnezeu este cel care îi impune zbuciumul vieții ca pedeapsă? Nimic nu se face fără permisiunea lui Dumnezeu, căci El este Cel ce a stabilit legile ce conduc universul. Întrebați deci de ce a făcut astfel legea și nu altfel. Dând spiritului libertatea alegerii, Dumnezeu îi lasă întreaga responsabilitate a actelor sale și a consecințelor lor. Nimic nu împiedică viitorul său. Ale lui sunt și calea binelui și cea a răului. Dacă sucombă,
îi mai rămâne o consolare, aceea că nu s-a sfârșit totul pentru el și că Dumnezeu, în bunătatea sa, îl lasă liber să ia de la capăt ceea ce a făcut rău. De altfel, trebuie să se facă distincție între ceea ce este opera voinței lui Dumnezeu și ce este opera omului. Dacă vă amenință un pericol, nu voi sunteți cei care ați creat acest pericol, ci Dumnezeu, dar voi aveți voința de a vă expune acestui pericol, deoarece ați văzut în el un mijloc de avansare, iar Dumnezeu o permite. 259. Dacă spiritului îi aparține alegerea felului probei pe care trebuie să o suporte, urmează că toate frământările pe care le încercăm în viață au fost prevăzute și alese de noi? Toate nu este cuvântul potrivit, căci nu înseamnă că ați ales și prevăzut tot ceea ce vi se întâmplă în lume până la cele mai neînsemnate lucruri. Voi ați ales doar felul probei. Faptele de detaliu sunt consecința poziției și adesea propriilor voastre acțiuni. Dacă spiritul a dorit să se nască printre răufăcători, de exemplu, știa căror acțiuni se expunea, dar nu știa fiecare dintre actele ce le va săvârși. Aceste acte sunt defectul voinței sale sau liberul său arbitru. Alegând cu tare cale, spiritul știe că va avea cu tare fel de luptă de dus. El știe deci natura vicisitudinilor pe care le va întâlni, dar nu știe dacă va apărea mai degrabă un anumit eveniment decât altul. Evenimentele de detaliu se nasc din circumstanțe și prin forța lucrurilor. Nu există decât mari evenimente, cele ce influențează destinul, care sunt prevăzute. Dacă o iei pe un drum plin de vehicule, știi că trebuie să-ți iei precauțiile de rigoare, căci ai șansa să te răstorni, dar nu știi în ce parte vei cădea, și se poate chiar să nu cazi, dacă ești destul de prudent. Dacă mergând pe drum îți cade o piatră în cap, nu trebuie să crezi că așa era scris, după cum se spune în mod obișnuit. 260. Cum pot dori spiritele să se nască printre oameni cu o viață urâtă? Trebuie ca ele să fie trimise într-un mediu unde să poată îndura proba pe care au cerut-o, ei bine. Trebuie deci să existe o analogie. Pentru a lupta împotriva instinctului de tâlhărie, ele trebuie să se găsească printre oameni de acest fel. Dacă nu s-ar găsi oameni cu o viață urâtă pe pământ, spiritul nu ar putea deci să găsească aici mediul necesar anumitor probe? Ar trebui să vă plângeți pentru asta? Lucrul acesta se întâmplă în lumile superioare unde răul nu are acces, căci acolo nu există decât spirite bune. Astfel va fi curând și pe pământul vostru. 261. În încercările pe care trebuie să le suporte pentru a atinge perfecțiunea, spiritul trebuie să resimtă tot fel de tentații. E nevoie ca el să treacă prin toate circumstanțele ce îi pot excita orgoliul, invidia, avariția, senzualitatea etc. Cu siguranță nu, de vreme ce știți că există unele care, încă de la început, o iau pe o cale ce le eliberează de o parte din probe, dar cel ce se lasă antrenat pe o cale greșită încearcă toate pericolele acestei căi. Un spirit, de exemplu, poate cere bogăție și aceasta poate să-i fie acordată. Atunci, după caracterul său, ar putea deveni avar sau risipitor, egoist sau generos, sau se va abandona tuturor bucuriilor date de senzualitate. Dar asta nu înseamnă că va trebui să treacă prin forța lucrurilor prin filiera tuturor acestor predispoziții. 262. Cum poate spiritul care, la originea sa, este simplu, ignorant și fără experiență, să aleagă o existență în cunoștință de cauză și să fie responsabil de această alegere? Dumnezeu suplinește lipsa de experiență a spiritului trasându-i calea pe care trebuie să o urmeze, așa cum faci cu un copil încă din leagăn, dar îi lasă puțin câte puțin libertatea de a alege pe măsură ce liberul său arbitru se dezvoltă, și atunci se întâmplă ca el să se rătăcească luând-o pe o cale greșită dacă nu ascultă sfaturile bune. Este ceea ce s-ar putea numi decăderea omului. Atunci când spiritul se bucură de liberul arbitru, alegerea existenței corporale depinde întotdeauna în exclusivitate de voința sa, sau această existență îi poate fi impusă de voința lui Dumnezeu ca ispășire? Dumnezeu știe să aștepte. El nu se grăbește cu pedeapsa. Totuși Dumnezeu poate impune o existență unui spirit atunci când acesta, datorită inferiorității sale sau relei voințe, nu este apt să înțeleagă ceea ce ar putea fi mai util, și atunci când vede că această existență îi poate servi spiritului la purificare și în perfecționare, găsind în același timp în ea și o ispășire. 263. Alegerea spiritului se face imediat după moarte? Nu, unii cred într-o eternitate a suferințelor. Vi s-a mai spus, este o pedeapsă. 264. Cine îndrumă spiritul în alegerea probelor pe care vrea să le suporte? El le alege pe acelea care pot fi pentru el o ispășire, după natura greșelilor sale, și care îl fac să avanseze mai repede. Unele își pot deci impune o viață de mizerie și de privațiuni pentru a încerca să o suporte cu curaj. Altele ar dori să se pună la încercare prin tentațiile norocului și ale puterii,
cu atât mai periculoase prin abuzul și reaua utilizare ce li se pot da, și prin pasiunile abject pe care le dezvoltă. Altele, în sfârșit, vor să se pună la încercare prin lupta ce o au de susținut la contactul cu viciul. 265. Dacă anumite spirite aleg contactul cu viciul ca probă, există în aceasta ceva ce le face să aleagă prin simpatie și prin dorința de a trăi într-un mediu conform gusturilor lor, sau pentru a se putea abandona în mod absolut predispozițiilor materiei? Există și aceasta, în anumite cazuri, dar numai la spiritele al căror simț moral este încă puțin dezvoltat. Proba vine de fapt din ele însele și o suportă în timp mult mai lung. Mai devreme sau mai târziu, înțeleg că potolirea pasiunilor brutale are pentru ele consecințe deplorabile pe care le vor suporta un timp ce li se va părea etern, și că Dumnezeu le-ar putea lăsa în această stare până când și-au înțeles greșelile, și dacă ele însele vor să-și o răscumpere prin încercări profitabile. 266. Nu pare natural în a alege încercările mai puțin dureroase? Pentru voi, da, pentru spirit, nu. Atunci când este eliberat de materie, iluzia încetează și el gândește altfel. Omul pe pământ, aflat sub influența ideilor cărnii, nu vede în aceste încercări decât partea dureroasă, de aceea îi se pare natural să aleagă pe cele care, din punctul său de vedere, pot să genereze bucuriile materiale. Dar în viața spirituală, el compară aceste bucurii trecătoare și grosolane cu fericirea inalterabilă pe care o întrevede. Ca urmare, cu ce afectează cele câteva suferințe trecătoare? Spiritul poate deci alege proba cea mai dură și, în consecință, existența cea mai dureroasă în speranța ajungerii mai rapide la o stare mai bună, așa cum bolnavul alege adesea remediul cel mai dezagreabil pentru a căuta să se vindece mai repede. Cel ce vrea să-și lege numele de descoperire a unui tărâm necunoscut nu alege o cale ușoară, cunoaște pericolele care îl pândesc, dar cunoaște și gloria ce l-așteaptă dacă reușește. Doctrina libertății în alegerea existențelor noastre și a probelor la care trebuie să ne supunem încetează de a mai părea extraordinară, dacă se consideră că spiritele eliberate de materie apreciază lucrurile într-un mod diferit, așa cum noi înșine nu o facem. Ele zăresc scopul, ce li se pare foarte grav față de bucuriile fugare ale lumii. După fiecare existență, ele văd pasul pe care l-au făcut și înțeleg ceea ce le lipsește încă în puritate pentru a-l atinge. Iată motivul pentru care ele se supun de bunăvoie tuturor vicisitudinilor vieții corporale, cerând ele însele ceea ce le poate face să-și atingă scopul mai repede. Deci, pe nedrept, ne mirăm de a nu vedea spiritul având preferință pentru existența cea mai plăcută. Această viață scutește de amărăciune, dar el nu se poate bucura în starea sa de imperfecțiune. O întrevede și pentru a ajunge la ea caută să se îmbunătățească. De altfel, nu avem zilnic sub ochi exemplul unei alegeri asemănătoare? Pentru omul care muncește o parte a vieții sale fără încetare pentru a aduna cele ce aduc bunăstarea, ce înseamnă asta, dacă nu o sarcină ce și-o impune în vederea unui viitor mai bun? Soldatul care suferă într-o misiune primejdioasă, călătorul ce înfruntă mari pericole în interesul științei sau soartei sale, ce sunt toate astea, dacă nu încercări voluntare ce le procură glorie și profit dacă vor reuși? La ce nu se supune și nu se expune omul pentru interesul și gloria sa? Toate concursurile nu sunt doar probe voluntare cărora li se supune în vederea avansării în cariera pe care și-a ales-o? Nu se ajunge într-o poziție socială decât avansând prin științe, arte, industrie, decât trecând prin filiera pozițiilor inferioare ce sunt tot atâtea probe. Viața omenească este astfel copia vieții spirituale, regăsim la ea în mici incidente de același fel. Prin urmare, dacă în viața alegem adesea încercările cele mai dure în vederea unui scop mai înalt, de ce spiritul care vede mai departe decât corpul, și pentru care viața corpului nu este decât un incident trecător, nu ar alege o existență dureroasă și laborioasă, dacă ea trebuie să-l conducă la o fericire eternă? Cei ce spun că, dacă oamenii și-ar alege existența, atunci ar cere să fie prinți sau milionari, sunt asemenea miopilor care nu văd decât ceea ce ating, sau precum copiii gurmanzi pe care dacă îi întrebi ce ar dori să fie, răspund, patiser sau cofetar. La fel este și călătorul care, aflat pe fundul unei văi acoperite de ceată, nu vede nici lungimea și nici capătul drumului său, dar odată ajuns în vârful muntelui, el cuprinde cu privirea drumul deja parcurs și ceea ce i-a mai rămas. Vede ținta sa, obstacolele cele mai are de trecut, și își poate alege mai sigur mijloacele pentru a izbândi. Spiritul încarnat e asemeni călătorului aflat la poalele muntelui. Odată debarasat de legăturile pământești, el domină ca și cel aflat în vârful muntelui. Pentru călător, scopul este repausul după oboseală. Pentru spirit, e fericirea supremă după frământări și încercării. Toate spiritele afirmă că în starea rătăcitoare ele caută, studiază, observă pentru a alege.
Nu avem un exemplu de acest fel în viața corporală? Nu căutăm adesea pe parcursul anilor cariera la care ne fixăm în mod liber alegerea, deoarece credem că este cea mai bună pentru a ne face să reușim în viață? Dacă eșuăm într-una, încercăm în alta. Fiecare carieră pe care o îmbrățișăm este o fază, o perioadă a vieții. Fiecare zi nu este oare utilizată pentru a chibzui ce vom face în ziua următoare? Ce sunt diferitele existențe corporale pentru spirit, dacă nu faze, perioade, zile pentru viața sa spiritistă, care este, așa cum știm, viața sa normală, viața corporală nefiind decât trecătoare? 267. Ar putea spiritul să facă alegerea sa în timpul stării corporale? Dorința sa poate fi influențată, depinde de intenție, dar când este spirit, el vede adesea lucrurile cu totul diferit. Dar, încă o dată, el o poate face și în această viață materială, căci spiritul este întotdeauna independent de materia pe care o animă. Mulți oameni își doresc grandori și bogății, ceea ce, cu siguranță, nu reprezintă nici ispășiri și nici încercării. Fără îndoială, materia este cea care dorește această grandoare pentru a se bucura de ea, iar spiritul o dorește pentru a-i cunoaște vicisitudinile. 268. Până în clipa când ajunge la starea de puritate perfectă, spiritul are de trecut încercării în mod continuu? Da, dar nu sunt cele pe care le știți voi. Voi numiți încercării frământările materiale. Spiritul a ajuns la un anumit nivel, fără a fi perfect, nu mai are de îndurat din pricina aceasta, dar el are întotdeauna îndatoriri care îl ajută să se perfecționeze, ce nu au nimic dureros pentru el, astfel că ajutând pe alții se perfecționează el însuși. 269. Se poate înșela spiritul asupra eficacității probei alese? El poate să aleagă o încercare mai presus de puterile sale și, atunci, sucombă. El poate de asemenea să aleagă una după care să nu profite deloc, când își caută un fel de viață trândavă și inutilă, dar odată intrat în lumea spiritelor, el întrezărește că nu a câștigat nimic și cere să recupereze timpul pierdut. 270. De ce ține vocația anumitor persoane și voința lor de a urma o carieră mai degrabă decât alta? Mi se pare că puteți răspunde voi înșivă la această întrebare. Nu este consecința a tot ce am spus despre alegerea încercărilor și despre progresul realizat într-o existență anterioară? 271. Odată ajuns în starea rătăcitoare, studiind diversele condiții în care ar putea să progreseze, cum gândește spiritul că ar putea să o facă născându-se, de exemplu, printre canibolii? Cele care se nasc printre canibolii nu sunt de fel spirite avansate, ci spirite având o natură asemănătoare cu a canibalilor, sau care le sunt inferioare. Știu că antropofagii nu sunt chiar de ultim grad, ci că există lumii unde abrutizarea și ferocitatea nu au analogie pe pământ. Aceste spirite sunt deci inferioare chiar și celor mai inferioare spirite din lumea noastră, și venirea lor printre sălbatici este pentru ele un progres, așa cum ar fi un progres pentru antropofagi să exercite o profesie care i-ar obliga să verse sânge. Dacă nu năzuiesc mai sus, este pentru că inferioritatea lor morală nu le permite să realizeze un progres mai complet. Spiritul nu poate avansa decât gradual. El nu poate acoperi dintr-un salt distanța ce separă barbaria de civilizație, și vedem și în aceasta una din necesitățile reîncarnării, ceea ce este cu adevărat conform dreptății lui Dumnezeu. De altfel, ce vor deveni aceste milioane de ființe care mor în fiecare zi în ultima stare de degradare, dacă nu ar avea mijloacele de a atinge superioritatea? De ce ar dezmoșteni Dumnezeu de favorurile acordate altor oameni? 272. Spiritele venind dintr-o lume inferioară pământului, sau dintr-un popor foarte înapoiat, cum ar fi canibolii, de exemplu, ar putea să se nască printre popoarele civilizate? Da, există unele spirite care se rătăcesc dorind să urce prea sus, dar atunci ele arată un comportament aberant, căci au obiceiuri și instincte deosebite de ale noastre. 273. Un om aparținând unui neam civilizat ar putea, prin ispășire, să fie reîncarnat în mijlocul unui neam sălbatic? Da, dar depinde de felul ispășirii. Un stăpân care va fi fost dur cu sclavii săi va putea deveni sclav la rândul său și va fi făcut să îndure cele mai rele tratamente. Cel ce a condus într-o epocă poate, într-o nouă existență, să asculte chiar de cei ce se înclinau în fața voinței sale. Este o ispășire dacă el a abuzat de puterea sa, și Dumnezeu i-o poate impune. Un spirit bun poate de asemenea să aleagă o existență influentă printre aceste popoare, pentru a le face să avanseze, și atunci este o misiune. 6. Relațiile de dincolo de moarte. 274. Diferitele ordine ale spiritelor stabilesc între ele o ierarhie de putere? Cu alte cuvinte,
Există între ele subordonare și autoritate? Da, foarte mare. Spiritele au unele față de altele o autoritate relativă conformă superiorității lor, pe care o exercită printr-un ascendent moral irezistibil. Spiritele inferioare se pot sustrage autorității spiritelor care le sunt superioare? Am spus, irezistibil. 275. Autoritatea și considerația de care s-a bucurat un om pe pământ îi conferă o supremație în lumea spiritelor? Nu, căci cei umili se vor ridica și cei mari se vor umili. Citește Psalmii. Cum trebuie să înțelegem această ridicare și această umilire? Nu știi că spiritele sunt de diferite ordine în funcție de meritul lor? Ei bine, cel mai mare de pe pământ poate să se situeze la ultimul nivel printre spirite, în timp ce servitorul său va fi primul. Înțelegi asta? Oare n-a spus Isus, oricine se coboară se va înălța, și oricine se ridică se va cobor? 276. Cel ce a fost mare pe pământ și se găsește inferior printre spirite, încearcă din acest motiv o umilire? Adesea una foarte mare, mai ales dacă era orgolios și invidios. 277. Soldatul care, după bătălie, își regăsește generalul în lumea spiritelor, îl mai recunoaște ca superior al său? Titlul nu înseamnă nimic. Superioritatea reală este totul. 278. Spiritele de diferite ordine stau la oaltă? Da și nu, adică se frecventează, dar se disting unele de altele. Se evită sau se împacă, după analogia sau antipatia sentimentelor lor, așa cum este și printre voi. Este o întreagă lume față de care a voastră este o reflectare întunecată. Cele de același rang se reunesc printr-un fel de afinitate și formează grupuri sau familii de spirite unite prin simpatie și un cel comun, cele bune prin dorința de a face bine, cele rele prin esațul de a face rău și dorința de a se regăsi printre ființe asemănătoare lor. La fel ca într-un mare oraș unde oamenii de toate rangurile și de toate condițiile sociale se frecventează și se întâlnesc fără a sta la oaltă, unde societățile se formează prin analogia gusturilor, unde viciul și virtutea stau alături fără a comunica. 279. Au toate spiritele acces în mod reciproc unele la celelalte? Cele bune merg peste tot, și trebuie să fie așa pentru a-și putea exercita influența asupra celor rele, dar zonele locuite de cele bune sunt interzise spiritelor imperfecte, pentru ca acestea să nu poată aduce aici tulburarea dată de pasiunile nefaste. 280. Care este natura relațiilor dintre spiritele bune și cele rele? Cele bune își dau silința de a combate înclinațiile rele ale celorlalte, pentru a le ajuta să se ridice. Este o misiune. 281. De ce le place spiritelor inferioare să ne împingă spre rău? Din invidia de a nu fi meritat să se numere printre spiritele bune. Câtă vreme continuă să fie spirite neexperimentate, dorința lor este să împiedice pe oricine să ajungă la binele suprem. Vor să-i facă și pe alții să încerce ceea ce încearcă ele însele. Nu vedeți același lucru și printre voi? 282. Cum comunică spiritele între ele? Se văd și se înțeleg. Cuvântul este material, este o reflectare a spiritului. Fluidul universal stabilește între ele o comunicare constantă. Este vehiculul transmisiei gândului, așa cum pentru voi aerul este vehiculul sunetului, un fel de telegraf universal ce leagă toate lumile și permite spiritelor să corespondeze dintr-o lume în alta. 283. Pot spiritele să șteinuiască reciproc gândurile? Se pot ascunde unele de altele? Nu, pentru ele totul este la vedere, mai ales atunci când sunt perfecte. Ele pot să se îndepărteze, dar se frecventează întotdeauna. Nu este totuși deloc o regulă absolută, căci anumite spirite pot foarte bine să devină invizibile pentru alte spirite, dacă ele consideră că este util să o facă. 284. Cum pot spiritele care nu au corp să-și constate individualitatea și să se distingă de alte entități spirituale ce le înconjoară? Își constată individualitatea prin perisepiritul care le face existențe distincte unele față de altele, așa cum face corpul printre oameni. 285. Spiritele se cunosc dacă au coabitat pe pământ? Fiul își recunoaște tatăl, prietenul pe prieten? Da, și tot așa din generație în generație. Cum se recunosc în lumea spiritelor oamenii care s-au cunoscut pe pământ? Vedem viața noastră trecută și citim în ea ca în rocarate. Văzând trecutul prietenilor noștri și al inamicilor noștri, vedem întreaga lor trecere de la viață la moarte. 286. Spiritul, părăsind rămășițele pământești, se întâlnește imediat cu părinții și prietenii ce i-au precedat în lumea spiritelor?
Imediat nu este întotdeauna cuvântul potrivit, căci, așa cum am mai spus-o, îi trebuie ceva timp pentru a se regăsi și a scutura vălul material. 287. Cum este întâmpinat sufletul la întoarcerea în lumea spiritelor? Spiritul celui drept, ca un frate mult iubit așteptat vreme îndelungată, spiritul celui rău, ca o ființă pe care o disprețuiești. 288. Ce sentiment încearcă spiritele impure la vederea unui alt spirit rău care sosește? Cele rele sunt satisfăcute să vadă ființe asemănătoare lor și lipsite, ca și ele, de fericirea infinită, așa cum ar fi pe pământ un escroc printre cei de seamă cu el. 289. Părinții și prietenii noștri vin câteodată să ne reîntâlnească atunci când părăsim pământul? Da, vin în întâmpinarea sufletului pe care îl iubesc, îl felicită ca la reîntoarcerea dintr-o călătorie dacă a scăpat de pericolele drumului și îl ajută să se elibereze de legăturile corporale. Este o favoare pentru spiritele bune atunci când cei pe care i-au iubit vin să le întâlnească. În timp ce acela care este pătat rămâne în izolare sau nu este înconjurat decât de spirite asemănătoare lui, este o adevărată pedeapsă. 290. Părinții și prietenii sunt întotdeauna reuniți după moarte? Depinde de elevația lor și de drumul urmat pentru progresul propriu. Dacă unul dintre ei este mai avansat și înaintează mai repede decât altul, nu va putea rămâne împreună. Se vor putea vedea câteodată, dar nu vor fi întotdeauna împreună decât dacă vor putea merge împreună, sau când vor fi atins același nivel al perfecțiunii. Și apoi, privațiunea de a-și vedea părinții și prietenii este câteodată o pedeapsă. 7. Raporturile de simpatie și antipatie ale spiritelor. Jumătățile eterne. 291. Dincolo de simpatia generală bazată pe similitudine, au spiritele între ele relații de afecțiune deosebite? Da, ca și oamenii, dar legătura ce unește spiritele este mult mai puternică când corpul este absent, deoarece nu mai este supusă vicisitudinilor pasiunii. 292. Există ură între spirite? Există numai printre spiritele impure, și acestea sunt cele ce vă însăflă dușmăniile și disensiunile. 293. Două ființe ce vor fi fost inamice pe pământ vor păstra resentimentul uneia față de cealaltă și în lumea spiritelor? Nu, vor înțelege că ura lor era stupidă și subiectul pueril. Spiritele imperfecte păstrează o parte de animozitate până când se vor fi epurat. Dacă nu era decât un interes material ceea ce le-a divizat, ele nu se vor mai gândi la el, decât până când se dematerializează. Dacă nu mai există antipatie între ele, nemai existând subiect de discuție, pot să se revadă cu plăcere, așa cum doi școlari ajunși la vârsta rațiunii recunosc puerilitatea certurilor avute în copilărie și încetează să-și mai poarte pică. 294. Amintirea faptelor rele pe care le-au putut săvârși doi oameni unul față de celălalt este un obstacol pentru simpatia reciprocă? Da, îi duce la antipatie. 295. Ce sentimente încearcă după moarte oamenii cărora le-am făcut rău aici jos? Dacă sunt buni, ei iartă în raport cu căința voastră. Dacă sunt răi, pot să-și păstreze resentimentul și, câteodată, vă urmăresc până în cealaltă existență. Dumnezeu le o poate permite ca pedeapsă. 296. Iubirile individuale ale spiritelor sunt susceptibile de denaturare? Nu, căci nu se pot înșela. Ele nu mai au masca sub care se ascund ipocriții. De aceea, atunci când spiritele sunt pure, iubirile lor sunt inalterabile. Dragostea ce le unește este pentru ele izvorul unei fericiri supreme. 297. Dragostea ce și-au împărțit-o două ființe pe pământ continuă întotdeauna în lumea spiritelor? Da, fără îndoială, dacă este fondată pe o simpatie adevărată, dar când cauzele fizice ocupă o parte mai mare decât simpatia, dragostea încetează. Iubirile dintre spirite sunt mai durabile decât pe pământ, nefiind subordonate capriciilor, intereselor materiale și orgoliului. 298. Sufletele ce trebuie să se unească sunt cumva predestinate acestei uniri încă de la originea lor? Oare fiecare dintre noi are undeva în univers jumătatea sa cu care într-o zi va fi în mod inevitabil reunit? Nu, nu există o unire specială și inevitabilă între două suflete. Unire există între toate spiritele, dar de diferite grade în raport cu rangul pe care îl ocupă, adică după perfecțiunea atinsă. Cu cât sunt mai perfecte, cu atât sunt mai unite. Din discordie se nasc toate relele omenești, din concordie rezultă fericirea desăvârșită. 299. În ce sens trebuie înțeles cuvântul jumătate de care anumite spirite se servesc pentru a desemna spiritele cu care simpatizează? Expresia este inexactă,
Dacă un spirit ar fi fost jumătatea altuia, separat de aceasta, ar fi fost incomplet. 300. Două spirite perfect simpatice, odată reunite, o fac pentru veșnicie, sau mai pot să se separe și să se unească și cu alte spirite? Toate spiritele sunt unite între ele. Vorbesc de cele ajunse la perfecțiune. În sferele inferioare. Atunci, când un spirit se ridică, nu mai există aceeași simpatie pentru cele pe care le-a părăsit. 301. Două spirite simpatice sunt complementare unul altuia, sau mai bine spus, este această simpatie rezultatul unei identități perfecte? Simpatia ce atrage un spirit către altul este rezultatul unei perfecte concordanțe între inclinațiile și instinctele lor. Dacă unul trebuia să-l completeze pe celălalt, își pierdea propria individualitate. 302. Identitatea necesară pentru simpatia perfectă constă în similitudinea gândurilor și a sentimentelor, sau mai degrabă în uniformitatea cunoștințelor acumulate? În egalitatea nivelurilor de elevație. 303. Spiritele care nu sunt simpatice astăzi pot deveni mai târziu? Da, toate vor fi. Astfel, spiritul care astăzi este într-o anumită sferă inferioară, perfecționându-se, va ajunge într-o sferă unde rezidă un altul. Întâlnirea lor va avea loc mai prompt dacă spiritul mai elevat, suportând greu probele la care este supus, a rămas în aceeași stare. Două spirite simpatice pot înceta de a mai fi astfel? Desigur, dacă unul este leneș. Teoria jumătăților eterne este o figură de stil ce descrie unirea a două spirite simpatice. Este o expresie uzitată chiar în limbajul obișnuit și care nu trebuie deloc luată ad literam. Spiritele care au generat-o nu aparțin cu siguranță ordinului cel mai elevat. Sfera ideilor lor este în mod necesar limitată. Și ele și-au putut lua gândurile prin intermediul termenilor de care se vor fi servit în timpul vieții lor corporale. Trebuie deci să respingem această idee după care spiritele create unul pentru altul trebuie în mod inevitabil să se reunească într-o zi pentru eternitate, după ce au fost separate un interval de timp mai lung sau mai scurt. 8. Amintirea existenței corporale. 304. Își amintește spiritul de existența sa corporală? Da, adică viețuind de câteva ori ca om. El își amintește apoi ce a fost și te asigur că uneori râde cu îngăduință de sine însuși. Ca și omul care, atinând vârsta rațiunii, râde de nebuniile tinereții sale sau de năzdrăvăniile copilăriei sale. 305. Amintirea existenței corporale se prezintă spiritului în mod complet și dintr-o dată după moarte? Nu, îi revine puțin câte puțin, asemenea unui lucru ce iese din ceată, și pe măsură ce iese îi fixează atenția. 306. Spiritul își amintește amănunțit toate evenimentele vieții sale, dar oare cuprinde el și ansamblul într-o privire retrospectivă? Își amintește de lucruri datorită consecințelor pe care acestea le-au asupra stării sale ca spirit, dar îți închipui că există circumstanțe în viața sa cărora nu le acordă nicio importanță și despre care nici nu încearcă să-și amintească. Și le-ar putea aminti dacă ar dori? El poate să-și amintească detalii și incidente dintre cele mai amănunțite, fie despre evenimente, fie chiar despre gândurile sale, dar când acestea sunt fără folos, nu o face. Întrevede oare scopul vieții pământene în raport cu viața viitoare? Cu siguranță îl vede și înțelege mai bine decât în timpul vieții corpului. Înțelege nevoia de purificare pentru a ajunge la infinit și știe că în fiecare existență lasă o parte din necurățenia sa. 307. În ce fel evocă memoria spiritului viața trecută? Printr-un efort al imaginației sale sau ca un tablou ce se află în fața ochilor? Și una și alta. Toate acțiunile despre care are interes să-și amintească sunt pentru el ca și cum ar fi prezente. Celelalte sunt mai mult sau mai puțin vagi în gândire, sau date complet uitării. Cu cât este mai dematerializat, cu atât mai puțin de importantă lucrurilor materiale. Tu evoci adesea un spirit rătăcitor care tocmai a părăsit pământul și care nu-și mai amintește numele persoanelor iubite, nici prea multe detalii care, pentru tine, păreau importante. Lui îi pasă prea puțin și acestea cad în uitare. Ceea ce își amintește foarte bine sunt faptele principale ce îl ajută să se îmbunătățească. 308. Își amintește spiritul toate existențele ce au precedat ultima existență pe care tocmai o părăsește? Tot trecutul său se derulează în fața lui, ca niște etape parcurse de un călător. Dar, am mai spus-o, el n-și amintește într-o manieră absolută toate actele sale, își amintește în raport de influența pe care acestea o au asupra stării sale prezente. Cât despre primele existențe, cele ce pot fi privite ca o copilărie a spiritului, acestea se pierd în gol și dispar în noaptea uitării. 309. Cum consideră spiritul corpul pe care tocmai îl părăsește? Ca pe o haină nepotrivită care îl jena și de care este fericit să se debaraseze. Ce sentiment resimte la vederea corpului său aflat în descompunere?
aproape întotdeauna indiferentă, ca și pentru un lucru la care nu mai tine. 310. La sfârșitul unei perioade de timp, spiritul recunoaște o semintele sau alte obiecte ca aparținându-i? Câteodată, însă depinde de punctul de vedere mai mult sau mai puțin elevat sub care consideră lucrurile terestre. 311. Respectul purtat lucrurilor materiale ce rămân în urma spiritului îi atrage acestuia atenția asupra obiectelor respective? Vede el cu plăcere acest respect? Spiritul este întotdeauna fericit de amintirea ce dăinuie despre el. Lucrurile păstrate de la el sunt readuse în memorie, dar ceea ce îl atrage la voi este amintirea, și nici de cum aceste obiecte. 312. Păstrează spiritele amintirea suferințelor îndurate în timpul ultimei lor existențe corporale? Deseori, ele o păstrează și această amintire le face să simtă mai mult prețul fericirii de care se pot bucura ca spirite. 313. Omul care a fost fericit aici jos regretă bucuriile sale atunci când a părăsit pământul? Doar spiritele inferioare pot regreta bucuriile ce concordă cu impuritatea naturii lor și pentru care îi spășesc prin suferințe. Pentru spirite elevate, fericirea eternă este de mii de ori preferabilă plăcerilor efemere ale pământului. 314. Cel care a început mari lucrări într-un scop înalt și care se vede întrerupt de către moarte, regretă, în cealaltă lume, că le-a lăsat neterminate? Nu, căci vede că alții sunt destinați să le termine. Din contră, el își dă silința să influențeze alte spirite omenești să le continue. Scopul său, pe pământ, era binele umanității. Scopul în lumea spiritelor este același. 315. Cel ce a lăsat lucrări de artă sau de literatură păstrează pentru operele sale dragostea ce o avea în timpul vieții, în raport cu elevația sa, el le judecă sub un alt punct de vedere și, adesea, desfide ceea ce admira mai mult. 316. Spiritele se mai interesează de lucrările ce se fac pe pământ, de progresul artelor și al științelor, depinde de elevația lor sau de misiunea ce o au de îndeplinit. Ceea ce vouă vă apare magnific reprezintă adesea foarte puțin pentru unele spirite. Ele îl admiră așa cum savantul admiră lucrarea unui școlar. Însă ele examinează tot ce poate dovedi elevația spiritelor încarnate și progresul lor. 317. După moarte, mai păstrează spiritele dragostea de patrie? Întotdeauna același principiu. Pentru spiritele elevate patria este universul. Pe pământ ea este acolo unde există cele mai multe persoane cu care simpatizează. Situația spiritelor și modul lor de a vedea lucrurile variază la nesfârșit în raport de gradul dezvoltării lor morale și intelectuale. În general, spiritele dintr-un ordin elevat nu fac pe pământ decât popasuri foarte scurte. Tot ceea ce se face aici este atât de meschin în comparație cu grandorile infinitului. Lucrurile cărora oamenii le dau cea mai mare importanță sunt atât de puerile în ochii lor, încât se simt prea puțin atrase, în afară de cazul când sunt chemate să conlucreze la progresul omenirii. Spiritele dintr-un ordin mediu rămân pe pământ mai frecvent, deci consideră lucrurile dintr-un punct de vedere mai elevat, ele sunt aici într-un fel sedentare și constituie mulțimea populației lumii invizibile. Ele au păstrat aproape aceleași idei, gusturi și inclinații ce le aveau în învelișul corporal, se amestecă în întâlnirile, afacerile și distracțiile oamenilor, la care iau parte mai mult sau mai puțin activ, după caracterul lor. Neputându-și satisface pasiunile, ele se bucură de cei care se abandonează acestora și îi excită. În mulțimea lor există și unele mai serioase care văd și ascultă pentru a se instrui și perfecționa. 318. Ideile spiritelor se modifică în starea de spirit? Mult. Ele suferă foarte mari modificări pe măsură ce spiritul se dematerializează. Spiritul poate rămâne câteodată mult timp cu aceleași idei, dar puțin câte puțin influența materiei se diminuează și el vede lucrurile mai clar. Atunci caută mijloacele de a se îmbunătăți. 319. De vreme ce spiritul a trăit deja viața spiritistă înainte de încarnarea sa, de unde îi provine mirarea la revenirea în lumea spiritelor? Nu este decât efectul primului moment și al tulburării ce urmează trezirii. Mai târziu, el se recunoaște perfect pe măsură ce îi revine amintirea trecutului și se șterge impresia vieții terestre. 9. Comemorarea morților. Funeraliile. 320. Sunt spiritele sensibile la amintirea celor pe care i-au iubit pe pământ? Mult mai mult decât puteți crede. Această amintire se adaugă fericirii lor dacă sunt fericite. Dacă sunt nefericite, este pentru ele o alinare. 321. Ziua comemorării morților are ceva mai solemn pentru spirite? Se pregătesc oare să-i viziteze pe cei care urmează să vină să se roage la mormintele lor? În ziua aceea, la locurile respective, spiritele prezente sunt mai numeroase, deoarece numărul persoanelor care le invocă este mai mare, dar fiecare dintre ele vine aici pentru prieteni,
și nu pentru mulțimea indiferenților. Sub ce formă vin aici și cum ar fi posibil ca să se facă vizibile? În acea formă în care au fost cunoscute în timpul vieții lor. 322. Spiritele uitate și la care nimeni nu vine să le viziteze mormintele vin totuși aici și încearcă regretul de a nu vedea nici măcar un prieten evocându-le memoria. Ce le oferă pământul? Tot ce ține de el se face prin inimă. Dacă dragoste nu există, nu există nimic care să lege spiritul. Întregul univers este al lui. 323. Oare vizita la mormânt îi dă spiritului o satisfacție mai mare decât o rugăciune făcută pentru sine? Vizita la mormânt e un mod de manifestare a faptului că ne gândim la spiritul absent. Este un simbol. V-am spus, rugăciunea este cea care sfințește actul amintirii. Puțin importă locul, dacă este spusă din inimă. 324. Spiritele persoanelor cărora li se ridică statui sau monumente asistă la aceste inaugurări și le frecventează cu plăcere. Multe vin atunci când pot, dar sunt mai puțin sensibile la onoarea ce li se face decât la amintire. 325. De unde provine dorința anumitor persoane de a fi înmormântate într-un anumit loc? Oare ele revin aici cu mai mare bucurie după moarte? Este această importanță acordată unui lucru material un semn de inferioritate al unui spirit? Afecțiunea spiritului pentru anumite locuri dovedește o inferioritate morală. Ce contează un colt de pământ față de altul pentru spiritul elevat? Nu știe că sufletul său va fi reunit cu ale celor pe care îi iubește, chiar când oasele lor sunt separate? Reunirea rămășițelor pământești ale tuturor membrilor unei aceleași familii trebuie să fie considerată ca un lucru fără valoare. Nu, este o deprindere pioasă și o mărturie de simpatie pentru cei pe care i-am iubit. Dacă această reunire este puțin importantă pentru spirit, înseamnă că este utilă oamenilor. Amintirile sunt la oaltă. 326. Sufletul, reintrând în viața spirituală, este sensibil la onorurile aduse rămășițelor sale pământești? Când spiritul a ajuns deja la un anumit grad de perfecțiune, el nu mai are vanitate terestră și înțelege inutilitatea tuturor acestor lucruri. Dar știi bine că, adesea există spirite care, în primul moment de la moartea lor materială, simt o mare plăcere față de onorurile ce li se aduc, sau o supărare la abandonarea învelișului lor, căci ele încă mai păstrează unele prejudecăți avute aici jos. 327. Asistă spiritul la cortegiul său funerar? Foarte adesea asistă, dar câteodată nu înțelege ce se petrece, fiind încă în stare de tulburare. Este flatat de mulțimea asistenței la cortegiul său funerar? Mai mult sau mai puțin în raport cu sentimentele avute. 328. Spiritul celui care tocmai a murit asistă oare la întrunirile moștenitorilor săi? Aproape întotdeauna. Dumnezeu o dorește pentru propria lui învățătură și pedepsirea vinovaților. Acolo toate sentimentele sunt la vedere, iar decepția încercată văzând lăcomia celor care își împart moștenirea sau luminează asupra sentimentelor acestora, căci va veni și rândul lor. 329. Respectul instinctiv pe care omul îl dovedește pentru morți este un efect al intuiției ce o are despre existența viitoare? Da, este o consecință faierească a acestei intuiții. Fără ea și respectul ar fi fără obiect. Chapter 7. Reîntoarcerea la viața corporală. 1. Preludiul reîntoarcerii. 2. Unirea sufletului cu corpul. Avorturile. 3. Facultățile morale și intelectuale ale omului. 4. Influența organismului. 5. Idioțenia. Nebunia. 6. Copilăria. 7. Simpatii și antipatii pământene. 8. Uitarea trecutului. 1. Preludiul reîntoarcerii. 330. Cunosc spiritele perioada în care vor fi reîncarnate? Li se arată, așa cum un orb simte focul de care se apropie. Ele știu că trebuie să recapete un corp, tot așa cum voi știți că va trebui să muriți într-o zi, dar fără să știți când va sosi ziua aceea. Reîncarnarea este deci o necesitate a vieții spiritiste, așa cum moartea este o necesitate a vieții corporale? Cu siguranță, așa este. 331. Toate spiritele se preocupă de reîncarnare? Există și unele care nu se gândesc deloc, care nici măcar nu o înțeleg. Depinde de natura lor mai puțin sau mai puțin avansată. Pentru unele incertitudinea cu privire la propriul viitor e o adevărată pedeapsă. 332. Spiritul poate apropia sau întârzia momentul reîncarnării sale, îl poate apropia apelând la dorințele sale, îl poate de asemenea îndepărta dacă dă înapoi în fața încercărilor, căci printre spirite există de asemenea lași și indiferenți, dar nu o face nepedepsit.
de aceea el suferă ca și cel care dă înapoi în fața leacului salutar ce-l poate vindeca. 333. Dacă un spirit s-ar găsi destul de fericit într-o condiție medie printre spiritele rătăcitoare, și dacă nu ar avea ambiția de a mai urca, ar putea el să prelungească starea aceasta la nesfârșit? Nu. Progresul este o necesitate pentru spirite. Toate trebuie să urce. Acesta-i destinul lor. 334. Unirea sufletului cu cutare sau cutare corp este predestinată, sau se realizează în ultimul moment? Spiritul este întotdeauna desemnat cu anticipație. Alegându-și proba pe care vrea să o suporte, spiritul cere să se reîncarneze. Ori Dumnezeu, care știe și vede totul, a știut și văzut cu anticipație modul în care un anumit suflet se va uni cu un anumit corp. 335. Îi aparține spiritului alegerea corpului în care trebuie să intre, sau numai a fetului de viață ce trebuie să-i servească de încercare? El poate să-și aleagă corpul, deoarece imperfecțiunile acestui corp sunt pentru el încercării care îl ajută să progreseze dacă depășește obstacolele întâlnite. Însă alegerea nu depinde întotdeauna de el o poate cere. Ar putea spiritul, în ultimul moment, să refuze intrarea în corpul ales pentru el? Dacă ar refuza, ar suferi mai mult decât cel ce nu ar fi încercat nicio probă. 336. S-ar putea ajunge în situația ca un copil ce urmează să se nască să nu găsească un spirit care să vrea să se încarneze în el? Dumnezeu a prevăzut și aceasta. Copilul, atunci trebuie să se nască viu, este întotdeauna predestinat să aibă un suflet. Nimic nu a fost creat fără a fi gândit. 337. Unirea spiritului cu un anumit corp poate fi impusă de Dumnezeu? Poate fi impusă chiar de diferitele încercării, mai ales când spiritul nu este încă apt să facă o alegere în cunoștință de cauză. Ca ispășire, spiritul poate fi constrâns să se unească cu corpul cutărui copil care, prin nașterea sa și poziția ce o avea în societate, va putea deveni pentru el un subiect de pedeapsă. 338. Dacă s-ar ajunge ca mai multe spirite să se prezinte pentru un același corp ce trebuie să se nască, cine ar decide între ele? O pot cere mai multe spirite, dar numai Dumnezeu hotărăște care este cel mai capabil să împlinească misiunea căreia îi este destinat copilul. Dar, am spus-o, spiritul este desemnat înaintea momentului când trebuie să se unească cu corpul. 339. Este momentul încarnării însoțit de o tulburare asemănătoare cu cea care are loc la părăsirea corpului? Mult mai mare și mai ales mai lungă. La moarte, spiritul iese din sclavie. La naștere, intră în ea. 340. Momentul în care un spirit trebuie să se încarneze este pentru el un moment solemn, îndeplinește acest act ca pe ceva grav și important pentru el, este ca un călător ce se îmbarcă pentru o traversare periculoasă, neștiind dacă nu-și va afla moartea printre talazurile ce le înfruntă. Călătorul care se îmbarcă știe căror pericole se expune, dar nu știe dacă va fi naufragiu. La fel stau lucrurile cu spiritul, cunoaște probele cărora li se supune, dar nu știe dacă va sucomba. Așa cum moartea corpului este un fel de renaștere a spiritului, reîncarnarea este pentru el un fel de moarte, sau mai degrabă un exil sau o claustrare. Părăsește lumea spiritelor pentru lumea corporală, așa cum omul părăsește lumea corporală pentru lumea spiritelor. Spiritul știe că se va reîncarna, așa cum omul știe că va muri, dar, ca și aceasta, nu are cunoștință de faptul înrupării decât în ultimul moment, când a venit sorocul. În acel moment suprem, tulburarea coboară asupra lui, ca și la omul aflat în agonie, și această tulburare persistă până când noua existență se alcătuiește clar. Apropierea reîncarnării e un fel de agonie pentru spirit. 341. Incertitudinea în care se găsește spiritul în legătură cu eventualitatea trecerii cu succes a probelor pe care le va suporta în viață, este o cauză a anxietății sale înainte de încarnare? O anxietate foarte mare, de vreme ce probele existenței sale îl vor întârzia sau avansa, după cum le-a suportat mai bine sau mai rău. 342. În momentul reîncarnării spiritul este însoțit de alte spirite ale prietenilor săi care vin să asiste la plecarea sa din lumea spiritistă, așa cum vin să-l primească la reîntoarcere? Depinde de sfera locuită de spirit. Dacă se află în sferele unde domnește dragostea, spiritele care îl iubesc îl însoțesc până în ultimul moment, îl încurajează și adesea chiar îl urmează în viață. 343. Spiritele prietene ce ne urmează în viață sunt câteodată cele pe care le vedem în vis, ce ne mărturisesc dragoste și ni se prezintă sub trăsături necunoscute? Foarte adesea sunt acestea. Ele vin să vă viziteze, așa cum voi mergeți să vedeți un prizonier aflat după gratii. 2. Unirea sufletului cu corpul. 344. În ce moment se unește sufletul cu corpul? Unirea începe odată cu concepția, dar nu este completă decât în momentul nașterii.
Din momentul concepției, spiritul desemnat să locuiască în acel corp se unește cu el printr-o legătură fluidă ce se strânge din ce în ce mai mult până momentul când copilul vede lumina zilei. Strigătul ce scapă copilului anunță că el face parte dintre cei vii și slujitori ai lui Dumnezeu. 345. Unirea dintre spirit și corp este definitivă din momentul concepției? În timpul acestei prime perioade, spiritul ar putea renunța să locuiască corpul desemnat? Unirea este definitivă și în acest sens un alt spirit nu l-ar putea înlocui pe cel ce a fost destinat acestui trup. Dar cum legăturile ce le țin la oaltă sunt foarte fragile, ele sunt ușor de rupt și pot fi rupte prin voința spiritului care dă înapoi în fața probei alese, dar atunci copilul nu mai trăiește. 346. Ce ajunge spiritul atunci când corpul pe care l-a ales a murit înainte de naștere? Alege un alt corp. Care poate fi utilitatea acestor morți premature? Imperfecțiunile materiei sunt cel mai adesea cauzele acestor morți. 347. Ce utilitate poate avea pentru un spirit încarnarea într-un trup care moare la puține zile după naștere? Ființa nu are conștiința existenței sale suficient de dezvoltată. Importanța morții e aproape nulă. Adesea, așa cum am mai spus, constituie o încercare pentru părinți. 348. Spiritul știe de la început când corpul ales nu are șansă de viață? Câteodată o știe, dar dacă îl alege pentru acest motiv, este pentru că el dă înapoi în fața încercării. 349. Atunci când pentru spirit o încarnare este greșită, dintr-o cauză oarecare, ea este înlocuită imediat printr-o altă existență? Nu întotdeauna imediat. Spiritului îi trebuie timp pentru a alege din nou, afară de cazul când reîncarnarea instantană nu provine dintr-o determinare anterioară. 350. Spiritul, odată unit cu trupul unui copil, și atunci când nu se mai poate derce de acesta, regretă câteodată alegerea făcută? Vrei să spui că, asemenea omului, se plânge de viața ce o are? Că ar dori o alta? Odată încarnat, spiritul nu poate regreta o alegere de care nu are cunoștință, dar poate găsi sarcina prea grea și dacă o consideră mai presus de forțele sale, recurge la sinucidere. 351. În intervalul dintre concepție și naștere, spiritul se bucură de toate facultățile? Mai mult sau mai puțin după o anumită perioadă, căci el încă nu este încarnat, ci atașat. Încă din momentul concepției, tulburarea începe să sesizeze spiritul avertizând astfel că a venit momentul să înceapă o nouă existență. Această tulburare merge în crescendo până la naștere. În acest interval, starea sa este foarte apropiată de cea pe care spiritul încarnat o are în timpul somnului corpului. Pe măsură ce momentul nașterii se apropie, ideile sale se șterg, astfel că, odată intrat în viață, el nu mai are cunoștință de amintirea trecutului său ca om, însă această amintire îi revine puțin câte puțin în memorie în starea sa de spirit. 352. În momentul nașterii, spiritul redobândește imediat plenitudinea facultăților sale? Nu, ele se dezvoltă gradual odată cu organele. Pentru el este o nouă existență, trebuie să învețe să se servească de instrumentele sale. Ideile îi revin puțin câte puțin ca unui om ce se trezește din somn și se găsește într-o stare diferită de cea avută în starea de veche. 353. Unirea spiritului cu corpul nefiind complet și definitiv consumată decât după naștere, se poate considera fetusul ca având un suflet? Spiritul ce trebuie să-l anime există într-un fel în afara lui. Fetusul nu are deci un suflet propriu-zis, de vreme ce încarnarea este doar pe cale de a se efectua, dar este legat de cel ce trebuie să-l aibă. 354. Cum se explică viața intrauterină? Este ca cea a unei plante ce vegetează. Copilul trăiește viața animală. Omul are în el viața animală și viața vegetală completate la naștere cu viața spirituală. 355. Există, așa cum indică știința, copii care, încă de la sânul mamei, sunt hărăziți morții. În ce scop se petrece acest lucru? Se întâmplă adeseori. Dumnezeu permite aceasta, ca probă, fie pentru părinți, fie pentru spiritul desemnat să ia locul. 356. Există copii născuți morți, care nu au fost deloc destinați încarnării unui spirit? Da, există unii care nu au avut niciodată un spirit destinat trupului lor. Pentru ei nu trebuie să se facă nimic. Acest copil a venit atunci doar pentru părinți. O ființă de această natură poate veni la termen? Da, câteodată, dar atunci nu trăiește. Orice copil care supraviețuiește nașterii are deci neapărat un spirit încarnat în el? Ce ar fi fără el? Nu ar mai fi o ființă umană. 357. Care sunt, pentru spirit, consecințele avortului?
O existență fără valoare de reînceput. 358. Avortul voluntar este o crimă, indiferent care ar fi perioada de la concepție? Avortul este întotdeauna o crimă din moment ce încălcați legea lui Dumnezeu. Mama sau oricine altcineva va comite întotdeauna o crimă luând viața copilului înainte de naștere, căci împiedică sufletul să suporte probele pentru care corpul trebuie să fie instrumentul. 359. În cazul în care viața mamei ar fi în pericol prin nașterea copilului, este o crimă de a sacrifica copilul pentru a salva mama? Este mai bine să sacrifici ființa care nu există în favoarea celei ce există. 360. Este rațional de a acorda aceeași atenție unui fetus ca și corpului unui copil ce ar fi trăit? În toate acestea, vedeți voința și lucrarea lui Dumnezeu. Nu tratați deci cu ușurință lucruri pe care ar trebui să le respectați. De ce să nu respectăm operele creației ce sunt incomplete câteodată prin voința Creatorului? Toate acestea intră în proiectele sale pe care nimeni nu are dreptul să le judece. 3. Facultăți morale și intelectuale. 361. De unde vin omului calitățile sale morale, bune sau rele? Sunt calitățile spiritului încarnat în el. Cu cât spiritul este mai pur, cu atât omul este condus spre bine. Pare a rezulta de aici că omul de bine este încarnarea unui spirit bun și omul vis a unui spirit rău? Da, dar spune mai degrabă un spirit imperfect. Altfel s-ar putea crede în spirite rele pentru totdeauna, cele pe care le denumiți demoni. 362. Care este caracterul indivinilor în care se încarnează spiritele nebunatice și ușuratice? Zăpăciți, nebunatici și câteodată ființe răufăcătoare. 363. Au spiritele pasiuni ce nu aparțin omenirii? Dacă ar fi altele, vi le-ar fi comunicat. 364. Același spirit dă omului atât calitățile morale cât și cele legate de inteligență? Cu siguranță, este același spirit și este în funcție de gradul la care a ajuns. Omul nu are două spirite în el. 365. De ce oamenii foarte inteligenți, ceea ce denotă la ei un spirit superior, sunt câteodată foarte vicioși? Deoarece spiritul încarnat nu este suficient de pur și omul cedează influenței altor spirite mai rele. Spiritul progresează pe nesimțite printr-un marș ascendent, dar progresul nu se realizează simultan în toate sensurile. Într-o anumită perioadă el se poate să avanseze în știință, în alta în moralitate. 366. Ce gândești despre opinia conform căreia diferitele facultăți intelectuale și morale ale omului ar fi în aceeași măsură produsul diferitelor spirite încarnate în D, și având fiecare o aptitudine specială? Reflectând la ea, să recunoaștem că este absurdă. Spiritul trebuie să aibă toate aptitudinile. Pentru a putea progresa, îi trebuie o voință unică. Dacă omul ar fi un amalgam de spirite, această voință nu ar exista și nu ar exista deloc pentru el o individualitate, fiindcă la moartea sa toate aceste spirite ar fi ca un zbor de păsări scăpate dintr-o colivie. Omul se plânge adesea că nu înțelege anumite lucruri și este curios să vezi cum amplifică dificultățile, în timp ce are la îndemână o explicație atât de simplă și de naturală. Aceea de a lua efectul drept cauză, de a face cu omul ceea ce păgânii făceau cu Dumnezeu. Credeau în tot atâția Dumnezei ai fenomenelor din univers, dar printre ei oamenii cu judecată nu vedeau în aceste fenomene decât efecte, având drept cauză un Dumnezeu unic. Lumea fizică și lumea morală ne oferă în legătură cu acest subiect numeroase puncte de comparație. S-a crezut în existența multiplă a materiei, atâta timp cât ne-am oprit la aparența fenomenelor. Astăzi se înțelege că aceste fenomene atât de variate pot foarte bine să nu fie decât modificări ale unei materii elementare unice. Diversele facultăți sunt manifestări ale unei aceleiași cauze care este sufletul, sau spiritul încarnat, și nu a mai multor suflete, așa cum diferitele sunete ale orgii sunt produsul aceluiași fel de aer, și nu mai multe feluri de aer există în aceeași măsură în sunetele ei. Ar rezulta din acest raționament că atunci când un om pierde sau câștigă anumite aptitudini, anumite înclinații, aceasta s-ar datora în aceeași măsură spiritelor care vin sau pleacă, ceea ce ar face din el o ființă multiplă fără individualitate și, prin urmare, fără responsabilitate. Mai mult, el este contrazis de exemplele atât de numeroase ale manifestărilor prin care spiritele probează personalitatea și identitatea lor. 4. Influența organismului. 367. Spiritul, odată unit cu corpul, se identifică oare cu materia? Materia nu este decât învelișul spiritului, așa cum costumul este învelișul corpului. Spiritul, unindu-se cu trupul, păstrează atributele naturii spirituale.
368. Facultățile spiritului se exercită în toată libertatea după unirea sa cu trupul. Exercitarea facultăților depinde de organele care le servesc drept instrument. Ele sunt slăbite de caracterul grosier al materiei. După cele spuse, anvelopa materială ar fi un obstacol pentru libera manifestare a facultăților spiritului, așa cum o sticlă opacă se opune propagării libere a luminii? Da, chiar foarte opacă. Se mai poate compara acțiunea materiei grosiere a corpului asupra spiritului cu cea a unei ape noroioase care împiedică mișcările corpului ce se află cufundat în ea. 369. Libera exercitare a facultăților sufletului este subordonată dezvoltării organelor. Organele sunt instrumentele manifestării facultăților sufletului. Această manifestare este subordonată dezvoltării și gradului de perfecționare a acestor organe, așa cum calitatea muncii este subordonată calității uneltelor. 370. În legătură cu influența organelor, se poate deduce un raport între dezvoltarea organelor cerebrale și dezvoltarea facultăților morale și intelectuale? Nu confundați efectul cu cauza. Spiritul are întotdeauna facultăți proprii. Nu organele sunt cele ce dau facultățile, ci facultățile sunt cele care accelerează dezvoltarea organelor. În consecință, diversitatea aptitudinilor omului țin doar de starea spiritului. Nu este întru totul exact. Calitățile spiritului, care poate fi mai mult sau mai puțin avansat, acolo trebuie văzut principiul, însă trebuie ținut seama de influența materiei ce împiedică mai mult sau mai puțin exercitarea facultăților sale. Spiritul, încarnându-se, poartă anumite predispoziții, și dacă se admite pentru fiecare un organ corespondent în creier, dezvoltarea acestor organe ar fi un efect și nu o cauză. Dacă facultățile și-ar avea principiul în organe, omul ar fi o mașină fără liber arbitru și fără responsabilitatea actelor sale. Ar trebui să admitem că cele mai mari genii, savanți, poeți, artiști, nu sunt genii decât pentru că hazardul i-a înzestrat cu organe speciale de unde ar rezulta, că fără aceste organe, aceștia nu ar mai fi fost genii, și că ultimul imbecil ar putea fi un Eton, un Rafael sau un Vergiliu dacă ar fi fost dotat cu anumite organe. Supoziție și mai absurdă când se aplică și calităților morale. Astfel, conform acestei logici, Sfântul Vincent de Paul, dotat de natură cu cutare sau cutare organ, ar fi putut fi un scelerat, și nu a lipsit celui mai mare scelerat decât un organ pentru a fi un Sfânt Vincent de Paul. Admițând din contră că organele speciale, atâtea câte există, sunt consecutive, că se dezvoltă prin exercitarea facultății, ca și mușchii prin mișcare, nu veți avea nimic irațional. Să luăm o comparație vulgară în sprijinul adevărului. În anumite trăsături fizionomice, recunoașteți omul de dat băuturii. Sunt aceste semne cele ce-l fac bețivan, sau beția este cea care dă naștere acestor trăsături? Se poate spune că organele primesc amprenta facultăților. 5. Idioțenia. Nebunia. 371. Opinia după care cretinii și idioții ar avea un suflet de o natură inferioară este fondată? Nu. Ei au un suflet omenesc, adesea mai inteligent decât gândiți, și care suferă datorită insuficienței mijloacelor ce le are la dispoziție pentru a comunica, așa cum cel mult suferă că nu poate să vorbească. 372. Care este scopul providenței atunci când creează ființe nenorocite, așa cum sunt cretinii și idioții? Spiritele pedepsite sunt cele care locuiesc în trupurile idioților. Aceste spirite suferă datorită constrângerii încercate și neputinței în care se află, adică de a se manifesta prin intermediul unor organe nedezvoltate sau stricate. Nu este așadar exact să spui că organele sunt fără influență asupra facultăților. Nu am spus niciodată că organele sunt fără influență. Ele au una foarte mare asupra manifestării facultăților, dar ele nu creează facultățile. Aici este diferența. Un bun muzician cu un instrument necorespunzător nu va face o muzică bună, dar acest lucru nu îl va împiedica să fie un bun muzician. Trebuie să distingem starea normală de starea patologică. În starea normală, ceea ce este moral depășește obstacolul pus de materie, dar sunt cazuri când materia oferă o astfel de rezistență încât manifestările sunt împiedicate sau denaturate, ca în cazul idioțeniei sau nebuniei. Acestea sunt cazuri patologice. În aceste stări, sufletul, nebucurându-se de întreaga sa libertate, legea omenească îl eliberează de responsabilitatea actelor sale. 373. Care poate fi meritul existenței pentru făpturile ce nu pot progresa, neputând face nici binele, nici răul, așa cum sunt idioții și cretinii? Este o ispășire impusă datorită abuzului făcut față de anumite facultăți. Este un timp de staționare. Corpul unui idiot poate astfel să închidă un spirit ce ar fi animat un om de geniu într-o existență anterioară?
Da, geniul devine câteodată un adevărat flagel când se abuzează de el. Superioritatea morală nu este întotdeauna în acord cu superioritatea intelectuală, și cele mai mari genii au mult de ispășit. De aici, adesea o existență inferioară pentru ele față de cea pe care au efectuat-o deja, și o cauză a suferințelor. Piedicile pe care spiritul încearcă manifestările sale sunt pentru el asemenea lanțurilor ce împiedică mișcările unui om viguros. Se poate spune că idiotul și cretinul sunt handicapați la creier, așa cum șchiopul este la picioare și orbul la ochi. 374. În starea de spirit, are idiotul conștiința stării sale mentale? Da, foarte adesea. El înțelege că lanțurile ce împiedică zborul său sunt o încercare și o ispășire. 375. Care este situația spiritului în nebunie? Spiritul, în stare de libertate, primește direct impresiile sale și își exercită direct acțiunea asupra materiei. Dar, încarnat, se găsește în condiții total diferite și necesitatea de a nu o face decât cu ajutorul organelor speciale. Dacă o parte sau întregul acestor organe sunt denaturate, acțiunea sau impresiile sale, în ceea ce privește aceste organe, sunt întrerupte. Dacă își pierde ochii, devine orb, dacă-i auzul, devine surd etc. Imaginează-ți acum că organele ce dirigează efectele inteligenței și ale voinței sunt parțial sau întregime atacate sau modificate, și îți va fi ușor să înțelegi că spiritul, nemai având în serviciul său decât organe incomplete sau denaturate, trebuie să rezulte de aici o perturbare despre care spiritul, prin el însuși și în forul său interior, are perfect conștiință, dar nu este stăpân să-i oprească cursul. Atunci întotdeauna corpul și nici de cum spiritul este dezorganizat? Da, dar nu trebuie pierdut din vedere că, tot așa cum spiritul acționează asupra materiei, și aceasta reacționează asupra lui într-o anumită măsură, și că spiritul se poate găsi momentan impresionat de alterarea organelor prin care se manifestă și își primește impresiile. Se poate ajunge cu timpul ca, atunci când nebunia a durat mult timp, repetarea acelorași acte să sfârșească prin a avea asupra spiritului o influență de care nu se liberează decât după completa separare de întreaga impresie a materiei. 376. De unde provine faptul că uneori nebunia duce la sinucidere? Spiritul suferă de constrângerea încercată și de neputința de a se manifesta liber, și de aceea caută în moarte un mijloc de a-și rupe lanțurile. 377. Spiritul alienatului se resimte după moarte datorită dezordinii facultăților sale? Se poate resimți câteva timp după moarte până când se va fi degajat de materie, tot așa cum omul care se trezește se resimte câteva timp datorită tulburării în care l-a aruncat somnul. 378. Cum este posibil ca, după moarte, alterarea creierului să acționeze asupra spiritului? Este o amintire, o greutate asupra spiritului, și cum el nu a avut priceperea a tot ceea ce s-a întâmplat în timpul nebuniei sale, îi trebuie un anumit timp pentru a se pune la curent. De aceea, cu cât mai mult a durat nebunia în timpul vieții, cu atât mai mult durează chinul, constrângerea după moarte. Spiritul degajat de corp continuă să resimtă un timp oarecare impresia lanțurilor sale. 6. Despre copilărie. 379. Spiritul care animă corpul unui copil este tot atât de dezvoltat ca și cel al unui adult? Poate fi mai dezvoltat dacă a progresat mai mult. Ceea ce îl împiedică să se manifeste sunt numai organele imperfecte. Este vorba într-adevăr despre instrumentul cu ajutorul căruia el poate să se manifeste. 380. La un copil de vârstă fragedă, spiritul, în afara obstacolului pus liberei sale manifestări de către imperfecțiunea organelor, gândește ca un copil sau ca un adult? În perioada copilăriei, când organele inteligenței nu sunt prea dezvoltate, spiritul nu posedă întreaga intuiție a unui adult. El are, într-adevăr, inteligența foarte limitată, așteptând ca vârsta să-i maturizeze rațiunea. Tulburarea ce însoțește încarnarea nu încetează subit în momentul nașterii. Ea nu se risipește decât treptat, odată cu dezvoltarea organelor. O observație vine în sprijinul acestui răspuns, aceea că visurile unui copil nu au aceleași caracteristici cu cele ale unui adult. Obiectul lor este aproape întotdeauna pueril, ceea ce este un indiciu al naturii preocupărilor spiritului. 381. Este adevărat că la moartea copilului spiritul își reia imediat vigoarea inițială? Evident, de vreme ce s-a debarasat de învelișul său carnal, totuși el nu-și reia luciditatea sa inițială decât în momentul când separarea este completă, adică atunci când nu mai există nicio legătură între spirit și corp. 382. Spiritul încarnat suferă, în timpul copilăriei, datorită constrângerii impuse de imperfecțiunea organelor sale? Nu, această stare este o necesitate, există în natură și e conformă vederilor providenței.
este un timp de odihnă pentru spirit. 383. Care credeți că este, pentru un spirit, utilitatea trecerii prin starea copilăriei? Spiritul încarnându-se în vederea perfecționării este mai accesibil, în acest răstimp, impresiilor receptate care au menirea să-l ajute în progresul său. La dezvoltarea lui trebuie să contribuie toți cei care sunt însărcinați cu educația sa. 384. De ce primele strigăte ale copilului sunt planșetele? Pentru a stârni interesul mamei și a atrage. Îngrijirile cei sunt necesare. Nu înțelegi că dacă nu ar avea decât strigăte de bucurie când nu știe încă să vorbească, ar neliniști puțin legătură cu ceea ce are nevoie? Admirați în toată înțelepciunea providenței. 385. De unde provine schimbarea ce apare în caracter la o anumită vârstă, și în mod special la sfârșitul adolescenței? Spiritul este cel ce se schimbă? Este spiritul care își reia natura și arată ceea ce era. Voi nu cunoașteți secretul ascuns de copii în inocența lor. Nu știți ce sunt, nici ce au fost, și totuși îi iubiți. Îi îndrăgiți ca și cum ar fi o parte din voi înșivă, astfel încât dragostea unei mame pentru copiii săi este socotită drept cea mai mare dragoste pe care o poate nutri o ființă pentru altă ființă. De unde vine această duioasă afecțiune, această tandră bunăvoință pe care chiar și străinii o încearcă pentru un copil? Tocmai asta vreau să vă explic. Copiii sunt ființe pe care Dumnezeu le trimite în noi existențe și pentru ca ei să nu-i poată reproșa o severitate prea mare, le dăruiește întreaga nevinovăție a inocenței. Chiar la un copil de o răutate naturală, relele sale sunt apărate de lipsa de conștiință a faptelor săvârșite. Această inocentă nu este o superioritate reală asupra a ceea ce erau înainte. Nu, este imaginea a ceea ce ar trebui să fie, și dacă nu sunt, ele singure recad în suferință. Dar nu numai pentru ei le-a dat Dumnezeu acest aspect, ci mai ales pentru părinții a căror dragoste este necesară slăbiciunii lor, și această dragoste va fi mult diminuată la vederea unui caracter arțăgoș și ursuz, în timp ce, crezându-și copiii buni și drăguți, părinții le oferă întreaga lor dragoste și înconjoară cu atențiile cele mai gingașe. Dar când copiii nu mai au nevoie de această protecție ce a fost acordată vreme de 15-20 ani, caracterul lor real și individual reapare în întreaga sa nuditate. Rămâne bun dacă era fundamentul bun, dar este irizat întotdeauna de nuanțele ascunse în prima copilărie. Vedeți cum căile Domnului sunt întotdeauna cele mai bune și că atunci când există o inimă curată, este ușor de imaginat și o explicație? Într-adevăr, gândiți bine că spiritul copiilor care se nasc printre voi poate veni dintr-o lume de unde a luat obiceiuri cu totul diferite. Cum ați dori să fie în mijlocul vostru această nouă ființă care vine cu porniri total diferite de cele avute de voi, cu înclinații, cu gusturi opuse în rutotul celor ale voastre? Cum ați dori să se integreze în rândurile voastre în alt fel decât așa cum a dorit-o Dumnezeu, adică prin saita copilăriei? Acolo vin să se amestece toate părerile, toate caracterele, toate varietățile de entități produse de această mulțime de lumii în care cresc ființe. Și voi înșivă, murind, vă veți găsi într-un fel de copilărie, în mijlocul noilor frați, și în noua existență non-pământeană, veți ignora obiceiurile, moravurile, raporturile acestei lumii noi pentru voi, veți folosi cu teamă o limbă cu care nu veți fi obișnuiți să o vorbiți, limbă mai vie decât este astăzi gândirea voastră. Copilăria mai are și o altă utilitate. Spiritele nu intră în viața corporală decât pentru a se perfecționa, pentru a se îmbunătăți. Slăbiciunea vârstei tinere le face flexibile, accesibile sfaturilor experienței și celor ce trebuie să-i facă să progreseze. Atunci li se poate reforma caracterul și li se pot reprima pornirile rele. Aceasta este datoria conferită de Dumnezeu părinților lor, misiunea sacră de care vor fi răspunzători. În acest fel copilăria este nu numai utilă, necesară, indispensabilă, ci și consecința naturală a legilor stabilite de Dumnezeu și care conduc universul. 7. Simpatii și antipatii terestre. 386. Două ființe care s-au cunoscut și s-au iubit se pot întâlni și recunoaște într-o altă existență corporală? Să se recunoască, nu, dar să fie atrase una față de alta, da, și adeseori legături intime fondate pe o afecțiune sinceră nu au o altă cauză. Două ființe sunt atrase una față de cealaltă prin circumstanțe fortuite în aparență, dar de fapt este atracția a două spirite ce se caută în mijlocul mulțimii. Nu ar fi mai agreabil pentru ele să se recunoască? Nu întotdeauna. Amintirea existențelor trecute ar avea inconveniente mai mari decât credeți. După moarte, ele se vor recunoaște și vor ști timpul petrecut împreună. 387. Este simpatia întotdeauna principiul unei cunoștințe anterioare? Nu. Două spirite care se plac se caută în mod natural fără să se fi cunoscut ca oameni. 388.
Întâlnirile ce se întâmplă câteodată anumitor persoane și care sunt atribuite hazardului, nu ar fi efectul unui fel de raport de simpatie? Există între ființele gânditoare legături pe care nu le cunoașteți încă. Magnetismul este călăuza acestei științe pe care o veți înțelege mai bine ceva mai târziu. 389. De unde provine repulsia instinctivă încercată față de anumite persoane de la prima vedere? Spiritele antipatice care se ghicesc și se recunosc fără a-și vorbi. 390. Antipatia instinctivă este întotdeauna un semn al relei naturi? Două spirite nu sunt neapărat rele. Antipatia se poate naște dintr-o lipsă de similitudine în gândire, dar pe măsură ce ele se înalță, nuanțele se șterg și antipatia dispare. 391. Antipatia între două persoane se naște în primul rând la cele al căror spirit este mai rău sau mai bun? Și la unele și la celelalte, dar cauzele și efectele sunt diferite. Un spirit rău are antipatie față de oricine îl poate judeca și demasca. Văzând o persoană pentru prima dată, el știe că va fi dezaprobat. Repulsia lui se preschimbă în ură, în invidie și inspiră dorința de a face rău. Spiritul bun are repulsie pentru cel rău, deoarece știe că nu va fi înțeles și pentru că nu împărtășesc aceleași sentimente. Dar, întărit de superioritatea sa, el nu are împotriva celuilalt nici ură, nici invidie, se mulțumește să le evite și să-l compătimească. 8. Uitarea trecutului. 392. Din ce motiv spiritul încarnat pierde amintirea trecutului său? Omul nu poate și nu trebuie să știe totul. În înțelepciunea sa, Dumnezeu a dorit astfel. Fără vălul ce ascunde anumite lucruri, omul ar fi orbit, ca și cel ce trece brusc de la întuneric la lumină. Prin uitarea trecutului, el este mai mult el însuși. 393. Cum poate omul să fie responsabil de actele sale și să-și răscumpere greșelile de care nu-și amintește? Cum poate profita de experiența acumulată în existențele căzute în uitare? S-ar concepe că frământările vieții ar fi o lecție pentru el dacă își amintea de ceea ce a putut să-l atragă, dar din moment ce nu și le amintește, fiecare existență este pentru el ca și cum ar fi prima, și astfel întotdeauna o ia de la început. Cum împăcați acestea cu dreptatea lui Dumnezeu? Cu fiecare existență nouă, omul are mai multă inteligență și poate mai bine să distingă binele și răul. Unde ar fi meritul, dacă își amintea tot trecutul? Când spiritul reintră în viața sa primordială, viața spiritistă, întreaga viață trecută se derulează în fața lui, vede greșelile comise și cauzele suferinței sale și ceea ce l-ar fi putut împiedica să le comită. Înțelege că starea ce este dată este justă și caută atunci existența ce ar putea să o îndrept pe cea care tocmai s-a scurs. Caută încercării asemănătoare celor prin care a trecut, sau prilejuri pe care le crede potrivite pentru progresul său, și cere spiritelor superioare lui să-l ajute în această nouă misiune pe care o întreprinde, căci el știe că spiritul ce-i va fi dat drept călăuză în această nouă existență va căuta să-l facă să-și îndrept greșelile dându-i un fel de intuiție despre cele comise. Același fel de intuiție este în gândul, dorința criminală ce vă încearcă adesea și căreia îi rezistați instinctiv, atribuind de obicei rezistența voastră principiilor primite de la părinți, în timp ce vocea conștiinței este cea care vă vorbește și această voce este amintirea trecutului, voce ce vă avertizează să nu recădeți în greșelile deja săvârșite. Spiritul intrat în această nouă existență, dacă suportă și rezistă cu curaj acestor încercării, crește și se ridică în ierarhia spiritelor, atunci când revine printre ele. Dacă în timpul vieții corporale nu avem o amintire precisă despre ceea ce am fost, și despre ceea ce am făcut bine sau rău în existențele noastre anterioare, avem totuși intuiția lor. Tendințele noastre instinctive sunt o reminiscență a trecutului nostru, cărora conștiința noastră, care este dorința de a nu mai comite aceleași greșeli, ne avertizează să rezistăm. 394. În lumii mai avansate decât a noastră, unde nu există deloc chinul tuturor nevoilor noastre fizice, al infirmităților noastre, oare înțeleg oamenii că sunt mai fericiți decât noi? Fericirea, în general, este relativă, se simte prin comparație cu o stare mai puțin fericită. În definitiv, cei care locuiesc în aceste lumii care, chiar dacă sunt mai bune decât a noastră, nu sunt totuși în starea de perfecțiune, ar trebui să aibă în felul lor și motive de plictiseală. În lumea noastră bogatul, care nu are neliniști provocate de nevoile materiale, nu are totuși mai puțin zbucium ce-i face viața amară. Întreb dacă nu cumva locuitorii acestor lumii se consideră tot atât de nefericiți ca și noi și nu se plâng de soarta lor, neavând amintirea unei existențe inferioare pentru comparație. Pentru aceasta trebuie să dăm două răspunsuri diferite. Există lumii, despre care și tu vorbești, ai căror locuitori au o amintire foarte clară și precisă cu privire la existențele lor trecute.
Ei pot și știu să aprecieze fericirea pe care Dumnezeu le-a permis să o guste. Dar există și alte lumi unde locuitorii aflați acolo, așa cum spui, în condiții mai bune decât ale voastre, au unele necazuri, nenorociri chiar. Aceia nu apreciază fericirea lor datorită faptului că nu au amintirea unei stări mai nefericite. Dacă nu o apreciază ca oameni, o apreciază ca spirite. Oare nu există în uitarea acestor existențe trecute, mai ales când sunt foarte dureroase, ceva providențial, și în care se revelează înțelepciunea divină? Așa și în lumile superioare, amintirea existențelor nefericite, dacă apare în memorie, nu este mai mult decât un vis urât. În lumile inferioare, relele prezente nu ar fi agravate de amintirea tuturor celor îndurate? Concluzionăm de aici că tot ceea ce Dumnezeu a făcut este bine făcut și nu suntem în măsură să criticăm operele sale și să spunem cum ar fi trebuit să pună ordine în univers. Amintirea individualităților noastre anterioare ar avea inconveniente foarte grave. Ar putea, în anumite cazuri, să ne umilească în mod ciudat, între altele, să ne exalte orgoliul și prin acest lucru să împiedice liberul nostru arbitru. Dumnezeu ne-a dat pentru a ne îmbunătăți tot ceea ce ne este necesar și poate să ne ajungă. Vocea conștiinței și tendințele noastre instinctive a îndepărtat tot ceea ce ne putea face rău. Să mai adăugăm că dacă aveam amintirea actelor noastre personale anterioare, am fi avut-o în mod egal și pe cea a actelor celorlalți, și această consecință ar fi putut avea cele mai neplăcute efecte asupra relațiilor sociale. Neavând întotdeauna motiv să ne mândrim cu trecutul nostru, adesea este mai bine ca un văl să fie aruncat asupra lui. Acest lucru concordă perfect cu doctrina spiritelor despre lucrurile superioare lumii noastre. În aceste lumii, unde nu domnește decât binele, amintirea trecutului nu are nimic neplăcut. Iată de ce ele își amintesc de existența precedentă ca și cum noi ne-am amintit de ceea ce am făcut în ajun. Cât despre șederea posibilă în lumile inferioare, așa cum am spus, nu este mai mult decât un vis rău. 395. Putem avea unele revelații despre existențele noastre anterioare? Nu întotdeauna. Unii știu totuși ce au fost și ce făceau. Dacă le-ar fi permis să o spună pe fată, ar face revelații originale despre trecut. 396. Anumite persoane cred că au o vagă amintire a unui trecut necunoscut, ce li se prezintă ca o imagine fugitivă a unui vis pe care încearcă în van să-l înțeleagă. Această idee nu este decât o iluzie. Câteodată este real, dar adesea nu este decât o iluzie împotriva căreia trebuie să fim puși în gardă, căci poate fi efectul unei imaginații sureșcitate. 397. În existențele corporale de o natură mai elevată decât a noastră, amintirea existențelor anterioare este mai precisă? Da, pe măsură ce corpul este mai puțin material, îți amintești mai bine. Amintirea trecutului este mai clară pentru cei care locuiesc în lumile de ordin superior. 398. Tendințele instinctive ale omului fiind o reminiscență a trecutului său, rezultă că, prin studiul acestor tendințe, se pot cunoaște faptele săvârșite de el? Fără îndoială, până la un anumit punct, dar trebuie ținut cont de ameliorarea ce s-a putut efectua în spirit și de hotărârile ce le-a luat în starea rătăcitoare. Existența actuală poate fi mult mai bună decât precedenta. Oare poate fi mai rea? Adică omul poate săvârși într-o existență greșeli necomise în existența precedentă? Aceasta depinde de progresul său. Dacă nu știe să reziste încercărilor, poate fi antrenat în noi greșeli. Dar, în general, aceste greșeli acuză mai degrabă o stare staționară decât o stare retrogradă, căci spiritul poate să avanseze sau să se oprească, dar nu dă înapoi. 399. Vicisitudinile vieții corporale fiind în același timp o ispășire pentru greșelile trecute și probe pentru viitor, rezultă că, în funcție de natura acestor vicisitudini, s-ar putea deduce modul existenței anterioare? Foarte adesea, de vreme ce fiecare este pedepsit pentru ceea ce a greșit. În același timp, nu trebuie să se facă din aceasta o regulă absolută. Tendințele instinctive sunt un indice mai sigur, căci încercările suferite de spirit sunt atât pentru viitor cât și pentru trecut. Ajuns la termenul stabilit de providență pentru viața normală, spiritul își alege el însuși probele cărora vrea să li se supună pentru a grăbi progresul său, adică felul de existență pe care o crede mai favorabilă lui, să-i furnizeze mijloacele, și aceste probe sunt întotdeauna în raport direct cu greșelile pentru care trebuie să ispășească. Dacă triumfă, se ridică; dacă sucombă, reîncepe. Spiritul se bucură întotdeauna de liberul său arbitru. În virtutea acestei libertăți pe care o are în starea de spirit, el alege încercările vieții corporale, hotărăște ce va face și ce nu va face în starea de încarnare și alege între bine și rău. A tăgădui omului liberul arbitru ar însemna să-l reduci la starea de mașină.
Reintrat în viața corporală, spiritul pierde pe moment amintirea existențelor sale anterioare, ca și cum un văl le-ar ascunde. Totuși, el are câteodată despre ele o vagă conștiință, și ele îi pot fi chiar revelate în anumite circumstanțe, dar atunci numai prin voința spiritelor superioare ce o fac în mod spontan, într-un scop util, și niciodată pentru a satisface o curiozitate deșartă. Existențele viitoare nu pot fi revelate, deoarece ele depind de felul în care se săvârșește existența prezentă și de alegerea ulterioară a spiritului. Uitarea greșelilor comise nu este un obstacol în îmbunătățirea spiritului, căci dacă el nu are o amintire precisă, cunoașterea ce o avea în starea rătăcitoare și dorința de a le îndrepta îl ghidează prin intuiție și îi dau rațiunea de a rezista răului. Această rațiune este vocea conștiinței, în care este secundat de către spiritele ce-l asistă dacă ascultă inspirațiile potrivite ce îi sunt sugerate. Dacă omul nu cunoaște actele săvârșite în existențele sale anterioare, ele poate întotdeauna să știe de ce fapte s-a făcut vinovat și care era caracterul său dominant. Îi este suficient să se studieze pe sine însuși și poate judeca ceea ce a fost, dar nu prin ceea ce este, ci prin tendințele sale. Vicisitudinile vieții corporale sunt în același timp o ispășire pentru greșelile trecute și probe pentru viitor. Ele ne purifică și ne înalță, dacă le suportăm cu resemnare și fără murmur. Natura vicisitudinilor și încercărilor pe care le suportăm poate de asemenea să ne lămurească cu privire la ceea ce am fost și ce am făcut, așa cum aici jos judecăm faptele unui vinovat prin pedeapsa impusă de lege. Astfel, cutare va fi pedepsit în orgoliul său prin umilința unei existențe inferioare, bogatul rău și avar, prin mizerie, cel care a fost dur cu alții, prin duritățile ce le va suporta, tiranul, prin sclavie, copilul rău, prin ingratitudinea copiilor săi, leneșul, prin muncă forțată etc. Chapter 8 Emanciparea sufletului. 1. Somnul și visurile. 2. Vizite spiritiste între persoanele în viață. 3. Transmisia ocultă a gândului. 4. Letargie, catalepsie. Morți aparente. 5. Somnambulism. 6. Extazul. 7. Al doilea văz. 8. Rezumat despre somnambulism, extaz și cel de-al doilea văz. 1. Somnul și visurile. 400. Spiritul încarnat locuiește bucuros sub învelișul său corporal? E ca și cum ai întreba dacă prizonierului îi place că este închis. Spiritul încarnat aspiră fără încetare la eliberare, și cu cât învelișul este mai grosier, cu atât dorește să se debaraseze mai repede de el. 401. În timpul somnului sufletul se odihnește și el asemenea corpului? Nu, spiritul nu este niciodată inactiv. În timpul somnului, legăturile ce unesc cu trupul sunt slăbite, și corpul neavând nevoie de el, spiritul parcurge spațiul și intră în relație mai directă cu alte spirite. 402. Cum putem judeca libertatea spiritului în timpul somnului? Prin visuri. Deci corpul se odihnește, spiritul are mai multe facultăți decât în starea de veche, are amintirea trecutului și câteodată previziunea viitorului, obține mai multă putere și poate intra în comunicare cu alte spirite, fie în această lume, fie în alta. Adesea, spui, am avut un vis bizar, un vis oribil, dar care nu e verosimil. Te înșeri. Adesea visul este o amintire a locurilor și lucrurilor pe care le-ai văzut sau le vei vedea într-o altă existență sau într-un alt moment. Corpul fiind amorțit, spiritul își dă silința să-și rupă lanțul scrutând în trecut sau în viitor. Bieți oameni, ce puțin cunoașteți chiar și cele mai obișnuite fenomene ale vieții. Credeți că sunteți foarte savanți și cele mai banale lucruri vă încurcă, ca și aceste întrebări ale tuturor copiilor. Ce facem când dormim? Ce sunt visele? Vă lasă zăpăciți. Somnul eliberează în parte sufletul de corp. Când dormi, te găsești momentan într-o stare de înțepenire ca și după moarte. Spiritele care s-au degajat de grabă de materie la moartea lor au avut de mai multe ori un somn inteligent. Acestea când dorm, regăsesc societatea altor entități superioare lor, călătoresc, stau de vorbă și se instruiesc împreună cu ele, realizează chiar lucruri pe care, după ce mor, le găsesc în totul împlinite. Toate acestea trebuie să vă învețe odată în plus să nu vă temeți de moarte, de vreme ce, după spusa unui sfânt, muriți în fiecare zi. Cele arătate sunt pentru spiritele elevate, dar pentru marea masă a oamenilor care, la moarte, trebuie să rămână ore întregi în acea stare de tulburare. În acea incertitudine despre care v-am vorbit, aceștia merg, fie în lumile inferioare pământului, unde le recheamă vechi afecțiuni, fie caută poate plăceri și mai triviale decât cele de aici. Ei dau la iveală doctrine și mai josnice, mai mărșave decât cele practicate în mijlocul vostru.
Și ceea ce provoacă simpatia pe pământ nu este altceva decât faptul de a se simți, în vis, apropiat prin inimă de cei cu care tocmai a petrecut 8 sau 9 ore de fericire sau plăcere. Ceea ce explică de altfel aceste antipatii de neînvins este faptul că se știe în adâncul inimii că oamenii de acolo au o altă conștiință decât a noastră, deoarece îi cunoști fără să-i fi văzut vreodată cu ochii. Același lucru explică indiferența, de vreme ce nu se insistă în legarea de noi prietenii, atunci când se știe că există alții care ne iubesc și ne îndrăgesc. Într-un cuvânt, somnul vă influențează viața mai mult decât gândiți. Prin efectul somnului, spiritele încarnate sunt întotdeauna în legătură cu lumea spiritelor, ceea ce face ca spiritele superioare să consimtă, fără prea multă repulsie, să se încarneze printre voi. Dumnezeu a dorit ca în timpul contactului lor cu viciul, ele să poată merge să se călească la izvorul binelui, pentru a nu greși și ele însele, ele care vin să instruiască pe alții. Somnul este poarta pe care Dumnezeu le-a deschis-o către prietenii lor din cer. Este recrearea de după muncă, în așteptarea marii eliberări, eliberarea finală care trebuie să le redea mediului lor adevărat. Visul este amintirea a ceea ce spiritul vostru a văzut în timpul somnului, dar remarcați că nu visați întotdeauna, deoarece nu vă amintiți întotdeauna ceea ce ați văzut, sau nu tot ceea ce ați văzut. Acesta nu este sufletul vostru în întreaga lui dezvoltare. Adesea nu este decât tulburarea ce însoțește plecarea sau întoarcerea voastră, la care se adaugă cea provocată de ceea ce ați făcut sau vă preocupă în starea de veche. Fără acestea, cum veți explica visurile absurde pe care le-au atât savanții cât și oamenii simpli? Spiritele rele se servesc astfel de visuri pentru a chinui sufletele slabe și fricoase. De altfel, veți vedea imediat dezvoltându-se o altă categorie de visuri. Este tot atât de veche ca și cea pe care o cunoașteți, dar o ignorați. Visul lui Ioan, al lui Iacob, visul profeților evrei și a unor înțelepți indieni. Visul acesta este amintirea sufletului complet eliberat de corp, amintirea celei de-a doua vieți despre care vă voi vorbi imediat. Căutați să distingeți bine cele două feluri de visuri atunci când vă amintiți. Fără aceasta veți cădea în contradicții sau erori funest credinței voastre. Visurile sunt produsul emancipării sufletului devenit mai independent prin încetarea vieții active și a legăturii cu trupul. De aici un fel de clarviziune indefinită ce se extinde asupra locurilor cele mai îndepărtate sau nemai văzute vreodată, și câteodată chiar asupra altor lumii. Tot de aici amintirea ce evocă memoria, evenimentelor înfăptuite în existența prezentă sau în existențele anterioare, ciudățenia imaginilor despre ceea ce petrece sau s-a petrecut în lumi necunoscute, amestecate cu lucruri din lumea actuală, formează ansambluri bizare și confuze ce nu au nici sens și nici coerență. Incoerența acestor visuri se mai explică prin lacunele produse de amintirea incompletă a ceea ce ne-a apărut în vis. Ca și o povestire din care s-ar fi scos la întâmplare fraze sau părți de fraze, fragmentele ce ar rămâne reunite și ar pierde toată semnificația rațională. 403. De ce nu ne amintim întotdeauna visele? Ceea ce tu numești somn nu este decât repausul corpului, căci spiritul este întotdeauna în mișcare. Acolo, el își regăsește puțin libertatea și comunică, fie în lumea aceasta, fie în alte lumii, cu cei ce sunt dragi, dar cum trupul este o materie groaie și grosieră, el păstrează cu dificultate impresiile culese de spirit, deoarece spiritul nu le-a perceput prin organele corpului. 404. Ce gândiți despre semnificația atribuită visurilor? Visurile nu sunt deloc adevărate, așa cum le interpretează prezicătorii, căci este absurd să crezi că a visa cu tare lucru prevestește acel lucru. Sunt adevărate în sensul că prezintă imagini reale pentru spirit, dar adesea nu au legătură cu ceea ce se petrece în viața corporală. Astfel adesea, după cum am mai spus-o, ele sunt o amintire, câteodată pot fi un presentiment al viitorului, dacă Dumnezeu o permite, sau viziunea a ceea ce se petrece în acest moment într-un alt loc, acolo unde se deplasează sufletul. Nu aveți numeroase exemple în care persoane apar în vis și vin să-și avertizeze părinții sau prietenii despre ceea ce li se întâmplă? Ce să fie aceste apariții dacă nu sufletul sau spiritul acestor persoane care vine să comunice cu voi, când căpătați certitudinea că ceea ce ați văzut a avut loc în realitate? Nu este și o dovadă că imaginația nu apare din nimic, mai ales dacă acest lucru nu există deloc în gândirea voastră în timpul stării de veche? 405. Adesea se văd în vis lucruri ce par presentimente și care nu se îndeplinesc. De unde vin ele? Se îndeplinesc pentru spirit, dacă nu pentru corp, adică spiritul vede lucrul pe care îl dorește deoarece caută să-l găsească. Nu trebuie uitat că, în timpul somnului, sufletul este întotdeauna mai mult sau mai puțin sub influența materiei, și că în consecință nu se eliberează niciodată complet de ideile pământene. Ar rezulta că preocupările stării de veche pot da celor văzute aparența celor dorite sau a celor crezute,
este cu adevărat ceea ce se poate numi un efect al imaginației. Atunci când ești preocupat foarte mult de o idee, îi atașezi tot ceea ce vezi. 406. Atunci când vedem în vis persoane în viață, pe care le cunoaștem perfect, săvârșind fapte la care ele nici nu visează, nu este aceasta un efect al purei imaginații? La care ele nici nu visează. Ce știi tu despre asta? Spiritul lor poate veni să-l viziteze pe al tău, așa cum al tău îl poate vizita pe al lor, și tu nu știi întotdeauna la ce se gândesc. Și apoi aplicați astfel unor persoane cunoscute și potrivit dorințelor voastre, ceea ce s-a petrecut sau se petrece în alte existențe. 407. Este somnul profund necesar pentru emanciparea spiritului? Nu, spiritul își recapătă libertatea atunci când simțurile amorțesc. El profită, pentru a se emancipa, de toate momentele de răgaz lăsate de corp. Din momentul când există o apatie a forțelor vitale, spiritul se degajă, și cu cât trupul este mai neajutorat, cu atât spiritul e mai liber. Tot așa și somnul superficial, sau o simplă amorțire a simțurilor, prezintă adesea aceleași imagini ca și visul. 408. Ni se pare uneori că auzim în noi înșine cuvinte pronunțate distinct și care nu au nicio legătură cu ceea ce ne preocupă. De unde vin? Da, chiar și fraze întregi, mai ales când simțurile încep să amorțească. Câteodată este un ecou slab al unui spirit care vrea să comunice cu tine. 409. Adesea, într-o stare ce nu este încă un somn superficial, atunci când avem ochii închiși, vedem imagini distincte, figuri cărora le sesizăm cele mai minuțioase detalii. Este un efect al viziunii sau al imaginației? Corpul fiind amorțit, spiritul caută să-și rupă lanțurile, se deplasează și vede. Dacă somnul era profund, ar fi un vis. 410. Există câteodată în timpul somnului sau al somnului superficial idei ce par foarte bune și care, cu toate eforturile făcute pentru a ni le aminti, se șterg din memorie. De unde vin aceste idei? Sunt rezultatul libertății spiritului ce se emancipează și se bucură de mai multe facultăți în acel moment. Adesea sunt și sfaturi date de alte spirite. La ce servesc aceste idei și aceste sfaturi de vreme ce li se pierde amintirea și de care nu se poate profita? Ideile aparțin câteodată mai mult lumii spiritelor decât lumii corporale, dar cel mai adesea, dacă trupul uită, spiritul își amintește și ideea revine la momentul necesar ca o inspirație de moment. 411. Spiritul încarnat, în clipa când e degajat de materie și acționează ca spirit, cunoaște perioada morții sale? Adesea o presimte, câteodată are o conștiință foarte clară despre ea și este ceea ce, în stare de veche, îi dă intuiția ei. De aici provine faptul că anumite persoane își prevăd moartea cu o mare exactitate. 412. Activitatea spiritului în timpul repausului sau al somnului poate face ca trupul să încerce oboseala? Da, căci spiritul ține de trup asemenea unei mingi care e legată de un stâlp. Or, așa cum mișcările mingii zdruncină stâlpul, activitatea spiritului are efect asupra trupului și îl poate face să încerce oboseala. 2. Vizite spiritiste între persoanele aflate în viață. 413. Din principiul eliberării sufletului în timpul somnului, pare să rezulte că avem simultan o dublă existență, cea a corpului, care ne dă viață în relația exterioară, și cea a sufletului, care ne dă viață în relația ocultă. Este exact? În starea de eliberare, viața corpului cedează locul vieții sufletului, dar nu sunt la drept vorbind două existențe, sunt mai degrabă două faze ale aceleiași existențe, căci omul nu viețuiește în două moduri. 414. Două persoane care se cunosc pot oare să se viziteze în timpul somnului? Da, și chiar multe persoane care cred că nu se cunosc se întâlnesc și își vorbesc. Voi puteți avea, fără îndoială, prieteni într-o altă tară. Faptul de a merge, în timpul somnului, să vă vizitați prietenii, părinții, cunoștințele, oamenii care vă pot fi utili, este atât de frecvent, încât realizați voi înși vă aproape în fiecare noapte. 415. Care poate fi utilitatea acestor vizite nocturne? De vreme ce nu ne amintim nimic după aceea, rămâne în mod obișnuit o intuiție a visului, și aceasta este adesea originea anumitor idei ce ne vin în mod spontan fără a ni le explica, și care nu sunt altele decât cele ivite în aceste conversații. 416. Omul poate provoca vizite spiritiste prin voința sa? De exemplu, poate spune în timp ce adorme: în noaptea asta vreau să mă întâlnesc prin spirit cu tare persoană, să-i vorbesc și să-i spun cu tare lucru? Iată ce se întâmplă. Omul adormind, spiritul său se trezește, și ceea ce omul hotărâse, spiritul este adesea departe de a urma, căci viața omului interesează prea puțin spiritul atunci când este eliberat de materie.
Aceasta la oamenii deja suficient de elevați, ceilalți petrecându-și în cu totul alt mod existența spirituală, se dedau pasiunilor sau rămân în inactivitate. Se poate deci ca, după motivul pe care și-l propune, spiritul să meargă să viziteze persoanele dorite, dar voința pe care o are fiind treaz, nu este un argument pentru ceea ce face. 417. Un anumit număr de spirite încarnate pot astfel să se întâlnească și să aibă întruniri? Fără nicio îndoială, legăturile de prietenie, mai vechi sau mai noi, reunesc adesea astfel diferite spirite fericite de a se găsi împreună. Prin cuvântul vechi, trebuie să se înțeleagă legăturile de prietenie din existențele anterioare. Atribuim visului intuiția ideilor ivite în aceste întruniri oculte, dar a căror sursă o ignorăm. 418. O persoană care și-ar crede unul dintre prieteni mort în timp ce el nu ar fi, ar putea să-l întâlnească prin spirit și astfel să știe că este viu? Ar putea, în acest caz, să aibă această intuiție la trezire? Ca spirit, el poate cu siguranță să-și vadă și să-și cunoască soarta. Dacă nu este impusă ca probă credința în moartea prietenului său, el ar avea un presentiment al existenței sale, așa cum ar putea avea pe cel al morții sale. 3. Transmiterea ocultă a gândului. 419. De unde provine faptul că aceeași idee, cea unei descoperiri, de exemplu, apare în mai multe locuri deodată? Am afirmat deja că în timpul somnului spiritele comunică între ele. Ei bine, când corpul se trezește, spiritul își amintește ce a învățat și omul crede că el este cel care a inventat. Astfel, mai multe persoane pot descoperi același lucru deodată. Când spuneți că o idee plutește în aer, este o figură de stil mult mai adevărată decât credeți. Fiecare contribuie la răspândire fără a bănui. Spiritul nostru revelează astfel adesea el însuși altor spirite și necunoașterii noastre, ceea ce părea obiectul preocupărilor noastre în timpul stării de veche. 420. Pot spiritele să comunice între ele dacă trupul este complet treaz? Spiritul nu este închis în corp ca într-o cutie, el radiază de jur împrejur. De aceea poate comunica și cu alte spirite chiar și în stare de veche, cu toate că o face mai greu. 421. De unde vine faptul că două persoane perfect treze au adesea instantaneu același gând? Sunt două spirite simpatice ce își comunică și își văd reciproc gândul, chiar când trupul nu doarme. Există între spiritele care se întâlnesc o comunicare a gândurilor ce face ca două persoane să se vadă și să se înțeleagă fără a avea nevoie de semnele exterioare ale limbajului. S-ar putea spune că își vorbesc în limbajul spiritelor. 4. Letargie. Catalepsie. Morți aparente. 422. Letargicii și catalepticii văd și aud în general ceea ce se petrece în jurul lor, dar nu o pot arăta. O fac prin ochii și urechile corpului? Nu, prin spirit. Spiritul se orientează, dar nu o poate comunica. De ce nu o poate comunica? I se opune starea corpului. Această stare deosebită a organelor vă dă dovada că la om mai există și altceva decât corpul, de vreme ce corpul nu mai funcționează și spiritul acționează. 423. În letargie, spiritul se poate separa în întregime de corp, încât să dea acestuia toate aparentele morții și poate apoi reveni la el? În letargie, corpul nu este mort, de vreme ce mai există funcțiuni active. Vitalitatea există în stare latentă în el, ca la crisalide, și nu este deloc distrusă. Or, spiritul este unit cu corpul atâta timp cât acesta viețuiește. Odată legăturile rupte prin moartea reală și dezagregarea organelor, separarea este completă și spiritul nu mai revine în corp. Dacă un om cu aparentele morții revine la viață, înseamnă că moartea nu era completă. 424. Se pot renoda, prin îngrijiri acordate în timp util, legăturile gata să se rupă și se poate reda vieții o ființă care, lipsită de ajutoare, ar muri definitiv? Da, fără îndoială, și dovada o aveți în fiecare zi. Magnetismul este adesea un mijloc puternic, deoarece dă corpului fluidul vital ce lipsește și care e necesar pentru întreținerea activității organelor. Letargie și catalepsia au același principiu, pierderea momentană a sensibilității și mișcării datorită unei cauze fiziologice încă neexplicată. Ele diferă prin aceea că, în letargie, suspendarea forțelor vitale este generală și dă corpului toate aparentele morții. În catalepsie, ea este localizată și poate afecta o parte mai mult sau mai puțin întinsă a corpului, încât să lase inteligența să se manifeste liber, ceea ce nu permite să fie confundată cu moartea. Letargia este întotdeauna naturală. Catalepsia este câteodată spontană, dar poate fi provocată și disipată artificial prin acțiune magnetică. 5. Somnambulismul. 425. Somnambulismul natural are vreo legătură cu visurile? Cum poate fi explicat?
Este o independență mai mare a sufletului decât în vis, și atunci facultățile sale sunt mai dezvoltate. Sufletul are percepții neavute în vis. Vis ce este o stare de somnambulism imperfect. În somnambulism, spiritul își aparține în întregime sieși. Organele materiale, aflate într-un fel de catalepsie, nu mai primesc impresii exterioare. Această stare se manifestă mai ales în somn. Este momentul când spiritul poate părăsi provizoriu corpul, abandonat unui repaus indispensabil materiei. Cauzele de somnambulism se produc deoarece spiritul, preocupat de un lucru sau altul, se abandonează unei acțiuni oarecare ce necesită uzul corpului său, de care se servește atunci într-un mod analog utilizării date unei table sau altui obiect material în fenomenul manifestărilor fizice, sau chiar utilizării mâinilor voastre în cel al comunicărilor scrise. În visurile în care ai conștiință, organele, înțelegând aici pe cele ale memoriei, încep să se trezească. Acestea primesc în mod imperfect impresiile produse de obiecte sau de cauze exterioare și le comunică spiritului care, aflat atunci el însuși în repaus, nu percepe decât senzații confuze și adesea dezlânate, și fără nicio aparentă rațiune de a fi, amestecate cu vagi amintiri, fie ale acestei existențe, fie ale existențelor anterioare. Atunci este ușor să înțelegi de ce somnambulii nu au nicio amintire și de ce visurile, păstrate de memorie, nu au de cele mai multe ori niciun sens. Am spus-o adesea, se întâmplă ca ele să fie consecința unei amintiri exacte a evenimentelor dintr-o viață anterioară și câteodată chiar un fel de intuiție a viitorului. 426. Somnambulismul așa zis magnetic are vreo legătură cu somnambulismul natural? Este același lucru, numai că este provocat. 427. Care este natura agentului numit fluid magnetic? Fluid vital, electricitate de natură animală ce sunt modificări ale fluidului universal. 428. Care este cauza clarviziunii somnambulului? Am spus-o, sufletul care vede. 429. Cum poate să vadă somnambulul prin corpurile opace? Există corpuri opace doar pentru organele voastre grosiere. Nu am spus că, pentru spirit, materia nu este deloc un obstacol, de vreme ce o traversează liber? Adesea el vă spune că vede prin frunte, prin genunchi etc., deoarece voi, fiind în întregime alcătuiți din materie, nu înțelegeți că el poate vedea fără ajutorul organelor. El însuși, datorită dorinței pe care o aveți, crede că are nevoie de aceste organe, dar dacă lăsați liber, va înțelege că vede prin toate părțile corpului său. Mai bine spus, el vede dincolo de corpul său. 430. Clarviziunea somnambulului fiind cea a sufletului sau spiritului său. De ce acesta nu vede tot? Și de ce adesea se înșală? Mai întâi nu este dat spiritelor imperfecte să vadă și să cunoască totul. Știi bine că ele participă încă la erorile și prejudecățile voastre. Și apoi, câtă vreme sunt atașate de materie, ele nu se bucură de toate facultățile lor de spirit. Dumnezeu a dat omului această facultate într-un scop util și serios, și nu pentru a-l învăța ceea ce nu trebuie să știe. Iată de ce somnambulii nu pot spune totul. 431. Care este sursa ideilor născute ale somnambulului? Și cum poate vorbi el cu exactitate despre lucruri ignorate în stare de veche, care sunt chiar mai presus de capacitatea sa intelectuală? Se întâmplă ca somnambulul să aibă mai multe cunoștințe decât ai tu, numai că ele somnolează. Învelișul său este prea imperfect ca el să și le poată aminti. Dar, în definitiv, ce este el? Asemenea nouă, spirit încarnat în materie pentru a-și îndeplini misiunea, iar starea în care intră este trezirea din această letargie. Am spus adesea că noi trăim de câteva ori. Această schimbare îl face să piardă din punct de vedere material ceea ce a putut învăța într-o existență precedentă. Intrând într-o stare pe care o numești criză, el își amintește, dar nu întotdeauna într-un mod complet. Știe, dar nu ar putea spune de unde știe, și nici cum dobândește aceste cunoștințe. Criza trecând, întreaga amintire se șterge și el reintră în obscuritate. Experiența arată că somnambulii primesc și comunicări ale altor spirite care le transmit ceea ce ei trebuie să spună și suplinesc astfel incapacitatea lor. Acest lucru se observă mai ales în prescripțiile medicale. Spiritul somnambulului vede răul, nu altul îi indică remediul. Această dublă acțiune este câteodată evidentă și se revelează, în plus, prin aceste expresii foarte frecvente. Îmi spune să spun, sau îmi interzice să spun cu tare lucru. În ultimul caz, este întotdeauna periculos să se insiste în obținerea unei revelații refuzate, deoarece atunci te expui spiritelor ușuratice care flecăresc despre toate fără scrupule și fără a se sinchisi de adevăr. 432. Cum explicați vederea la distantă a anumitor somnambuli? Oare sufletul nu se deplasează în timpul somnului?
Este același lucru în somnambulism. 433. Dezvoltarea mai mare sau mai mică a clarviziunii somnambulice ține de organizarea fizică sau de natura spiritului încarnat? Și de una și de alta. Există predispoziții fizice ce permit spiritului să se desprindă mai mult sau mai puțin ușor de materie. 434. Facultățile de care se bucură somnambulul sunt aceleași cu cele ale spiritului de după moartea sa? Până la un anumit punct, căci trebuie să se țină seama de influența materiei de care încă este legat. 435. Poate somnambulul să vadă alte spirite? Majoritatea le văd foarte bine. Depinde de gradul de evoluție și de natura lucidității lor, dar câteodată nu țin cont de ele și le consideră drept ființe corporale. Aceasta se întâmplă mai ales celor care nu au nicio cunoștință despre spiritism. Ei nu înțeleg încă esența spiritelor. Aceste lucruri îi uimesc și de aceea ei cred că văd ființe vii. Același efect se produce în momentul morții la cei ce se cred încă în viață. Nimic în jurul lor nu li se pare schimbat. Spiritele lor par a avea corpuri ca ale noastre și ei i-au aparențat propriului lor corp drept un corp real. 436. Somnambulul care vede la distanță, vede din locul unde este corpul său, sau din cel al sufletului său? De ce această întrebare, de vreme ce sufletul este cel care vede și nu corpul? 437. Întrucât sufletul este cel ce se deplasează, cum poate încerca somnambulul prin corpul său senzațiile de cald și frig din locul unde se găsește sufletul său, și care se găsește câteodată foarte departe de corp? Sufletul nu a părăsit în întregime corpul. El ține de acesta întotdeauna prin legătura care unește. Această legătură este conductorul senzațiilor. Când două persoane corespondează dintr-un oraș în altul prin electricitate, această electricitate este legătura dintre gândurile lor. De aceea ele comunică ca și cum ar fi una lângă cealaltă. 438. Utilizarea dată de un somnambul facultăților sale influențează asupra stării spiritului său după moarte? Mult, în funcție de utilizarea bună sau rea a tuturor facultăților date de Dumnezeu omului. 6. Extazul. 439. Ce diferență există între extaz și somnambulism? Este un somnambulism mai epurat. Sufletul extaticului este și mai independent. 440. Spiritul extaticului pătrunde cu adevărat în lumile superioare? Da, el le vede și înțelege fericirea celor aflați acolo. De aceea ar dori să rămână și el acolo, dar se găsește în lumii inaccesibile spiritelor insuficient de purificate. 441. Atunci când extaticul exprimă dorința de a părăsi pământul, vorbește sincer. Nu este reținut de instinctul de conservare? Depinde de gradul de purificare al spiritului. Dacă vede că starea lui viitoare este mai bună decât viața prezentă, el face eforturi pentru a-și rupe legăturile ce îl leagă de pământ. 442. Dacă extaticul s-ar abandona total sufletul său și ar părăsi corpul definitiv, da, el poate muri. De aceea trebuie să-i reamintim tot ce îl poate lega aici jos, făcându-le mai ales să întrevadă că dacă rupe lanțul ce îl reține aici, acesta ar fi adevăratul mijloc de a nu rămâne acolo unde vede că ar fi fericit. 443. Există lucruri pe care extaticul pretinde că le vede și care sunt în mod evident produsul unei imaginații condiționate de credințele și prejudecățile pământene. Tot ceea ce el vede nu este deci real, ceea ce vede este real pentru el, dar cum spiritul său este întotdeauna sub influența ideilor pământene, o poate vedea în felul său, sau, pentru a fi mai clari, o poate exprima într-un limbaj apropiat prejudecăților sale și ideilor cu care a crescut, sau cu ale voastre, pentru a se face mai bine înțeles. Mai ales în acest sens se poate înșela. 444. Ce grad de încredere se poate acorda revelațiilor extaticilor? Foarte adesea extaticul se poate înșela, mai ales când vrea să pătrundă ceea ce trebuie să rămână un mister pentru om, căci atunci el se abandonează propriilor sale idei și devine jucăria spiritelor înșelătoare, care profită de entuziasmul său pentru a-l fascina. 445. Ce consecințe se pot trage din fenomenele de somnambulism și de extaz? Nu ar fi un fel de inițiere în viața viitoare? Sau pentru a spune mai complet, în viața trecută și în viața viitoare pe care le întrevede omul. Dacă studiază aceste fenomene, va găsi aici soluția cel mult a unui mister pe care rațiunea sa încearcă în mod inutil să-l pătrundă. 446. Fenomenele de somnambulism și de extaz s-ar putea concilia cu materialismul? Cel ce le studiază cu bună credință și fără constrângere nu poate fi nici materialist, nici ateu. 7. Al doilea văz. 447. Fenomenul desemnat sub numele de al doilea văz are legătură cu visul și somnambulismul? Nu este același lucru. Ceea ce tu numești al doilea văz este tot spiritul, care este mai liber,
deci corpul nu doarme. Al doilea văz este văzul sufletului. 448. Al doilea văz este permanent? Facultatea. Da. Exercitarea. Nu. În lumile mai puțin materiale decât a voastră, spiritele se eliberează mai ușor și intră în comunicare prin intermediul gândului, fără a exclude, totuși, limbajul articulat. Astfel, vederea dublă este pentru majoritatea o facultate permanentă. Starea lor normală poate fi comparată cu cea a somnambulilor voștri lucizii și este rațiunea pentru care se manifestă față de voi cu mai multă ușurință decât cele ce sunt încarnate în corpuri mai grosiere. 449. Al doilea văz se dezvoltă în mod spontan sau după voința celui ce este înzestrat cu el? Cel mai adesea dezvoltarea este spontană, dar uneori și voința joacă un mare rol. Astfel, ia ca exemplu anumiți oameni numiți prezicători, dintre care unii au această putere, și vei vedea că voința este cea care îi ajută să capete acest al doilea văz și să intre în ceea ce tu numești viziune. 450. Al doilea văz este susceptibil a se dezvolta prin exercițiu? Da, exercițiul aduce cu sine întotdeauna progresul, și vălul ce acoperă lucrurile se luminează. Această facultate ține de organizarea fizică. Desigur, organizarea joacă un rol, dar există și organizări care sunt rebele. 451. De unde provine faptul că al doilea văz pare ereditar în anumite familii? Similitudinea organizării care se transmite, precum și alte calități fizice, și apoi dezvoltarea facultății printr-un fel de educație ce se transmite de asemenea de la unul la celălalt. 452. Este adevărat că anumite circumstanțe dezvoltă al doilea văz? Boala, apropierea unui pericol, o mare emoție pot să le dezvolte. Corpul este câteodată într-o stare specifică care permite spiritul să vadă ceea ce voi nu puteți vedea cu ochii corpului. Timpurile de criză și de calamități, marile emoții, toate cauzele care sureșită moralul, provoacă câteodată dezvoltarea celui de al doilea văz. Pare că providența, în prezența pericolului, ne oferă mijlocul de a-l îndepărta ca prin farmec. Toate sectele și toate partidele persecutate ne oferă numeroase exemple în acest sens. 453. Persoanele înzestrate cu al doilea văz au întotdeauna conștiința acestui lucru? Nu întotdeauna. Pentru ele este un lucru întru totul natural, și multe cred că dacă toți oamenii s-ar observa pe ei înșiși, fiecare ar trebui să fie la fel. 454. S-ar putea numi al doilea văz perspicacitatea anumitor persoane care, fără a avea nimic extraordinar, judecă lucrurile cu mai multă precizie decât altele? Întotdeauna sufletul este cel ce radiază mai liber și care judecă mai bine decât sub vălul materiei. Această facultate poate, în anumite cazuri, să dea prezicerea lucrurilor. Da, ea dă de asemenea și presentimentele, căci există mai multe grade în această facultate, și chiar subiectul respectiv poate avea toate gradele, sau nu poate avea decât câteva. 8. Rezumat despre somnambulism, extaz și cel de-al doilea văz. 455. Fenomenele somnambulismului natural se produc în mod spontan și sunt independente de toate cauzele exterioare cunoscute, dar la anumite persoane dotate cu o organizare specială ele pot fi provocate în mod artificial prin acțiunea agentului magnetic. Starea desemnată sub numele de somnambulism magnetic nu diferă de somnambulismul natural decât prin aceea că una este provocată, în timp ce cealaltă este spontană. Somnambulismul natural este un fapt notoriu pe care nimeni nu se gândește să-l pună la îndoială, cu tot supranaturalul fenomenelor pe care le prezintă. Ce are deci mai extraordinar sau mai irațional somnambulismul magnetic, deoarece este produs artificial, ca atâtea alte lucruri? Se zice că șarlatanii l-au exploatat. Încă un motiv în plus de a nu lăsa în mâinile lor. Când știința și-l va fi apropiat, șarlatanismul va avea foarte puțin credit la mase, dar până atunci, cum somnambulismul natural sau artificial este un fapt, și cum împotriva unui fapt nu există obiecție posibilă, el se impune cu toată reaua voință a unora, chiar în știință unde intră printr-o multitudine de mici porți în loc să treacă prin cea mare. Când va exista din plin, va trebui să-i se acorde drept de cetățenie. Pentru spiritism, somnambulismul e mai mult decât un fenomen fiziologic. Este o lumină aruncată asupra psihologiei, deoarece acolo poate fi studiat sufletul, lăsându-se descoperit. Or, unul dintre fenomenele prin care se caracterizează este clarviziunea independentă de organele obișnuite ale vederii. Cei care contestă acest fapt se bazează pe aceea că somnambulul nu vede întotdeauna, și la voința experimentatorului, ca și cu ochii. Trebuie să ne mire faptul că mijloacele fiind diferite, efectele nu mai sunt aceleași?
Oare este rațional să cer efecte identice când instrumentul nu mai există? Sufletul are proprietățile sale, ochiul le are pe ale sale, trebuie să le judecăm prin ele însele, și nici de cum prin analogie. Cauza clarviziunii somnambulului magnetizat și a somnambulului natural este în mod identic aceeași. Este un atribut al sufletului, o facultate inseparabilă de toate părțile entității incorporate aflate în noi, și care nu are drept limite decât acelea care sunt fixate sufletului însuși. El vede pretutindeni unde sufletul său se poate deplasa, oricare ar fi distanța. În vederea la distanță, somnambulul nu vede lucrurile din locul unde este corpul său, și ca printr-un efect telescopic. El le vede prezente ca și cum s-ar afla în locul unde ele există, deoarece în realitate sufletul său este acolo, de aceea corpul său este ca pierdut și pare lipsit de sentiment, până în momentul când sufletul vine să-l reia în stăpânire. Această separare parțială a sufletului de corp este o stare anormală ce poate avea o durată mai mult sau mai puțin lungă, dar nu nedefinită. Este și cauza oboselii încercate de corp după un anumit timp, mai ales când sufletul se angajează într-o muncă activă. Vederea sufletului sau spiritului nefiind circumscrisă și neavând un sediu determinat, este explicabil de ce somnambulii nu-i pot fixa un organ special. Ei văd pentru că văd, fără a ști nici pentru ce și nici cum, vederea neavând reședință proprie pentru ei, ca spirit. Dacă se raportează la corpul lor, această reședință li se pare a fi în centrele unde activitatea vitală este cea mai mare, în principal în creier, în regiunea epigastrică, sau în organul care, pentru ei, este punctul de legătură cel mai strâns între spirit și corp. Puterea lucidității somnambulice nu este deloc nedefinită. Spiritul, chiar complet liber, este mărginit în facultățile sale și în cunoștințele sale conform nivelului de perfecțiune la care a ajuns, și mai mult atunci când este legat de materia a cărei influență o suferă. Aceasta este cauza pentru care clarviziunea somnambulică nu e nici universală, nici infailibilă. Cu atât mai puțin se poate înțelege infailibilitatea sa dacă este deturnat de la scopul propus de natură și dacă este făcut un obiect de curiozitate și de experimentare. În starea de eliberare în care se găsește spiritul somnambulului, el intră în comunicare mai ușor cu alte spirite încarnate sau neîncarnate. Această comunicare se stabilește prin contactul fluidelor ce compun perisepiritele și servesc transmiterii gândului precum un fir electric. Așadar, somnambulul nu are nevoie ca gândul să fie articulat în cuvânt, el îl simte și îl prevede. Este ceea ce îl face eminamente impresionabil și accesibil influențelor atmosferei morale în care se găsește plasat. Și este astfel deoarece o mulțime numeroasă de spectatori, îndeoseb de curioși mai mult sau mai puțin răutăcioși, dăunează în mod esențial dezvoltării facultăților sale, ce se retrag în ele însele, ca să spunem așa, și nu se etalează în toată libertatea decât în intimitate și într-un mediu de simpatie. Prezența persoanelor răutăcioase sau antipatice produc asupra lui efectul de contact al mâinii cu mimoza. Somnambulul vede în același timp propriul spirit și corpul său. Acestea sunt, ca să spunem așa, două entități ce îi reprezintă dubla existență spirituală și corporală, care totuși se confundă prin legăturile ce le unesc. Somnambulul nu ține seama întotdeauna de această situație și această dualitate îl face să vorbească adesea despre el ca și când ar vorbi despre o persoană străină. Este când entitatea corporală care vorbește entității spirituale, când entitatea spirituală care vorbește entității corporale. Spiritul obține un spor de cunoaștere și de experiență în fiecare dintre existențele sale corporale. Le uită în parte în timpul încarnării sale într-o materie mai grosieră, dar și le amintește ca spirit. Astfel, anumiți somnambuli revelează cunoștințe superioare nivelului lor de instruire și chiar capacităților lor intelectuale aparente. Inferioritatea intelectuală și științifică a somnambulului în stare de veche nu prejudiciază deci cu nimic cunoștințelor pe care le poate revela în stare lucidă. În funcție de circumstanțele și de scopul propus, aceste cunoștințe îi pot apărea în experiența proprie, în clarviziunea lucrurilor prezente sau în sfaturile primite de la alte spirite. Cum însă propriul spirit poate fi mai mult sau mai puțin avansat, el poate spune lucruri mai mult sau mai puțin juste. Prin fenomenele somnambulismului, fie natural, fie magnetic, providența ne dă proba irecuzabilă a existenței și independenței sufletului și ne face să asistăm la spectacolul sublim al emancipării sale. Prin aceasta ne deschide cartea destinului. Când somnambulul descrie ceea ce se petrece la distanță, este foarte evident că el vede, dar nu prin ochii corpului. El însuși se vede acolo și se simte dus acolo. Există deci acolo ceva al lui, și acel ceva, nefiind corpul, nu poate fi decât sufletul sau spiritul său. În timp ce omul se pierde în subtilitățile unei metafizici abstracte și neinteligibile în căutarea cauzelor existenței noastre morale,
Dumnezeu așează zilnic sub ochii săi și la îndemâna sa mijloacele cele mai simple și cele mai evidente pentru studiul psihologiei experimentale. Extazul este starea în care independența sufletului și a corpului se manifestă în modul cel mai sensibil și devine palpabilă într-un fel. În starea de vis și în somnambulism, sufletul rătăcește prin lumile pământene. În extaz, el pătrunde într-o lume necunoscută, în cea a spiritelor eterate cu care intră în comunicare, fără a putea totodată să depășească anumite limite de care nu ar ști să treacă fără a rupe în totalitate legăturile cu corpul. O situație strălucitoare cu totul nouă îl înconjoară, armonii necunoscute pe pământ îl încântă, o tihnă nelămurită îl pătrunde, se bucură prin anticipare de beatitudinea celestă și se poate spune că este cu un picior în pragul eternității. În starea de extaz, slăbiciunea corpului este aproape completă, nu mai are decât, să spunem așa, viață organică, și se simte că sufletul nu mai este legat de el decât printr-un fir subțire pe care un efort în plus l-ar face să se rupă definitiv. În starea aceasta toate gândurile pământene dispar pentru a face loc sentimentului purificat ce este esența însă și a ființei noastre imateriale. Aflat în întregime în această contemplație sublimă, extaticul nu privește viața decât ca pe o haltă momentană. Pentru el, bunele și relele, bucuriile brute și nenorocirile de aici jos nu sunt decât incidente futile ale unei călătorii al cărei sfârșit se bucură să-l vadă. Există extatici și somnambuli a căror luciditate poate fi mai mult sau mai puțin perfectă, și propriul lor spirit, după cum este mai mult sau mai puțin elevat, este de asemenea mai mult sau mai puțin apt să cunoască și să înțeleagă lucrurile. Există uneori la unii dintre ei mai multă exaltare decât veritabilă luciditate, sau, ca să spunem mai clar, exaltarea dăunează lucidității. De aceea revelațiile lor sunt adesea un amestec de adevăruri și de erori, de lucruri sublime și de lucruri absurde sau chiar ridicole. Spiritele inferioare profită adesea de această exaltare, ce este întotdeauna o cauză de slăbiciune când nu poate fi stăpânită, pentru a domina extaticul, și în această realizare îmbracă în ochii lor aparentele ce întrețin în ideile și prejudecățile sale din stare de veche. Există acolo un obstacol, dar nu toate sunt la fel. Depinde de noi să judecăm la rece și să cântărim revelațiile lor în balanța rațiunii. Emanciparea sufletului se manifestă câteodată în stare de veche și produce fenomenul desemnat sub numele de al doilea văz. Conferă celor ce sunt dotați cu el facultatea de a vedea, de a auzi și de a simți dincolo de limitele simțurilor noastre. Ei percep lucruri nevăzute oriunde sufletul își întinde influența. Ei le văd, ca să spunem așa, dincolo de vederea obișnuită, ca într-un fel de miraj. În momentul când se produce fenomenul celui de-al doilea văz, starea fizică este sensibil modificată. Ochiul are ceva vag, privește fără să vadă. Întreaga fizionomie reflectă un fel de exaltare. Se constată că organele vederii sunt străine de aceasta, în sensul că viziunea persistă chiar în cazul acoperirii ochilor. La cei ce se bucură de ea, această facultate pare la fel de naturală ca cea a vederii. Pentru ei reprezintă un atribut al ființei lor și nu li se pare că ar fi o excepție. Uitarea urmează cel mai adesea acestei lucidități pasagere a cărei amintire, din ce în ce mai vagă, sfârșește prin a dispărea precum un vis. Puterea celui de-al doilea văz variază de la senzația confuză până la percepția clară și netă a lucrurilor prezente sau absente. În stare rudimentară, ea dă anumitor oameni tactul, perspicacitatea, un fel de siguranță în acțiunile lor, siguranță ce se poate numi precizia privirii morale. Dezvoltată, ea trezește presentimentele, și mai dezvoltată, arată evenimentele săvârșite sau pe punct de înfăptuire. Somnambulismul natural și cel artificial, extazul și cel de-al doilea văz nu sunt decât varietăți sau modificări ale aceleiași cauze. Aceste fenomene, chiar și visurile, există în natură, de aceea ele au existat din toate timpurile. Istoria ne arată că au fost cunoscute și chiar exploatate, încă din antichitatea cea mai îndepărtată, și că în ele se găsește explicația pentru o mulțime de fapte privite ca supranaturale datorită prejudecăților. Chapter 9. Intervenția spiritelor în lumea corporală. 1. Pătrunderea gândirii noastre printre spirite. 2. Influența ocultă a spiritelor asupra gândurilor și acțiunilor noastre. 3. Posedații. 4. Convulsionarii. 5. Afecțiunea spiritelor pentru anumite persoane. 6. Îngeri păzitorii. Spirite protectoare, familiale sau simpatice. 7. Presentimentele 8. Influența spiritelor în evenimentele vieții. 9. Acțiunea spiritelor asupra fenomenelor naturii 10. Spiritele în timpul luptelor. 11. Pactele cu spiritele. 12. Puterea ocultă. Talisman.
13. Binecuvântare și blestem. 1. Pătrunderea gândirii noastre printre spirite. 456. Văd spiritele tot ceea ce facem? Firește, din moment ce sunt permanent în preajma voastră, însă fiecare spirit nu vede decât lucrurile de care este atrasă atenția, căci ea nu este reținută de lucrurile ce sunt indiferente. 457. Pot spiritele să cunoască cele mai tainice gânduri ale noastre? Adesea, ele cunosc chiar și ceea ce voi ați dori să ascundeți de voi înșivă. Nici fapte, nici gânduri nu le pot fi tăinuite. Dacă ne luăm după cele spuse, ar părea că este mai ușor să ascunzi un lucru unei persoane în viață, decât o putem face aceleiași persoane după moartea sa? Fără îndoială, și atunci când vă credeți foarte ascunși, aveți adeseori alături de voi o mulțime de spirite care vă observă. 458. Ce gândesc despre noi spiritele care sunt împrejurul nostru și ne observă? Depinde. Spiritele nebunatice râd de micile necazuri ce vi le fac și își bat joc de enervările voastre. Spiritele serioase vă compătimesc pentru defectele voastre și se străduiesc să vă ajute. 2. Influența ocultă a spiritelor asupra gândurilor și acțiunilor noastre. 459. Influențează spiritele gândurile și acțiunile noastre? Din acest punct de vedere, influența lor este mai mare decât credeți, căci foarte adesea ele sunt cele ce vă conduc. 460. Avem gânduri ce ne sunt proprii și altele ce ne sunt sugerate? Sufletul vostru este un spirit care gândește. Nu ignorați că mai multe gânduri vă vin în același timp despre același subiect și adesea chiar contrarii unele cu altele. Ei bine, sunt întotdeauna de ale voastre și de ale noastre. Aceasta vă pune în îndoială, deoarece aveți două idei ce se combat. 461. Cum putem să distingem gândurile proprii de cele sugerate? Atunci când un gând este sugerat, este ca o voce ce vă vorbește. Gândurile proprii sunt în general cele ale primului imbold. De altfel, nu există un mare interes pentru voi în această distinție și adesea este util să nu o știți. Omul acționează mai liber. Dacă se decide pentru bine, o face mai bucuros. Dacă o ia pe drumul greșit, nu are decât mai multă responsabilitate. 462. La oamenii deosebiți și la cei de geniu ideile apar întotdeauna din propria lor substanță, câteodată ideile provin de la propriul spirit, dar adesea le sunt sugerate de alte spirite, care îi consideră capabili să le înțeleagă și demni de a le fi transmise. Când nu le găsesc în ei, fac apel la inspirație. Este o evocare făcută fără a bănui. Dacă ar fi fost util ca noi să putem distinge cu claritate gândurile proprii de cele ce ne sunt sugerate, Dumnezeu ne-ar fi dat și această posibilitate, așa cum ne dă posibilitatea de a distinge ziua de noapte. Când un lucru este nedeușit, trebuie să rămână astfel pentru binele general. 463. Se spune uneori că primul imbold este întotdeauna bun. Este exact? Poate fi bun sau rău în raport cu natura spiritului încarnat. Este întotdeauna bun e cel ce ascultă de inspirațiile potrivite. 464. Cum distingem dacă un gând sugerat vine de la un spirit bun sau de la unul rău? Învățați acest lucru. Spiritele bune nu îndeamnă decât la bine. Voi trebuie să-l distingeți. 465. În ce scop spiritele imperfecte ne împing la rău? Pentru a vă face să suferiți ca și ele. Diminuează aceasta suferințele lor? Nu, dar vederea unor ființe mai fericite le provoacă invidia. Ce fel de suferințe vor să ne facă să resimțim? Cele ce rezultă din apartenența la un ordin inferior și îndepărtat de Dumnezeu. 466. De ce permite Dumnezeu ca spiritele să ne îndemne la rău? Spiritele imperfecte sunt instrumente destinate să probeze credința și conștiința oamenilor în bine. Tu, fiind spirit, trebuie să progresezi în știința infinitului, de aceea treci prin probele răului pentru a ajunge la bine. Misiunea noastră este de a te pune pe drumul cel bun, și când influențele negative acționează asupra ta, o fac pentru că tu le chemi prin dorința de rău, căci spiritele inferioare îți vin în ajutor la rău când ai dorința de a-l comite. Nu te pot ajuta la rău decât dacă tu vrei răul. Dacă ești predispus la păcat, vei avea o sumedenie de spirite care îți vor întreține acest gând, dar vei avea deopotrivă spirite ce își vor da silința să te influențeze în bine, ceea ce face să se echilibreze balanța și te lasă liber să alegi. Astfel Dumnezeu lasă conștiinței noastre alegerea drumului pe care trebuie să-l urmăm și libertatea de a ceda uneia sau alteia dintre influențele contrare ce se exercită asupra noastră. 467. Credeți că e cu putință să ne eliberăm de influența spiritelor care ne împing la rău? Da, căci spiritele se atașează doar de cei care le solicită prin dorințele lor sau le atrag prin gândurile lor. 468.
Spiritele a căror influență este respinsă prin voință renunță la tentativele lor? Ce vrei să facă? Când nu mai este nimic de făcut, ele cedează locul. Totuși, pândesc momentul favorabil, așa cum pisica pândește șoarecii. 469. Prin ce mijloc se poate neutraliza influența spiritelor rele? Făcând bine și având încredere deplină în Dumnezeu, respingeți influența spiritelor inferioare și distrugeți stăpânirea sub care voiau să vă ia. Păziți-vă să ascultați sugestiile spiritelor care suscită în voi gânduri rele, care însăflă discordia între voi și care stârnesc în voi toate pasiunile rele. Desfideți mai ales pe cele care vă exaltă orgoliul, căci vă prind prin slăbiciunea voastră. Iată de ce Iisus vă face să spuneți rugăciune: Doamne, nu ne lăsa să cădem în ispită și scapă-ne de rău. 470. Spiritele care caută să ne îndemne la rău, punându-ne astfel la încercare încrederea fermă în bine, au primit misiunea de a o face, și dacă este o misiune pe care o îndeplinesc, au responsabilitatea ei? Niciun spirit nu primește misiunea de a face rău. Când îl face, e din proprie voință și, ca urmare, îi suportă consecințele. Dumnezeu poate să-l lase să facă rău doar pentru a vă pune la încercare, dar nu i-o impune, și vă revine vouă sarcina de a respinge. 471. Atunci când încercăm un sentiment de angoasă, de anxietate ce nu poate fi definit sau de satisfacție interioară fără cauză cunoscută, acestea țin numai de o dispoziție fizică? Aproape întotdeauna țin de comunicările pe care le aveți în necunoștință de cauză cu spiritele, sau pe care le-ați avut cu ele în timpul somnului. 472. Spiritele care vor să ne împingă la rău nu fac decât să profite de circumstanțe în care ne găsim, sau pot face să se nască aceste circumstanțe? Ele profită de circumstanțe, dar adesea le provoacă împinându-vă în inconștiența voastră spre obiectul poftei voastre. Astfel, de exemplu, un om găsește în drumul său o sumă de bani. Să nu crezi că spiritele au dus banii în acel loc, dar ele pot da omului gândul de a se îndrepta în această parte, și atunci este sugerat gândul de a-i lua, în timp ce altele îi sugerează gândul de a restitui banii persoanei căreia îi aparțin. La fel este și cu toate celelalte tentații. 3. Posedații. 473. Un spirit poate îmbrăca momentan învelișul unei persoane vii, adică poate intra într-un corp animat și poate acționa în locul celui care se află încarnat? Spiritul nu intră într-un corp așa cum intri într-o casă. El se asimilează cu un spirit încarnat și are aceleași defecte și aceleași calități pentru a acționa unitar. Însă întotdeauna spiritul încarnat este cel ce acționează după cum dorește asupra materiei în care este îmbrăcat. Un spirit rătăcitor nu se poate substitui celui încarnat, căci spiritul și corpul sunt legate până la timpul fixat ca limită pentru existența materială. 474. Dacă nu există posesiune propriu-zisă, adică coabitarea a două spirite în același corp, sufletul se poate găsi într-o dependență de un alt spirit, astfel încât să fie subjugat sau posedat, iar voința sa să fie paralizată? Da, și acestea sunt cazurile de adevărați posedați, dar află că această dominație nu se face fără participarea celui ce o suportă, fie datorită slăbiciunii sale, fie prin dorința sa. Adesea au fost luați drept posedați epilepticii sau nebunii ce aveau mai multă nevoie de medic decât de descântec. Cuvântul posedat, în accepțiunea sa obișnuită, presupune existența demonilor, adică a unei categorii de entități de natură rea, și coabitarea uneia dintre aceste entități cu sufletul în corpul unui individ. Din moment ce nu există demoni în acest sens, și două spirite nu pot locui simultan același corp, nu există posedați conform ideii atașate acestui cuvânt. Prin cuvântul posedat nu trebuie să se înțeleagă decât dependența absolută în care se poate găsi sufletul în privința spiritului imperfect care îl subjugă. 475. Pot fi alungate spiritele rele și se poate scăpa de dominația lor? Când există voință fermă, întotdeauna se poate scutura un jug. 476. Se poate întâmpla ca fascinația exercitată de spiritele rele să fie în așa fel încât persoana subjugată să nu o observe. Atunci, o terță persoană poate să facă ceva pentru a înlătura robia, și în acest caz, ce condiție trebuie să îndeplinească? Dacă este un om de bine, voința sa îl poate ajuta solicitând concursul spiritelor bune, căci cu cât este mai mult om de bine, cu atât are putere asupra spiritelor imperfecte spre a le îndepărta și asupra celor bune pentru a le atrage. Totuși, ar fi neputincios dacă cel care este subjugat nu ar consimți la aceasta. Există oameni care se situează într-o dependență ce le flatează gusturile și dorințele. În toate cazurile, cel a cărui inimă nu este curată nu poate avea nicio influență. Spiritele bune îl disprețuiesc și cele rele nu-l cred. 477. Formulele de descântec au o oarecare eficacitate asupra spiritelor rele?
Nici de cum. Când aceste spirite văd pe cineva că ia lucrul în serios, își bat joc de el și nu-l lasă. 478. Există persoane animate de bune intenții și care nu sunt mai puțin obsedate. Care este cel mai bun mijloc de a te elibera de spiritele ce te obsedează? Să le obosești răbdarea, să nu ți deloc cont de sugestiile lor, să le arăți că își pierd vremea. Atunci când văd că nu au nimic de făcut, pleacă. 479. Este rugăciunea un mijloc eficace pentru a te vindeca de obsesie? Rugăciunea este un puternic ajutor în totul. Dar credeți-mă bine că nu este suficient să murmuri câteva cuvinte pentru a obține ceea ce dorești. Dumnezeu îi ajută pe cei care acționează, nici de cum pe cei ce se mulțumesc să ceară. Trebuie deci ca obsedatul să facă la rândul său ceea ce este necesar pentru a distruge în el însuși cauza ce atrage spiritele rele. 480. Ce trebuie să gândim în privința izgonirii demonilor despre care se vorbește în Evanghelie? Depinde de interpretare. Dacă denumiți demon un spirit rău care subjugă un individ, atunci când influența sa va fi distrusă, el va fi cu adevărat izgonit. Dacă atribuiți o boală demonului, atunci când veți vindeca boala, veți spune că ați alungat demonul. Un lucru poate fi adevărat sau fals după sensul atașat cuvintelor. Cele mai mari adevăruri pot părea absurde atunci când nu privești decât la formă și când se ia alegoria drept realitate. Înțelegeți bine acest lucru și rețineți-le. Are o aplicare generală. 4. Convulsionarii. 481. Spiritele au vreun rol în fenomenele ce se produc la indivizii cunoscuți sub numele de convulsionarii? Da, una foarte mare, așa cum magnetismul le este prima sursă. Dar, șarlatanismul a exploatat adesea și a exagerat aceste efecte, ceea ce le-a făcut să cadă în ridicol. De ce natură sunt în general spiritele care conlucrează la acest fel de fenomene? Puțin elevate. Credeți că spiritele superioare se amuză de asemenea lucruri? 482. Cum se poate dezvolta în mod subit la o întreagă populație starea anormală a convulsionarilor și a celor în criză? Efect simpatic. Dispozițiile morale se transmit foarte ușor în anumite cazuri. Nu sunteți atât de străini de efectele magnetice pentru a nu înțelege aceasta, precum și participarea pe care anumite spirite trebuie să o aibă prin simpatie față de cei care le provoacă. Printre facultățile bizare ce se pot remarca la convulsionari, se recunosc fără greutate cele din care somnambulismul și magnetismul oferă numeroase exemple. Acestea sunt, printre altele, insensibilitatea fizică, cunoașterea gândului, transmiterea simpatică a durerii etc. Nu se poate pune deci la îndoială că acești oameni nu sunt într-un fel de somnambulism treaz, provocat de influența exercitată de unii asupra altora. Ei sunt în același timp magnetizatori și magnetizați. 483. Care este cauza insensibilității fizice ce se remarcă fie la anumiți convulsionari, fie la indivizii supuși celor mai atroce torturilor? La unii este un efect în exclusivitate magnetic ce acționează asupra sistemului nervos în același mod ca anumite substanțe. La alții, exaltarea gândirii slăbește sensibilitatea deoarece viața pare să se fi retras din corp pentru a se duce în spirit. Nu știi că atunci când spiritul este preocupat foarte mult de un lucru, corpul nu simte, nu vede și nu aude nimic? Exaltarea fanatică și entuziasmul oferă adesea, în suplicii, exemplul unui calm și al unui sânge rece, care nu ar ști să domine o durere ascuțită, dacă nu s-ar admite că sensibilitatea este neutralizată printr-un fel de efect anestezic. Se știe că în focul luptei nu se percepe adesea o rană gravă, în timp ce, în circumstanțe obișnuite, o zgârietură te face să tresari. De vreme ce aceste fenomene depind de o cauză fizică și de acțiunea anumitor spirite, se poate pune întrebarea cum au putut fi ele făcute să depindă de o autoritate ce le face să înceteze în anumite cazuri. Raționamentul este foarte simplu. Acțiunea spiritelor nu este aici decât secundară. Ele nu fac decât să profite de o dispoziție naturală. Autoritatea nu a suprimat această dispoziție, ci cauza care o întreține și o exaltă. Din activă, ea a făcut-o latentă și a avut dreptate să acționeze astfel, deoarece ar fi rezultat un abuz. Se știe de altfel că această intervenție este neputincioasă atunci când acțiunea spiritelor este directă și spontană. 5. Afecțiunea spiritelor pentru anumite persoane. 484. Spiritele manifestă oare preferințe pentru anumite persoane? Spiritele bune simpatizează cu oamenii de bine sau susceptibili de a se îmbunătăți. Spiritele inferioare cu oamenii vicioși sau care pot deveni. De aici atașamentul lor, urmat de similitudinea senzațiilor. 485. Afecțiunea spiritelor pentru anumite persoane este în exclusivitate morală? Afecțiunea adevărată nu are nimic carnal, dar când un spirit se atașează de o persoană nu o face întotdeauna prin afecțiune,
căci în ea poate fi amestecată și o amintire a pasiunilor umane. 486. Se interesează spiritele de necazurile sau de prosperitatea noastră? Cele ce ne vor binele se mâhnesc pentru relele suportate de noi în timpul vieții? Spiritele bune fac atât bine pe cât e posibil și sunt fericite de toate bucuriile voastre. Se întristează de relele voastre, atunci când nu le suportați cu resemnare, deoarece aceste rele sunt fără rezultat pentru voi, căci voi sunteți precum bolnavul care respinge băutura amară ce trebuie să-l vindece. 487. Pentru ce fel de rău se întristează spiritele cel mai mult pentru noi? Pentru răul fizic sau pentru cel moral? Pentru egoismul și insensibilitatea inimii voastre. De aici derivă totul. Ele își râd de toate aceste rele imaginare care dau naștere orgoliului și ambiției. Se bucură de cele care au ca efect scurtarea perioadei voastre de încercare. Spiritele, știind că viața corporală nu este decât tranzitorie și că frământările ce o însoțesc nu sunt decât mijloacele de a ajunge la o stare mai bună, se întristează mai mult pentru noi datorită cauzelor morale ce ne îndepărtează de aceasta decât datorită relelor fizice care sunt trecătoare. Spiritele au puțină grijă de necazurile ce nu afectează decât ideile noastre mondene, așa cum noi înșine facem cu supărările puerile din copilărie. Spiritul, văzând mâhnirile vieții un mijloc de avansare pentru noi, le consideră ca pe niște crize momentane ce trebuie să salveze bolnavul. El compătimește suferințele noastre așa cum noi compătimim pe cele ale unui prieten, dar văzând lucrurile dintr-un punct de vedere mai just, le apreciază altfel decât noi, și în timp ce spiritele bune ne descoperă curajul în interesul viitorului nostru, altele ne incită la disperare pentru a ni-l compromite. 488. Părinții și prietenii noștri care au trecut în cealaltă viață au pentru noi mai multă simpatie decât spiritele ce ne sunt străine? Fără îndoială, și adesea ei vă protejează ca spirite, după cât le stă în puteri. Sunt ei sensibili la dragostea ce le o păstrăm? Foarte sensibili. Ei îi uită pe cei care îi dau uitării. 6. Îngeri păzitorii, spirite protectoare, familiale sau simpatice. 489. Există spirite care se atașează de un individ în mod deosebit pentru a-l proteja? Da, fratele spiritual, ceea ce voi numiți spiritul sau geniul bun. 490. Ce trebuie să se înțeleagă prin înger păzitor? Spiritul protector de un ordin elevat. 491. Care este misiunea spiritului protector? Aceea a unui părinte fată de copiii săi, de a-și conduce protejatul pe drumul cel bun, de a-l ajuta prin sfaturile sale, de a-l consola în durerile sale, de a-i susține curajul în încercările vieții. 492. Este spiritul protector atașat de individ încă de la nașterea sa? De la naștere până la moarte, și adesea îl urmează după moarte în viața spiritistă, și chiar mai multe existențe corporale, căci aceste existențe sunt doar etape foarte scurte în raport cu viața spiritului. 493. Misiunea spiritului protector este voluntară sau obligatorie? Spiritul este obligat să vegheze asupra voastră deoarece a acceptat această sarcină, însă lui îi aparține alegerea ființelor care îi sunt simpatice. Pentru unele spirite este o plăcere, pentru altele o sarcină sau o datorie. Atașându-se de o persoană, spiritul renunță să protejeze alți indivizi? Nu, dar o face mai puțin exclusiv. 494. Este spiritul protector total atașat ființei încredințate spre pază? Se întâmplă adesea că anumite spirite își părăsesc starea pentru a îndeplini diferite misiuni, însă atunci se face schimbul. 495. Spiritul protector își abandonează câteodată protejatul când acesta este refractar la sfaturile sale? Se îndepărtează atunci când vede că sfaturile sale sunt inutile și când voința protejatului de a se supune influenței spiritelor inferioare este mai puternică. Dar nu îl abandonează în totalitate și întotdeauna este gata să-l asculte. Omul este deci cel ce închide urechile. Spiritul revine de îndată ce este chemat. Există o doctrină ce ar trebui să-i convertească și pe cei mai increduri prin farmecul și bâlândețea ei, cea a îngerilor păzitorii. Să gândești că ai întotdeauna aproape de tine ființe care sunt superioare, care sunt întotdeauna acolo pentru a te sfătui, a te susține, pentru a te ajuta să urci muntele aspru al binelui, care sunt prieteni mai siguri și mai devotați decât cele mai strânse legături ce se pot stabili pe acest pământ. Nu este aceasta o idee foarte consolatoare? Aceste ființe sunt acolo din voința lui Dumnezeu. El este cel ce le-a așezat aproape de voi. Ele sunt acolo din dragoste față de El și ele îndeplinesc foarte aproape de voi o frumoasă, dar grea misiune. Da, în orice loc v-ați afla, El va fi cu voi. Închisorile, spitalele, locurile de DSFRU, singurătatea,
Nimic nu vă separă de acest prieten pe care nu-l puteți vedea, dar de la care sufletul vostru simte cele mai plăcute impulsuri și înțelege sfaturile înțelepte. Cum de nu cunoașteți mai bine acest adevăr? Acest prieten vă va ajuta în momentele de criză, vă va salva de spiritele rele. Dar în marea zi, acest înger de bine vă va grăi. Nu ți-am spus acest lucru și tu nu l-ai făcut? Nu ți-am arătat prăpastia și tu te-ai grăbit spre ea? Nu te-am făcut să auzi înconștiința ta glasul adevărului și tu nu ai urmat decât sfaturile minciunii? Ah! Întrebați pe îngerii voștri păzitorii, stabiliți între ei și voi această tandră intimitate ce domnește între cei mai buni prieteni. Nu vă gândiți să le ascundeți nimic, căci ei sunt ochiul lui Dumnezeu și nu-i puteți înșela. Reflectați la viitor, căutați să avansați în această viață și încercările vă vor fi mai scurte, existențele voastre mai fericite. Haideți, oameni, curaj! Alungați departe de voi, odată pentru totdeauna, prejudecățile și intențiile ascunse. Intrați pe noua cale ce se deschide în fața voastră. Înaintați! Înaintați! Aveți călăuze, urmați-le. Țelul nu vă poate scăpa, căci acest țel este Dumnezeu însuși. Celor ce vor gândi că este imposibil unor spirite cu adevărat elevate să se supună unei sarcini atât de laborioase și de fiecare clipă, le vom spune că vom influența sufletele voastre chiar dacă ar fi împrăștiate în milioane de locuri. Pentru noi spațiul nu înseamnă nimic și trăim cu totul într-o altă lume. Spiritele noastre păstrează legătura cu al vostru. Ne bucurăm de calități la care voi nici nu gândiți, dar fiți siguri că Dumnezeu nu ne-a impus o sarcină mai presus de forțele noastre și că El nu v-a abandonat pe pământ fără prieteni și fără susținători. Fiecare înger păzitor are protejatul său asupra căruia veghează, așa cum un tată veghează asupra copilului său și este fericit când îl vede pe drumul cel bun. El se întristează atunci când sfaturile sale nu sunt luate în seamă. Nu vă temeți că ne obosiți cu întrebările voastre. Din contră, fiți întotdeauna în legătură cu noi. Veți fi mai puternici și mai fericiți. În asta constă aceste comunicări ale fiecărui om cu spiritul său familiar care îi fac pe toți oamenii mediuni. Mediuni ignorați astăzi, dar care se vor manifesta mai târziu și se vor revărsa ca un ocean fără margini pentru a respinge incredulitatea și ignoranța. Oameni instruiți, instruiți și pe alții. Oameni de talent, ridicați pe frații voștri. Nici nu știți ce operă împliniți astfel. Este cea a lui Hristos, cea pe care Dumnezeu v-a impus-o. De ce Dumnezeu v-a dat inteligența și cunoașterea, dacă nu pentru a le împărți cu frații voștri, pentru a-i face să avanseze pe calea binelui și a fericirii eterne? Doctrina cu privire la îngerii păzitorii veghind asupra protejaților lor în ciuda distanței ce separă lumile, nu are în ea nimic surprinzător. Din contră, ea este măreață și sublimă. Nu vedem pe pământ un tată veghindu-și copilul, la orice depărtare s-ar afla, și ajutându-le cu sfaturile sale prin corespondentă? Ce ar fi deci de mirare că spiritele pot conduce pe cei luați sub protecția lor, dintr-o lume în alta, de vreme ce pentru ele distanța care separă lumile este mai mică decât cea care, pe pământ, separă continentele? Nu au ele în plus fluidul universal ce leagă toate lumile făcându-le solidare, vehicul uriaș pentru transmiterea gândurilor, așa cum aerul este pentru noi vehiculul transmisiei sunetului? 496. Spiritul care își abandonează protejatul nemai facându-i bine, îi poate face râu? Spiritele bune nu fac niciodată rău, le lasă să facă pe cele care le iau locul. Atunci voi acuzați soarta de nenorocirile care vă copăleșesc, în timp ce de fapt este doar vina voastră. 497. Spiritul protector își poate lăsa protejatul la discreția unui spirit ce i-ar putea dori răul? Există o unire a spiritelor rele pentru a neutraliza acțiunea celor bune, dar dacă protejatul dorește, se va întoarce cu orice preț la spiritul său bun. Spiritul bun găsește poate bunăvoința de a ajuta în altă parte, va profita de aceasta așteptându-și întoarcerea alături de protejatul său. 498. Când spiritul protector își lasă protejatul să se rătăcească în viață, este o neputință din partea sa să lupte împotriva altor spirite răuvoitoare? Nu datorită neputinței, ci pentru că nu vrea. Protejatul său iese din încercării mai întărit și mai instruit. Spiritul îl asistă cu sfaturile sale prin gândurile bune sugerate, dar care, din păcate, nu sunt întotdeauna ascultate. Ceea ce dă putere spiritelor rele sunt numai orgoliul, slăbiciunea și nepăsarea omului. Puterea lor asupra voastră vine din aceea că voi nu le opuneți rezistență. 499. Este spiritul protector în permanență alături de protejatul său? Nu există vreo circumstanță când, fără a-l abandona, îl pierde din vedere?
Există circumstanțe când prezența spiritului protector lângă protejatul său nu este necesară. 500. Vine un moment când spiritul nu mai are nevoie de un înger păzitor? Da, când a ajuns în starea de a se putea conduce singur, așa cum sosește un moment când școlarul nu mai are nevoie de dascăl, dar nu se întâmplă pe pământul vostru. 501. De ce acțiunea spiritelor asupra existenței noastre este ocultă? Și de ce, atunci când ne protejează, nu o fac într-un mod vizibil? Dacă ați conta pe sprijinul lor, nu ați mai acționa prin voi înșivă și spiritul vostru nu ar progresa. Pentru ca spiritul vostru să poată avansa, el are nevoie de experiență și trebuie adesea să o obțină pe speze proprii. El trebuie să acționeze prin propriile puteri, altfel ar fi ca un copil ce nu este lăsat să meargă singur. Acțiunea spiritelor care vă vor binele este întotdeauna reglată în așa fel încât să vă lase liberul arbitru, căci, dacă nu ați avea responsabilitate, nu ați avansa pe drumul care trebuie să vă conducă la Dumnezeu. Omul, nevăzându-și sprijinul, se bazează pe propriile forțe. Ghidul său, totuși, veghează asupra lui și, din când în când, îl atenționează asupra pericolului. 502. Spiritul protector care reușește să-și îndrume protejatul pe calea cea bună resimte un bine oarecare pentru sine însuși? Este un merit de care se ține cont, fie pentru propriul progres, fie pentru fericirea sa. El e fericit când își vede grijile încununate de succes, triumfă așa cum un învățător triumfă la succesele elevului său. Dacă nu reușește, este el responsabil? Nu, din moment ce a făcut tot ceea ce depindea de el. 503. Spiritul protector care își vede protejatul urmând o cale greșită în ciuda tuturor sfaturile sale, încearcă din acest motiv o grijă? Nu constituie aceasta o cauză de tulburare pentru fericirea sa? El se mâhnește pentru erorile sale și le regretă, dar această durere nu are neliniștile paternității pământene, deoarece el știe că există remediu pentru rău și că ceea ce nu se face astăzi se va face mâine. 504. Putem ști întotdeauna numele spiritului nostru protector sau îngerului păzitor? Cum vreți să știți nume ce nu există pentru voi? Credeți cumva că printre spirite nu există decât cele pe care le cunoașteți? Cum să-l invocăm dacă nu-l cunoaștem? Dați-i orice nume doriți, numele unui spirit superior pentru care aveți simpatie sau venerație. Spiritul vostru protector va veni la acest apel, căci toate spiritele bune sunt frați și se ajută între ele. 505. Spiritele protectoare care primesc nume cunoscute sunt întotdeauna în mod efectiv persoanele care purtau acele nume? Nu, dar sunt spirite ce le sunt simpatice și care vin adesea prin porunca lor. Voi sunteți cei care aveți nevoie de nume, de aceea, ele își iau un nume care vă inspiră încredere. Când nu puteți îndeplini personal o sarcină, oare nu trimiteți pe altcineva care acționează în numele vostru? 506. Atunci când vom trece în viața spirituală, vom recunoaște spiritul nostru protector? Da, căci adesea îl cunoașteți înainte de a fi încarnat. 507. Toate spiritele protectoare aparțin clasei spiritelor superioare? Sunt printre ele și spirite, aparținând clasei de mijloc? Un tată, de exemplu, poate deveni spirit protector pentru copilul său? Poate, dar protecția presupune un anumit nivel de elevație și o putere sau o virtute dată mai mult de Dumnezeu. Tatăl care își protejează copilul poate fi el însuși asistat de un spirit mai elevat. 508. Spiritul care a părăsit pământul în bune condiții îi poate proteja întotdeauna pe cei pe care iubește și care i-au supraviețuit? Puterea lor este mai mult sau mai puțin restrânsă. Poziția în care se află nu le lasă întotdeauna întreaga libertate de a acționa. 509. Oamenii aflați în stare de sălbăticie sau de inferioritate morală au de asemenea spiritele lor protectoare și în acest caz, aceste spirite aparțin unui ordin tot atât de ridicat ca și cel al spiritelor oamenilor foarte avansați? Fiecare om are un spirit ce veghează asupra lui, dar misiunile sunt relative în raport cu obiectul lor. Nu dați unui copil care învață să citească, un profesor de filozofie. Progresul spiritului familiar urmează celui al spiritului protejat. Având voi înșivă un spirit superior ce veghează asupra voastră, puteți la rândul vostru să deveniți protectorul unui spirit care vă este inferior, și progresele pe care îl veți ajuta să le facă vor contribui la avansarea voastră. Dumnezeu nu cere spiritului mai mult decât comportă natura sa și gradul la care a ajuns. 510. Atunci când tatăl care veghează asupra copilului său trebuie să se reîncarneze, mai veghează asupra lui? Este mai greu, dar el roagă, într-un moment de libertate,
ca un spirit simpatic să-l ajute în această misiune. De altfel, spiritele nu acceptă decât misiuni pe care le pot îndeplini până la capăt. Spiritul încarnat, mai ales în lumile unde existența este materială, este foarte subjugat corpului său pentru a putea fi în întregime dăruit, adică pentru a ajuta în persoană. De aceea spiritele care nu sunt îndeajuns de elevate sunt la rândul lor ajutate de spirite ce le sunt superioare, în așa fel încât dacă unul lipsește dintr-o cauză oarecare, este suplinit de către un altul. 511. Alături de spiritul protector, nu este atașat fiecărui individ și un spirit rău, pentru a-l împinge la rele și a-i furniza ocazia de a lupta între bine și rău? Atașat nu este cuvântul potrivit. Este foarte adevărat că spiritele rele caută să deturneze de la calea cea bună ori de câte ori găsesc ocazia, dar când unul dintre ele se atașează de un individ, o face din proprie inițiativă, deoarece speră că va fi ascultat. Atunci are loc o luptă între spiritul bun și cel rău, și învingătorului omul îi cedează întreaga putere asupra sa.